Și v-am regăsit la un live stream. 2 secunde, vreau să testez o chestie înainte să ne apucăm să discutăm. Ia să vedem, merge și ăsta așa. Ia. Perfect. With man disadvantage off the start of this, but a very quick A play. Way faster and honestly I would say way more split up. Oh, mă, ce v-am făcut? Scuzați-mă! Scuzați-mă, gata, gata, că nu mai avem reclame aici, nu mai avem nimic. Scuze. Scuze. Vreți să ne uităm un pic la mouse cum se chinuie cu mongols? Bă, deci, frate, m-am permis, totul e bine, am întârziat un pic, a fost un meci mai așa. Ideea e că mă uitam aici cum se chinuie mouse cu nou line-up, cu Sihi și cu Gimpat. Și având în vedere că Regali începe la și 45, mă gândeam că mai bine să ne uităm aici, nu? Și mai vorbim așa un pic. Văd că Regali și cu OG s-a mutat la 55, cred că e după meciul ăsta, cred că e pe același SLTVB, ia să vedem, e pe SLTVB, da. Deci Regali cu OG o să înceapă după meciul ăsta, deci de-aia probabil. Și așa ne uităm aici și după care prindem și început un pic de la Fnatic Complex, câteva runde. Mulțumesc pentru cafea, bine. Da, Regali e după meciul ăsta și dacă tot e derby am să intrăm un pic aici repede. Vă mulțumesc frumos pentru cistele curvă, sorry că am întârziat. Vă scrisesem pe chat acolo că e posibil să ajung la 5:30, dar na, m-a rupt traficul că am fost mai pe ne titam până pe spre Herăstrău încolo și na, chit că e liber orașul, tot e despre aglomerat, adică na. Ce faceți pe mongol, să-i bateți pe mouse? În ipoteza în care OG o să bată pe Nine azi, deși o să fie super greu, Nine ăștia locul 20 mondial o să fie greu de tot în best of 1, chiar o să fie foarte greu. Mamă, uite pe Hadash, Hastek asta ce-a făcut. Băi Ian, băi, mâncați și gura ta. Deci în ipoteza în care bate OG astăzi, întrebarea mea e pe cine va sluri sau cu cine credeți că ar avea meci mai ușor pentru calificare, Fnatic sau Complexity? Să-i băiatul meu era un G-Shock de la alb. Uite ce maginii băiatul ăla imediat, ești nebun. Navi când va juca, vă arăt imediat programul.
well on extremities. And Vorbesc especially with imediat some programul. support. I think that's the big Lunatic, thing. complexity, But it still ambele. remains true that Mongols A bătut point-ul de pe ce am văzut. A făcut Joey crucială 5-20. And making Mouse's life as difficult as possible. At least finding out where that op is quickly so they can avoid it. Torzi up front. Nice flick, but not the fallback. Maybe if he didn't jump, he could have been hidden in the smoke, but... Fost la Game of Legion, da, anunțat oficial. Navi pe 29. Bă, da, mi se pare good... zi. Good position at the moment, adică au un singur concurs în spate și au foarte puține puncte. Dacă o să joace bine la Cologne, poate să intre top 15 din punctul meu de vedere. O să primească puncte și la Cologne și o să crească 100% în ranking. Dar ideea e să câștige cât mai multe meciuri la Cologne. Eu sper să prindă play-off-ul la Cologne. To be honest, să prindă sferturile la Cologne ar fi ok. Și dacă prind sferturile, având în vedere cât de bine au jucat, ar putea chiar să spere la mai mult, dar o să fie destul de greu. Pe scenă, comunicarea cu alea, nu știu, vedem. Vedem. Sunt deja pe 15, scuze. Păi știți ce scriați, mă, Navi pe 29? Sunteți crazy? Erau pe 29 înainte de luni. Ai văzut ce line-up slab au făcut TSM în jurul lui Inter și Cypher? Bă, nu mi se pare neapărat un line-up slab. Mi se pare un line-up de început. Adică, dacă vă uitați voi, nici OG n-au început cu vreo cine știe ce fiță de line-up. Nici G2 la moment respectiv n-au avut vreo fiță de line-up. Când ai o echipă, când ai organizația asta nouă, e greu să iei din prima niște jucători top. Adică aici ai niște promisiuni în Cypher și MODO, probabil iei niște... Ai luat un Inters care e destul de experimentat, Jax care la fel are experiență și mi se pare că a jucat bine când a fost din la Vitality, nu mi se pare un line-up rău, adică... Shuhei still covering. Jimpat's on the defuse if he doesn't get him off. Mamă, but Shuhei, yeah, look at that. Raise to the eyebrows. He knows. Yeah. He knows. That was close. Surely the trade was imminent. Da, nu știu, mie mi se pare, din ce văd eu așa, mi se pare că... Just needed one sort of headshot over top of the site and then honestly, he was in the money. Overall, getting away was cool, but then he got so far away. Îi văd acolo. Deci TSM-ul ăsta nou îl văd undeva acolo, top 30. Momentan, nu știu. Mai sus de top 30 depinde foarte mult de cum o să evolueze jucătorii, pentru că sunt foarte multe semne de întrebare. Adică cât de bine o să joace MODO, cât de bine o să joace Jax. Înțelegi, sunt multe semne de întrebare. Cypher a fost One Tournament Wonder sau chiar e super bun. Da, să știi, adică la modul... Adică mai bine l-ai Dupri în loc de Jax. O să vedeți că Dupri nu o să mai avea foarte multe șanse și de proiecte foarte bune. Are 30 ceva de ani, deși l-ai luat pe Dupri, lui să joace un an. Înțelegi? Adică o să vedeți că Dupri poate să mai joace maxim un an la proiectul ăsta decentă, după care o să fie pe stilul tău probabil, dacă se joacă la tier 2 sau se retrage. Nu degeaba l-au aruncat Vitality, adică... Și nu degeaba nu l-au vrut alte echipe. Oh my goodness, let him work. And 9-10's been good. Yeah. 9-10's been fast. Torzi posted on Techno. Not a single kill back here. Păi da, dar Jax n-are pretențiile lui Dupri. Jax n-are pretențiile lui Dupri. Jax probabil vine pe un salariu pe care Dupri n-ar juca counter în momentul de față, având în vedere banii pe care are. Înțelegi? Și diferența dintre ei în momentul de față nu cred că e atât de mare, sincer. Adică Jax chiar e un jucător bun. S-a jucat finala Blast Premier, nu se joacă finala Blast Premier acum. Blast Fall, la concursul la care s-au calificat Navi, e abia în noiembrie, mi se pare. Păi așa e, adică Dupri probabil ar fi avut oferte și poate are în cap niște proiecte sau ceva, dar ideea e că trebuie să fie tier 1, pentru că altfel nu se... Adică ce credeți că se joacă Dupri de la 30.000 cât o fi avut pe la Vitality? Se duce el să joace pe 5.000 la tier 2? Dai seama că nu e motivat să facă chestia asta, e un downside enorm și nu știu dacă o să merită, adică cred că el așteaptă un shuffle probabil post CS2, să găsească o echipă de tier 1, asta găsească, dacă nu, sal. Plus că Dupri nu prea a mai fost așa carry, gen star player nu mi se pare că face neapărat față în punctul ăsta de vedere, adică totuși sunt puțini jucători care la 30 de ani ar putea să fie star playeri, dacă sunt prea, dacă există vreo unul. Și atunci, na, mamă, bună. And there's still another gap on the left side of this. Poate nici nu vrea să fie coach, mă, n-ai să știi. Poate nu are valență de coach sau de IGL, știi? Că asta e, că nici nu știu că el la vârsta asta cred că ar trebui să facă tranziția spre IGL, dar nu știu dacă își dorește să facă asta. Adică nu pare genul.
Go ahead. Am joacă la IEM Cologne. Ăsta este IEM Cologne play-in. Aici o să vă explic imediat formatul ăsta, să termine meciul ăsta și dau alt tab și vă... Cadian, da, nu e neapărat star player acolo, dar da, e unul dintre jucători buni. Shock s-a retras, parcă nu se mai juca nici Shock, nu știu dacă nu s-a retras de la oficial, parcă. Deci din avea la Vitality destul de mult pentru un player atât de vechi, păi e vorbim de cel mai titrat jucător din istoria jocului. E jucătorul cu cele mai multe major-uri, Vrei. Din cele mai multe major-uri și cred că e singurul jucător care n-a ratat niciun major, dacă nu a ratat un singur major. There's the opening. Oh, that's huge. Cost frozen a lot of health. Two in heaven. Molotov coming down. Vecino's in the back of the site. It's Azteca. He'll clear the bomb. Mamă, ce rupe Azteca asta, bravo, ta. Just can't get any further. Torzi takes one with him, but Mongols hold on. Well handled. You know, individual responsibility was at max. Da, nu, parcă n-a ratat niciunul, așa mi-aduc aminte. De-aia zic, adică gândiți-vă ce pretenții uriașe are Dupri acum. E greu să-l ia vreo echipă de asta mai așa mai... Mă rămas să ai for echipă. Păi, e în proiectul nou de la TSM, aparent. Au început să joace practic și mă gândesc că o să fie anunțurile pretty soon. Tot e oricum o chestie super unexpected, adică dacă ar fi să votezi 100%, 96% dintre voi nu v-ați știa niciodată să se întâmple chestia asta. Mi se pare un pas înainte pentru MODO. Sper să se ridice la nivelul așteptărilor, pentru că probabil o să fie așteptări pe line-up ăsta din partea organizației. Adică probabil nu să... Cred că targetul lor o să fie să intre top 20. Având în vedere că, na, au vreo 2 jucători de la tier 1, un jucător bun de la major. Trying to go into garage though, flash off the mark, Blitz comfortable back in these boxes. 5v3. Acum nu știu dacă se mai fac schimbări sau se mai fac teste în punctul ăsta, dar na. At IEM Cologne. Mi se pare să de față de CSGO? Bă, mi se pare un joc bun, dar eu vreau să văd cum o să fie jocul pe serverele pe care o să le bage Faceit. Asta mă interesează pe mine, adică în punctul ăsta jocul e marfă. E evident că nu e movementul ăla de 128 grade, pentru că sub grade-ul ăla e un 64 îmbunătățit, nu e neapărat un 128. O să existe servere mai bune la competiții și pe Faceit, bineînțeles, și aștept să văd acolo cum o să fie, pentru că o să fie diferit și recul, o să fie diferit multe chestii, o să fie diferite multe chestii. Adică vei arată câți bani a făcut un jucător, dar partea e că banii aia sunt luați doar din salariul sau nu se pune salariul acolo, salariile sunt private. Salariile, chestiile pe care le vedeți pe Wikipedia, banii pe care au câștigat ei sunt e price-ul. N-are cum să se calculeze, nu e ca și cum ai spune că adică nu se face ca la fotbal, unde mare parte salariile sunt publice sau chestia sau se licuiesc, nu. Alea-s doar din premii. Double OT set to begin and the Double Mongols OT. will continue what has looked like a very strong TT side 128 la Faceit, așa zic că va fi. N-am N-am nicio confirmare oficială, dar așa zic că va fi. You know, Mongols came with a lead in regulation. Unde a venit zvonul despre MODO din vreo 2-3 părți. Eu zic că e un zvon puternic. Valden e și lop, nu? Poate second. Poate secondary ar putea, cred, dar ar putea și Jack să fie secondary, nu cred că o să fie problemă. Nu prea am văzut, foarte rar, e meta-ul destul de established cu un singur polar acum. Adică sunt foarte puține momentele când vedem două sniperi, foarte puține, pentru că a evoluat foarte mult modul în care e după perete la oricum, ca idee. A evoluat foarte mult modul în care se joacă, iar echipele au nevoie să fie foarte mobile în punctul ăsta în care e meta-ul și atunci e greu cu două snipere să faci retake. Adică ați văzut și voi ce probleme au avut, de exemplu, Heroic și-au luat două snipere versus Navi și au trecut la B și i-au prins două snipere la retake, i-au omorât pe toți. Nu e oficial la TSM anunțul dacă apare și pe HLTV? Nu. Nu. Când apare pe HLTV, apare cu oficial. Media, TSM, complete roster with Valve în MODO, dar nu s-a anunțat nimic oficial. Ia uite, the duo joins previously reported signing of Inters, ce e reportajul ăsta. Should the reports be confirmed, TSM's new lineup will be the following. Should the reports be confirmed, este efectiv ultima propoziție din articol. Bă, dar îți ia 3 secunde să vezi dacă e oficial sau nu o chestie, adică legit, mi se pare că mulți dintre voi dacă vedeți o chestie, dacă eu pun acum, bine, oricum trăim în epoca în care dacă eu fac un TikTok acum în care zic că a jurat Cristiano Ronaldo sau a jurat Messi, toată lumea crede chestia asta, știi, sau adică foarte puțin verifică sursa sau chestii de-astea. Puneți o grare că faci de-aia lungă, da, imediat se pune, ia aici pe birou. Salut, te pup. Dacă se Balcanic când vine, o să fie doar pentru români în următorul concurs. Dar
damn it! Oh my god. USPs end up giving away 2 frags. Bomb will clear him. Torzy. Still sick. O să fie undeva în a doua parte a lui octombrie-noiembrie, o să fie și o să fie doar pentru români. Să vedem. Ar trebui să fie cu price-ul de 10.000, sper eu. Sper eu să reușesc să fac chiar cu 10.000, să vedem. Să simpatic gălău, uite ce liber joacă Torzy. Probabil n-ai un sistem mai liber, că e și echipă mai nouă, e greu să ai un sistem strict. Să zic, nu e vreun micromanager de ăsta, nu mi s-a părut că a fost la Gamer Legion, adică aveau niște chestii, dar nu mi s-a părut că e neapărat cea micromanaging. Navi pe 15 pentru echipă de 2 săptămâni. Bă frate, faptul că e pe 15 e gen the least important thing, având în vedere că ei joacă constant la tier 1, e mereu o să fie top 16. Adică e greu să ieși din top 16 la tier 1 dacă joci cât de cât ok și câștigi 1-2 meciuri. Nu asta e, că și Astralii sunt top 15, dar n-am fost niciodată mulțumitor. Scopul lor e să fie echipă top 5, clar, în următoarele luni. Dar e vorba de nivelul pe care l-au Navi și faptul că au jucat foarte bine, l-au luat harta la Heroic, locul 1 mondial, au bătut pe G2 top 5 mondial, au bătut 2-0, adică astea sunt chestii importante, nu că sunt pe 15. Că putea să fie și pe... Ei oricum au foarte puține puncte pentru că n-au participat la multe concursuri, adică... Deci e ok. Dacă o să joace bine la Cologne, ar putea chiar să urce mai sus, pentru că o să piardă multe echipe formă, o să primească ei puncte pentru formă și puncte pentru achievementurile pe care le-au reușit. Eu sper să prindă play-off-ul la Cologne, mi-aș dori tot sufletul să prindă play-off-ul. Deci nu te uiți la live pe Twitch că e mai calitativ? Bro, am transmisiune separată, am player separat, crede-mă, e gen talent ce se vede aici, îți garantez că e bitrate-ul mai bun decât e pe Twitch. Mie mi se vede lacrimă. Gen, îți garantez că dacă mă uit pe Twitch nu se vede la fel de bine. Da, Navi chiar are invite la orice concurs de tier 1. Faptul că sunt pe locul 15 gen means nothing, adică oamenii au câștigat 2 best of 3-uri. Canada call. Okay. You know the twist Canada call from the last Over the top, yep. Yeah. Yeah, it actually just used to be, well, it's definitely Rops is the best at it, but de ce doar pentru român la Balkan League? Păi nu o să mai fie Balkan League. Nu o să mai fie Balkan League. Balcanul mi se pare foarte jos în punctul ăsta. Mi se pare că nu mai are echipe la care, adică dacă mă întreb acum echipe din Balcan, o să stați să vă gândiți ce echipe, adică nu mai e perioada aia în care erau atâtea dueluri între echipele din Balcan și așa, adică dacă aș face ceva european, dar având în vedere că e la început CS2 și nu știi cine cum o să joace, că o să fie concurs pe CS2, just to be sure, prefer să fac românesc și vedem cum se dezvoltă treaba și cum răspunde scena la concursurile românești. Momentan. Adică dacă gen o să fac un concurs 2 în România de CS2 și mi se pare că lumea nu e receptivă și nu crește nivelul și așa, o să invit iar echipe din afară, dar obiectiv vorbind, mi se pare că au ieșit mulți jucători din perioada JAXYYYTV și celelalte concursuri. Torzy can't clear him, but he has to. Oh, he's smoked out. He can plant the bomb. He can at least try. 9-10 could rush this, but he can't stop the plant. And now Torzy off up, denied. As 9-10 gets in through the double doors and gives Mongols at least one to work with. Yeah, to read the peak perfectly. Could have been either side, but păi scena, ideea e că acum se zice scena într-o este foarte bună pentru că au fost jucătorii care s-au creat în perioada aia. Rel 2, Rel 3, au fost vreo 4 concursuri JAXY League, au fost niște superbeturi, s-au mai făcut niște roleplay-uri de-astea cu calificare la Blast, s-au mai făcut niște Asus ROG-uri, niște Kaufland-uri, niște KFC Arena-uri, adică au fost foarte multe concursuri care au creat o bază de jucători, care acum vedeți că de bine de rău cam toți sunt pe la echipă internațională pe acolo. Din spate cine vine? Asta e problema acum. Cine vine din spate la noi? Nu prea vine nimeni din spate. Bă, ce, dar băgați și voi un like, să faceți 1000 de like-uri. Hai, 1800 de băieți, haide, vă rog eu, dă-mi suflet. Greu de crezut că Navi iese din grupe, las frate, că nu s-a așteptat nimeni să le ia harta la Heroi, se bate pe G2. Se joacă pe server, poate să întâmple orice. Asta încă o să fie un concurs în care să dezvolte chestii, o să vadă teste. Gândiți-vă că au calificat acum 3 zile. Cât credeți că ar putea să îmbunătățească în 5 zile de prac, mai ales că se joacă non-stop, adică e chill momentan. Poate să fie și un concurs mai rău ăsta pentru Navi, n-ar fi exclus. Să vedem, eu sper să avem români cât mai sus. Sunt câțiva băieți care vin din spate, o să vedem la următoarele competiții ce player gen o să fie bun, cine o să remarce, cine o să, adică...
Dar trebuie să fie mulți băieți care vin din spate să fie serioși, că a fost o generație de jucători care s-a dezvoltat atunci la rel, dar după restul se pare că n-au experiență de competiție, adică au experiență sau joacă bine pe face și atunci e o diferență totală între ce joacă pe face și la zi la competiție. Torzy go kill, working out beautifully. He's doing everything by himself outside. Nu ar avea unde să joace, adică are acum 40 cu 21, n-a rugurat târgul Torzy în ultimul timp. E un sniper bun și mouse se bazează pe el. Uite, Fnatic Complex deja a început. E un sniper bun, mai ales că îi rupe pe copiii ăștia, pe mongolezi ăștia, dar ratingul lui în ultimele 3 luni, în 23 de hărți, este 0.98, ceea ce înseamnă pârnaie pentru un sniper. Nici măcar nu fac catering. 0.98 e geale. Adică gândiți-vă că pe Pixelul l-a dat afară de la Sprout, avea 1.10 când l-au dat afară, ca idee. Gen 0.98 e below average, e jale pentru sniper. Gen dacă ai un sniper 0.98, te gândești să-l schimbi, dar na, probabil au în vedere schimbările pe care le-au făcut sau de să-l păstreze pe Torzy și pare că sistemul ăsta funcționează lucrurile. Vine pedala din spate, hai că vine pedala, i-am dat cuțitul la giveaway și l-a vândut, e nebun și până s-a mai știat. Vine sigur pedala din spate. Dar n-a vist sunt acum la Colomne, da, dar la următorul concurs, la următoarea fază, să vă explic după ce termină meciul. What a pleasure it is to watch the start of his season in the flow state of CS. Bomb will be planted. Există un play-in acum unde sunt vreo 16 echipe și din astea 16 se califică vreo 8, cred. Și astea 8 se joacă cu alte 8 echipe care sunt mai grave. Cum ar fi Navi, B2, Cloud9. Finished by Torzy. 50 frags! Double OT and 50 kills to his name. He laughs them off as Mongols are the victims of a mouse op masterclass. Bun, deci, 2 secunde schimb camera ca să schimbăm. Dați un pic, vreau să vă arăt prima dată înainte să ne mutăm, vreau să vă explic gen formatul, că foarte multă lume să înțeleagă și pot să... Da, mă, deci 50 de fraguri Torzy, iar pe copiii ăștia, pe mongolezi ăștia din Kyrgyzstan, dar ce încerc eu să vă zic e că Torzy ăsta, de ziceți unde l-ați vedea jucând pe Torzy, în ultima perioadă a avut niște meciuri de-astea, gen n-a existat pe hartă versus heroic, dar mă rog, aici a jucat pro și echipa. Adică uite, ratingul lui este 0.98 în 200 de Hz, care e foarte slab pentru sniper. Nu este la nivelul lui, pentru că overall are multe evenimente bune Torzy. Dar ultimele evenimente sunt la Major a făcut 0.86, iar la Dallas sunt, deși au luat locul 2, în 14 Hz a avut 0.94, care din nou pentru sniper nu e bine. Nu e suficient de bun. Astea sunt, cred că și vreo 2 Hz de la Elite au mai intrat în statisticile lui pentru... Dar uite, acum la ăștia i-a spart a avut 1.67 pe mongols ăștia. Da, bun, acum hai să vă explic sistemul. Deci, sistemul în felul următor sunt așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 echipe, dintre care se califică 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Da, se califică 8 echipe. E un double bracket scurt, adică dacă OG bat acum, mă rog, o să înceapă într-un spre v-am zis meciul. Dacă OG bat acum și câștigă și meciul următor se califică, dacă pierde acum cu 9, o să joace cu câștigătoarea dintre Fnatic sau Complex. De-aia o să ne uităm noi un pic acum la meciul ăsta până începe meciul lui OG, da, la Fnatic Complex ne uităm imediat. Da? Și dacă îi bat de aici, după nu știu care cu cine o să pice de pe aici, dar o să vedem noi overall. 1.67 cam puțin pentru 50 de kg, probabil au fost și multe exit fraguri. Stai că vă zic imediat dacă a fost atât de impactful pe cât... Ba, a avut impact, 1.78. Dar... probabil au fost și... na, 1.67... na, 1.67 poți să faci cu mai puține fraguri. Adre 100, castul cel mai mare, și ca bine, na, overall, adică... Dacă gândiți-vă că Gimpat a făcut cu 1.07, cu 21, cu 27, adică... Cred că a avut impact poate destul de mare și copilul ăsta. Ba nu, de fapt, actually 1.08, dar... Cred că a fost meciul foarte, foarte lung. A avut cel mai mare impact de pe server, uite. Dar, na, cu cât joci mai mult, cu atât scade ratingul, e greu. Adică ratingul mare îl faci dacă e bază rău de tot pe aia. Că dacă cât trece așa, se calculează diferit. Se împarte la mai multe runde și scade. Yeah, no, absolutely. But that's something I'm willing to entertain. Fnatic seeking a return to glory, and Dexter is going to be bringing a new flavor to this roster. I think there is always going to be somewhat of a discussion about the honeymoon effect.
Eu mă întrebam de ce nu mai e nici live cu pedală. Păi a fost oricum live-ul atâta și ne-am mai jucat odată cu el Counter atât. Când a intrat el și a scris pe chat, dar după nu s-a mai jucat Counter, că și-a vândut skin-ul ăla pe care l-am dat, i-am dat cu skin-ul ăla și ăla nu știu ce concurs, ce joc de ăsta cu mașini și nu s-a mai jucat Counter, nu știu ce s-a întâmplat cu el, nu am nicio idee. Essentially, this is where if you say that the teams who are in Blast Fall groups have finished their honeymoon, well, some of the other teams are only starting. So Dexter we'll și Afro. coincides. The Liege flash forward, beautiful work. Grim setting up a Liege for an absolute easy one right there. Mezi down. 4-on-4 as we head towards A with 35 left. There's pace on this. Yeah, you can see that the time is starting to run away from Fnatic here, and you can dump that util. Halzak's going to be feeling very good about his chances. Long wrap held. It's going to be Floppy's responsibility. Roy spotted him out. And being pushed, Halzak, oh, he goes ahead of the curve. And despite the flash, Roy bests him. That's gotten him into the side. That feels like a fumble. Yeah, there was only, what, 20 seconds left when that fight started. I understand the idea of wanting to try and make a move. It's a really audacious type of fight. Like, Halzak puts himself in the open to Boys, ne uităm la meciul ăsta 10 minute. Că după începe OG cu 9, da? Înțeleg ce a fost în capul ăsta de la Fnatic, să începe regale pentru Poison. Bă, frate, când a luat pe regale atunci la Fnatic, nu juca atât de bine. Era, dar nu neapărat că era vina lui că nu juca bine sau așa. Era proastă echipa cumva, erau super toxici toți. Era super multă presiune să se califice la major, echipa era gen nou formată, n-aveau chestii și așa, adică nu mergea treaba. Nu mergea treaba deloc și Poison ăla chiar era văzut bine atunci, adică, da, și-a și jucat, adică gândiți-vă că au jucat, o să vă arăt că gen a jucat regale atunci și n-a jucat bine primele meciuri la Fnatic și a venit Poison și a făcut vreo, nu știu, 2 hărți, 30 de fraguri, 40 de fraguri, căra, știi? Și îți dai seama că a fost no-brainer să-l ia pe ăla atunci, dar după a jucat prost, l-a aruncat imediat pe Poison și regale, uite. Ușor, ușor cu grind au ajuns la OG și eu zic că o să stea ceva aici la echipa asta. O să se dezvolte aici o perioadă, zic eu, un an minim cred că o să stea la OG din punctul meu de vedere. Mai ales că e evident star player-ul echipei. Problema mea cu echipa asta OG acum e că în afară de regalii și Ficu, nu știu, restul nu sunt așa star player, adică sunt mulți role player, nu știu, mai trebuie niște trăgați așa, dar nu prea au avut opțiuni pe market, că am înțeles că ar fi vrut să le ia și pe Boros, dar nu dai cu cu Arabi, ești nebun pe bani. Regali va juca azi, imediat acum joacă Regali, în 10 minute. Imediat, în 10 minute începe. Bă, dați și voi like-uri, sunteți gogoșiari, avem 900 roște. Bă, închid live-ul, bag pe știi, fac ecranul negru. Floppy in that pit, gonna need some assistance soon. Roy's overlooked it. Great find from Floppy. Not even considering it. Bianca, Just chilling. Da, low-key, eu zic că shuffle-ul ăsta mare care a fost după major acum o să fie și mai mare după primul major de CS2. Dar eu cred că toată lumea o să facă multe schimbări după primul major de CS2. Deci majorul următor care se face în Copenhaga, ăla făcut de PGL, ăla va avea cele mai mari shuffle-uri din, cred că din istoria. Acolo o să fie gen, că toată lumea să vadă cam care e nivelul jucătorilor în CS2. Și acolo să plece shuffle-urile alea puternice. Și acolo să se creeze jucători noi, pentru că probabil o să vină multe echipe din Open care o să vină cu niște meta-uri de-astea, na, o să vedem. Că se schimbă mult rău de tot cu smoke-urile la noi, se schimbă mult. Well, this is it. So you bring Keita on the mic right now, you decide, do we have a strat or a round that we can do where we can get 3 AKs/Galils? Ai văzut al doilea major unde este ținut, dar v-am zis de vreo 3 luni că eu știu chestia asta. Da, știu că se țin acolo. And then Dexter and Mezi combine to something a little bit lighter behind it, or do we want to just take a partial investment, level all of our cash out to about știam, dar nu, având că acum informația semi-publică, putem discuta despre chestia asta. Da, e interesant că se duce în zona aia, mai ales că acolo am înțeles că în zona aia, în China e popular o mizerie de joc care seamănă cu CSGO, gen. Și atunci, da, ar fi marfă să fie popularizat jocul acolo, știi, să fie, na, că e un superior față de... S-a vorbit despre modul? Bă, da, am discutat că mi se pare o oportunitate foarte bună pentru el, foarte bună, adică unexpected, m-a surprins tare când am auzit prima dată despre chestia asta, dar modul mi se pare că a jucat bine, mi se pare un jucător super hard working și așa, și eu cred că o să evolueze foarte mult la echipa asta și îmi doresc să evolueze și că, pentru că overall are mulți jucători experimentați de la care să învețe. Acum să vedem cum e atitudinea în proiect, care e răbdarea,
Look at this. They're just trying to do so much tactical damage with these HEs. And successfully, Afro cut down to half Da, HP. mi se pare așa incredibil că uite câți jucători a dat. Deci doar în off-season-ul ăsta, Nexus 2 jucători la TSM și la Movistar Riders. Locul 23 mondial și TSM care nu vom vedea pe ce loc va fi. Că mi se pare așa un pic. And Grim now, I think he might have been spotted out. Yeah, Afro knows. Ce nu înțeleg de ce acum, adică, mă rog, au fost constant top 50, top 60, au jucat o grămadă de hărți pe hălătăvâna, e evident că există o bază în spatele acestei alegeri, dar... Bă, chat, nici nu știu, sincer. Nici nu știu cine mi-aș dori să bată, mă credeți? Mi se pare că ambele echipe sunt la cam la același nivel aici. Adică gen, dacă ar juca OG versus ambele echipe, mi s-ar prea open match-uri, oricare rezultat. Acum top 3 români sunt IEM, Lau și Regali. Nu, IEM, Regali și Volt. Aș merge până mai departe să zic că exact în ordinea asta, IEM, Regali și Volt, dar... nu știu exact, adică Volt a jucat super bine la ITB, dar mi s-a părut un pic norocos oarecum ce au făcut acolo, poate, dar să vedem acum cum joace la Gamer Legend. Sper toți să joace bine Volt la Gamer Legend, chiar mi-aș dori. Mai aici ai tu de un traseu puternic ăsta cu modul radar, pe ce nu e suficient de puternic ăsta? Sau sunteți voi prea tineri și n-ați scris TSM-ul, să știți de emblematic e organizația asta. Dar o mai încet un pic? Uite, am dat un pic mai încet asta, să mă vadă bă, la Gamer Legend, da, e oficial. Pe canalul bătrânului anime să înveți unul cu boys. Bă, BTN, din punctul de vedere, nu să ajungă la vreo echipă de tier 2 sau tier 1, nu cred că o să plece de la Nexus. Dar, ca și coach, odată ce va merge coach, sincer l-aș vedea coach la o echipă de asta mai bună. Adică l-aș vedea coach la o echipă top 30, top 20. Pentru că poate nu realizați, dar ok, are clar și echipa Nexus meritele ei sau așa, dar mostly cele mai mari merite pentru toți jucătorii ăștia creați. Pentru toți jucătorii, singurul pe care pot să zic că nu l-a creat BTN este Regali, dar și el s-a dezvoltat oarecum în scena locală, nu știu cât de mult a fost impactat sau așa, dar restul toți au fost creați de BTN, frate, adică el a creat toți jucătorii, indiferent că vă place, că vă place de el sau că nu vă place de el, ăsta e adevărul. S-a întors el, păi, pana mea, mai bine la Nexus top 50 mondial decât să, sau top 60 mondial decât să te duci la un proiect care nu știi cum o să funcționeze. Problema e că nu se știe care e fifth-ul la ei, dar văd că deja au jucat 2 meciuri cu Ersin, s-ar putea să rămână Ersin, mă gândesc în echipă. E MODO la Unix Adames? Da, și bine, Adames, aș merge la MODO la Unix, Blitz, Sound, oarecum nu, că Sound n-a jucat atât de mult, dar și pe Blitz l-aș trece acolo. Right, he's done that twice. Did it with the Mac 10 last round. Did the half volley again. He went with the same extinguisher. Și mă rog, pe lângă astea și mie mi-a impactat foarte mult cariera, adică indiferent că am fost și o perioadă de gălăși și așa, gen învățam și el mai învăța chestii de la mine, că mai mă uitam eu la niște meciuri și mai veneam cu chestii, dar bazele și așa le-am de la el, adică de la el, de la Snap la începutul jocului, adică na, contează super mult să ai un jucător ăsta care a prins un joc în spate, pentru că îți transmite niște baze. Gândiți-vă că jucătorul nu o să fie la CS2 care nu o să aibă idee de bazele CSGO-ului. Contează mult rău de tot și o să ne ajute pentru că noi la CSGO am făcut trecerea aia prost, că nu avea lumea bandă calculatoare, nu era. Acum toți care se joacă CSGO poate să joace CS2 direct, nu trebuie să mai și cumpere alte calculatoare, să facă vreun efort ăsta financiar. O să meargă CS2 la fel de prost sau de bine și pe ăla, pe CS2. Mă rog, pe PC-urile pe care le aveți acum. Câți bani ți-ai băgat în CSGO? Bă, real vorbind, bani cash în CSGO, cred că am băgat 300 de euro când am deschis talon la Ruby. Așa, overall, opening-uri am făcut de mai mulți bani, dar nu pot să-i trec la categoria băgat bani pentru că de obicei retrăgeam iteme de pe site-urile care le aveam parteneriat și le vindeam pe market și atunci nu se pune ca și cum aș băga bani. Sau poate se pune dacă vreți, nu știu. Așa n-am un calcul exact. Ce mă, e Blitz pe chat? Nu l-am văzut dacă e Blitz pe chat. Nu cred că e pe chat. Mă la TSM? Nu ai idea mea. Auzi ritmenic la TSM? Da, nu pot să că mă deranjez. Sunt curios doar pe cum o să evolueze threads la care potențial, mai ales în Europa. Fiindcă are niște chestii interesante, dar trebuie să se rezolve cu protecția datelor. I did like that though. You see Grim Smoke come in
and Fnatic were already committed to the point. It's like, well, we're not stopped. We've already progressed too far to stop now. They're essentially in the smoke. So a great punish there from Fnatic, a good round to win. E Blitz moderatorul, nu Blitz jucătorul. De fapt, stai că ai numele exact cum are băiatul ăla de pe server, nu? Bă, începe la și un sfert Ragali, nu? Ragali! Da, la și un sfert. Nu s-a anunțat ce se joacă, ei! Băi, chat, nu s-a anunțat ce se joacă la Regali încă. Very interesting personalities, man! M-am uitat la o parte din el, am și mâncat și am arătat câteva chestii, dar a zis chestii greșite acolo. Dar întotdeauna, adică văd acum că gen, adică văd, se vede evident, se vede care are experiență de analist și da, se vede în același timp că gen are o altă perspectivă ca analist față de jucători, știi? Dar a spus că chestii interesante. O să zic că am învățat 2 flash-uri utile. A găsit un strike pe nu știu, am înțeles că era negocieri, dar nu știu ce TSM ăștia cine sunt? Bă frate, TSM ăștia dacă o să căutați voi TSM CSGO pe așa, o să vedeți că e, cred că echipa aia încă juca încă Carigan cu Device, Dupri și Sipex. E organizația asta mai veche. Te pup, Popi. Hai România, bă frate, hai România, că e, dacă se califică și OG, avem 3 români la concursul mare, ești nebun, ar fi interesant. Plus că ăsta play nu ține puțin, adică... And an aid will finish. 20 seconds, bombs loose. Weird now. Crims is rotating around here, essentially a 2-on-2 until Crims gets here. Yeah, but the time, look at it, 18. They don't have to hurry just yet. Smokes are up, flank is coming. They have to Both hurry. have pushed coffins. Missed shots on the wall bang. Roy needs help to get that bomb down. He's got the shot. He's got it. Oh, no! Hellduck just has to do 2 HP, 3 seconds. All he has to do is live the wall bang. Whoa! Nu, câștigă complexity, nu se poate! Oh my god! What a round of counter! That was so bizarre! That is sweaty as all hell! Oh my god, 2 HP as he's rounding the corner, cowering in the Nu cred, ce rundă! That was the round where they went for the gun nu cred! Grim, so it was like a touch and go round from the beginning, and this is how it started! Yeah. And you know what? That Grim Dink delayed everything. Yep. You thought it'd been robbed. Oh my god, I couldn't even work out how that went down. The timing on that. What a round, okay. Yeah, I mean, that is definitely squeaky bum time as you're strafing around. Da, uite ce cold aici. This is the thing, they win that Uite ce cold aici, Mezi, incredibil. Vezi că e bun rocul ăsta. A, nu, e Dexter Eagle, scuze. Uite ce cold de Dexter aici. Let's get over that. Uite ce cold de Dexter aici, băi. Au luat tot mid-ul full. Mamă, baftă Halzer. Like Halzerg, if he goes down here, yeah, he's jiggled out. No weapon Trecut de molo 2 inch. Dexter advancing with smoke off the arch side, tagged a little, nade might chip, and that's a big one back from Crims onto Floppy. Aggressive, I think he spotted another, knows Elish towards the apartment side. Dexter advancing, Halzerg pushing the smoke. Elish already takes him, means Halzerg should have Roy dead to right. There's no way Roy is ready for Moto. 4-on-4. Ai văzut ce au scris în articol despre Navi, despre ce timeu că am dat în el? Bă, am văzut, am citit un pic din el, că am pus la volan așa și mă așteptam la semafor, n-am văzut tot articolul. Nu mi s-a, ce am citit eu nu mi s-a părut că au dat în el, mi s-a părut doar că punctau faptul că față de Gamer Legion unde era trader și unde Chaos era entry fragger, aici este mai mult el entry fragger și Alexib e trader, ceea ce înseamnă că l-ajută pe Alexib cumva să joace mai bine, nu neapărat să joace el mai bine. Asta am văzut eu din articolul ăla, dacă mai sunt alte chestii mai departe, faptul că n-a jucat extraordinar de bine sau așa, asta cred că a fost destul de evident, dar din punctul meu de vedere a avut foarte mult impact în jocul lui Navi, adică a fost un jucător foarte important. Clar a fost multe momente în care nu era poate la același nivel cu echipierii sau poate nu era n-avea cifrele pe care le avea la Gamer Legion, dar au fost și niște hârtii care arăta clar că e un jucător foarte important. Maybe a problem in round number 11 here. Again direct. Yeah, and now disrespected again. Aveți molotov, bă. Uh-oh. Yeah, again, poor old Grim.
I mean, you are going to feel some degree of sympathy for him because the amount of times he's isolated on that site. I mean, he did contribute in a way that led to a round in that similar scenario we just discussed with that FAMAS dink. Trebuie să rămân la Nexus. Văd niște contractele pe perioadă determinată, dar vom vedea, nu știu. Vom vedea. Depinde foarte mult de forma lui moment, că dacă să ai o formă bună acum iar și să-și devină în individual și o să joace iar bine, e clar că iar o să le ia o echipă de asta mai bună. Dar na. Dacă ar fi și mai bine la Sprout, bine, sincer, overall, nu știu, a fost și darul proiectul ăla, adică când a început el să joace bine, era disbandor cum echipa, din ce știam eu, adică perioada aia când deja început să joace mai bine și era mai liber și așa, deja oricum era, fiecare avea negocieri până altă parte, deci proiectul oricum era sortit eșecului de mult, cu mult timp înainte să se anunțe oficial, dar mă rog, asta este. Da, bă, plus că mi s-a părut că a fost și jucătorul cel mai antistrate de la ei. Nu știu dacă neapărat el sau și Simple a fost în anumite secvențe. Bă, frate, dar la o spartă în utilități, ești nebun. S-a părut că își lua niște nade-uri pe piept și de alea, ceea ce la Major în general mi se pare că nu se întâmplă asta, adică la modul aici la Navi mi se pare că genii cărau ea perfect cum vrea Mihai să se urce în boiler. Bă, venea o bucată. Și totuși mi s-a părut că au jucat decent, repet. Probabil nu la fel de bine pe cât și-ar fi dorit el, dar mi s-a părut decent. Este antistrat înseamnă că, de exemplu, eu dacă joc un meci versus tine, Teo, și eu știu că joci la echipa X, și eu știu că, de exemplu, tu când vii tu pe Inferno în 10 runde din 15 fii în casă și pe la 1.30, 1.40 ești în casă. Ei, și eu atunci în intervalul ăla când simt eu că vii tu, îți dau un hang în gură. Și după mă retrag. Înțelegi? Hai că înseamnă antistrat. Să studiezi practic niște tendințe pe care le ai tu. De exemplu, nu știu că tu stai pe Inferno în pit, dau un exemplu că ne uităm pe harta asta. Eu știu că tu stai în pit pe Inferno și atunci ca să te omor vin și îți dau 2 heuri acolo mereu în fiecare rundă. Sau îți dau un hack care te seacă și automat te face să ieși mai prost. A plecat roller tu? Bă, mie nu mi-a plecat nimic în momentul. Înțelegi? Crezi că trebuie să plece mai de un extra până să plece la Sprout? Bă, a fost la Ecstatic. Proiectul ăla, acolo n-a semnat niciodată cu ei pentru că vreo 2 jucători erau deja înțeleși cu altă echipă, cu Obagan Flames, cred. Și atunci nu putea să rămână în echipă. Fasher plecase la Fnatic și nu avea cum să rămână în echipă pentru că ei vreau să meargă full day nici la Ecstatic, ceea ce au și făcut. Deci acolo a fost un pic unlucky. La Sprout aici a fost unlucky, eu zic că al treilea proiect o să fie cu noroc. Că deja prea a avut 2 proiecte astea. La Ecstatic chiar a jucat bine și la Sprout în a doua perioadă, dar prima perioadă nu a jucat deloc bine. Vorbește regalii dincolo? I mean, when you stood in for OG of Haide, Iuli! that was insane. Uite ce sistem de zici că e la Blast, la Major. Vedeți cum arată șmecher. You have to be the X factor for the lineup. How do you deal with those expectations and that pressure? I mean, we created this system where people help me in the game, but also like outside the game, like everybody tries to help me to make me feel like the special one, right? Because this is what we want, like the offer to be the special X factor, as you called it. So yeah, like no pressure to be honest, because they are really friendly. So you don't get flamed when you do badly. Asta e înregistrat, uite-l pe regalii aici, uite-l. Versus 9 who have had such a steady road, I think, throughout this year. What are the difficulties in playing them, you think, or are going to be the difficulties? It's just the fact that it's best of one, first of all. Second of all, like, we have to focus on ourselves more than the game plan and stuff like that, where it's usually you look at the opponent team, you make a game plan, but now we have to focus on ourselves and like don't focus so much on the game plan and how they play, but it's best of one after all. Yeah, it can be difficult, but good luck, Rogali. Cred că ia veto. Suntem aici setați bine. A plecat Nuke, Inferno Ancient, iar joacă Mirage? Nu, abona Mirage 9. Overpass, wow. Ce au jucat chat OG pe Overpass? Aveți idee? Au jucat cu vreo unii pe Overpass? Parcă da. Și parcă n-a fost wow, ia să vedem. Mamă, best of 1 pe Overpass. Ai, caralho. Parcă au jucat cu unii Overpass, ia. Nu? Cu FaZe oare? N-au jucat deloc. Au jucat cu Big?
Ah, da, și au făcut mare... Bă, n-au jucat rău, bă, n-au jucat rău, acum realizez, n-au jucat rău. Au avut ghinion pe niște runde pe Tero și au bătut ea pe overpass. Puteau să-i bată 2-0 pe Big. Da. Vezi că n-a fost rău. N-a fost rău. 2300 de oameni pe live și 1300 de like-uri. Bă, frate, oamenii sunt foarte gogoșari în această zi. Că ei dacă voiau puteau să dea mai multe like-uri, dar n-are nimic, frate. Vă țin eu minte pe toți ăștia care... Sorry. The last half of the first part of 2023. Wow. Okay, so the second quarter. Yeah. Bă, chat, am dat la 80% că ăsta se aude mult mai încet față de cum se aude celălalt. Nu vi se pare? Gen, feed-ul B se auzea mult mai... Feed-ul A se auzea mult mai tare, B-ul se aude mai încet. Bă, e greu meciul ăsta, e greu tare meciul, să știți, e foarte, foarte greu meciul ăsta. Nine ăștia sunt foarte buni. Și au chemistry oarecum, ăștia au schimbat ceva, nu au schimbat nimic, parcă. And Kylar specifically that have had good starts in the few officials in the qualifiers online that we have seen. So back down. Yeah, but who plays connector, well on land, Connor? That's Hades. Unfortunately, Kai has had some lesser performances on lands. The Blast Paris Major specifically. Crezi că merită să investiți în niște cutii suveniri Mirage? I don't know, man. But today could be the day. Pasha biked across the world for this team. And almost made it. He did make it in time for Shuhei, but I'm not sure he knew who Shuhei was. So that's fair. That's unfortunate, but now he knows. Yeah, he's learned, as we all have. Hades. Bun. Gonna get gushed and dealt with by Factor. Bravo, Kito. Bravo, băi, Kito. Kito just gets there. Mare kit de reparare. Hai, băieți. Minyo looking to get out from bank. But Kito's P250 is connecting to the head. Bă, da, la maxim, bă, că mi se pare că oricum se aude încet. E bine așa chat sau de prea tare? Them dual Berettas better get winding up. And the moment he comes around, he's going to be in the cross, but it's a quick little double zburat urechea tap dreaptă. and a second one onto Regali. Now the bomb's at the halfway point and it's on top of the truck. 2-1, n-am văzut Cap will get the peak coming his way, but Nexo wastes no time. Parcă se auzea prea încet, parcă nu simțeam un pic presiunea, nu? E tare, fii atent, ca să nu mai fie tare la 100% acum și îl dăm la 94. Gata, așa, la 94 e perfect. 94 e perfect. De la ce vine OG? Original Gangster? Bă, ziceau băieții că vine de la ceva. Yes. Pretty good. Rio was like de la Origin, parcă, de la Origin. Ceva de genul. Sexa, nu Nexa? De la Origin, ceva de genul, da. Mamă, bine rău de tot, hai că e bine, contează mult, să nu pierd acum anti-eco. Uite-l pe Goofy ăsta, ce-a făcut, mă, de ce are doar OSP? I-a dat scout lui Voruțu. Mamă, a dat 2 taguri, ăsta incredibil. They're carrying the mantle right now for Poland as a whole, and we want a tier 1 Polish roster back in the scene. There hasn't been one since Virtus Pro. Da, scout de aia și păstrează hades bani de AVP, nu se poate. This Hades-led roster, Hades carried roster, has been showing up, and e bine, măcar a murit la low, s-a făcut raid, overall, se câștige runda, nu contează câți rămân în viață. Bă, ce-a dat Hades la 2 taguri acolo la mișto și a și scăpat, incredibil și l-am atins. Uite-l pe ăla ce bine stă în cona acolo, are multe informații. Dar dacă fac exec în A, acum e talent. Dacă fac exec în A, e talent. Că n-au nici armuri mari ăștia în A, și nici mine, nici Hades. Mamă, dar vine killer ăsta de spate și ăla s-a dus în B. Oh. Perfect, e doar Hades aici, na. Perfect, hai Kito, rupe-i gura. Rupe-i gura, Kito. Bravo! Hai, băieții! Bine rău de tot, mamă, vezi că era groasă runda asta. Când a dat la 2 taguri, deja vedeam cum pleacă meciul, ești nebun de la runda asta de eco. Talent, bine rău de tot. Și nici nu recuperează ăștia un scaur, vreun ceva, e bine rău de tot. Hai, vezi că lejer, dar nu prea lejer. Bine că i-a fost strif acolo. Te pup, Robert, mersi de membru, bine ai revenit. A început meciul, spune Lucătă Gameskin în spate. Bă, chat, nu uitați regula, da? Orice membru se dublează și la sfârșit dăm un skin cadou, da? Bine, asta dacă depășim 10 membri, așadar skinul minim pe care îl dăm ar fi de $20. Deci orice membru dublează acolo, își dublează valoarea într-un skin pe care îl dăm la membri, bine? Da, periculoase rundele de popistale, ce ai?
cel mai important lucru. Ia să-ți un pic. Bă, sunteți din București, oameni care sunteți acum pe live? And so doesn't that mean that was the recipe for Nine to start slow in the past? Some teams start slow at events, some teams take off, but on it, more teams than not start slow. You know, when we talk about teams that start off fast, it's like heroic. Everyone else lets us down. Yep. It is everybody else. Yeah. Vitality had a good major, that helped. Yeah. Bun, hai că să deci atenți chat, o să vă mai adaug ceva pe ecran dacă Ninjas last week. So no shame in that, they've been owning. They also lost to Imperial back in Washington. So to reiterate, it really is just heroic. Bă, cea, dacă vrei și puteți să ajutați și sunteți în zonă sau dacă vreți să faceți un efort mic, and then fell off. Inconsistencies everywhere. Dacă vreți să faceți un efort mic, o să vă pun bannerul ăsta pe ecran, dar o să-l scot, că nu am unde să-l pun să-l țin permanent, că dar dacă vreți și puteți să ajutați cu ceva, să mai activez eu, da, din când în când. Dacă vreți și puteți să donați sânge, e verișor unui prieten care a făcut leucemie și are nevoie de sânge, orice grupă de sânge. Tempo vreau să versi de membru. Cred că se poate dona oriunde în țară. Asta nu știu. Probabil. Deci, cine poate... OG did have a good amount of game time at the Blast event last week. I think that's a huge buff. Yeah, massive. Like I mean, I think everyone benefited from that. I think Navi at Cologne are a whole different story. Just seeing their groups. Ziceți și voi Lucătă Gamescan în urmă cu 3 minute că reacționează la Hades care a dat 2 taguri el acum. Deja cu spectatorii. Săptămână puiul meu. De acum într-o săptămână. Yeah. Can't hurt to have 4 official. Oriunde mă auzi, oriunde. You know, I've heard people say oriunde se poate dona oriunde, da, deci. It's okay. Too much server time. Too much time off. Everything's just not enough officials, but officials? Deci oriunde, orice grupă. Too much travel. Dacă sunteți oriunde în România și puteți, ar fi nice. Săracă, știți pe cea care ar putea și puteți da share la poza asta sau aveți datele și pe story acolo dacă vreți să ajutați, ar fi super. Oh man, they got real close. They're gonna charge him down. These Mac 10s still just chewing through the CTs. Keto with the headshot. Mamă, bine rău, a început bine rău. Bă, se vede, mă, uite, vezi cât de mult a contat Blast ăsta, chit că au jucat prost acolo și că nu s-au calificat. Contează mult că au experiență, uite gen, adică au feeling-ul ăla de joc, că ăștia OG Nine ăștia nu cred că au avut meci oficial până acum, sau au avut, mă? Și m-am uitat eu la meciurile lor. Ce e primul meci după player break la ei? Leaving the refrigerator open. 96 Fnatic spoiling the milk. Au jucat, mă? Screaming. Chiar? Looking through your medicine cabinet. 2 weeks ago, au jucat acum 2 săptămâni cu SOA ăștia. Leaving the toilet seat up. Da, putting the toilet roll on backwards. Cred că au jucat pe LAN până acum. Yeah. Then they head to your bedroom, they open all your drawers, they put your socks in your underwear drawer and vice versa. Yeah, they unfold all of your pants. All the pants. Yeah. Eu am grupa 01 pozitiv, dar sunt la muncă. Bă, orice grupă, mă, frate, orice grupă. Deci cine poate să doneze orice grupă, efectiv orice grupă. Nu contează. Orice grupă, oriunde în România, dacă vreți să, dacă puteți să donați, doar să faceți mențiunea. Bacurare George, atât. Deci el e internat la Fundeni, la secția de pediatrie 1, da? Dacă vă duceți oriunde, la orice centru ăsta de transfuzie în România și puteți să donați, ar fi tank. Dacă puteți. Dacă puteți, ar fi tank. Te urmez de 3 ani și îmi pare rău că nu mi-am luat meu până acum. Bă, îți mulțumesc frumos, Kinder, dar nu e nevoie, bro. Adică nu e nimeni obligat să-și ia membru. Eu apreciez foarte mult că sunteți oameni care susțin și vă repet, banii ăștia pe care voi dați pe membru sau ceva, banii ăștia se întorc în premii la clan, în giveaway-uri și în chestii. Adică la modul reinvestesc pe toți și cu cât e susținerea mai mare, cu atât îmi permit și eu să reinvestesc mai mult. Dar eu vă mulțumesc foarte mult, mi se pare oricum insane câți membri sunt și câtă lume de gifted member și chestii de-astea. Vă mulțumesc frumos. For sure. Is one of
the few that are comfortable on this lineup when it comes to this environment. So 22. Mamă, Crixus care se uită la începutul de live când ne uitam la Mongols cu băieți. E bine. Au căpătat experiența OG pe overpass, mai ales după Big. E bine începutul ăsta 4-0 tank. E tank. Părere Dinamo? Not bad, not terrible, but not great. Nu știu. Cu mine Nicu Balci, bun. Bun Nicu Balci. OG echipa din România nu au un jucător român, îl cheamă Regali. A jucat și în scena noastră, în concursurile din România destul de mult. I've been watching them from afar. They seem to have, we've been talking about how chemistry right now in Counter-Strike teams is something that's important. Și aveți muzica. Ce bine bagă băiatul ăsta. Just kind of groovy. Wasn't ready for this vibe. I like that. Și că suntem la festival. Remember, ladies and gentlemen, every day when you get out of bed, Doamne, your life is in your hands. And those hands. Ce se întâmplă, doamne, în ce direcție? Bă, atât cât e pauză, vă las și ăsta pe ecran. Poate ce am să fac o poză, ceva să... Uite, l-am pus și pe centru acum, cred, oarecum. Up and down. You feel that groove flowing through you, baby? Well, let it flow. Because we're in Cologne. Ia uzi. And next thing you know, we're in the Lanxess. Cum e arena asta din Lanxess, s-a terminat, ești nebun. Big days, full phase, little bit of haze. You can't promise phase. That's true. I can't. Da, uite, să pun acum un pin comment Not până revine meciul, pun un pin comment, un mesaj, scuze, nu aici. That was 12 months ago. Things have changed. But you will get Cloud9, I guarantee you that. Damn right. I promise you that. Yeah, this is funny. We come to the play-in stage of Cologne. We get all these new rosters. We get all these new lineups. It's the talk of the town. So much to learn. But all anybody wants is Cloud9. Gata, v-am pun un pin. It's what we have. Să pun poza asta pe story? Bine, hai că pun acum. We do have to wait. And that's fair. That's fine. Good things come to those who wait. Just like you at home. They say that. Tech pause seems finished. We'll get back into this one. Vă pun acum poza și pe story cea dacă e, da? Shibuya? Crossing? I don't know. I'm sorry I said that, and I know I feel like... Isn't that it's like a camp song. Crossing in the... Shoot, what am I talking about? The one in Tokyo where everyone gets drunk and falls asleep in the street in the middle of the night? Dude. It was like a Christian camp song we used to sing. Gata, v-am pus acum. Shibuya. Yeah. Okay. Yeah, okay. Enough of that. Oh, that's a good smoke. Well, no, just kidding. But if... Fast. Oh my. Double peak. No way. They said, let's do it anyways. Mamă, bine rău, nici n-ai și fi făcut un frag. Bine erau de tot. Every single smoke has purpose. I guess they didn't know it missed, so... Poate facecam puțin mai sus, nu, că după nu se mai vede feed-ul. Bă, e bine facecam-ul pe aici, e testată metoda asta, credeți-mă, nu pierdeți nimic, ești nebun. Ce, că vedeți dacă au utilități medii sau așa? Păi, aia e cea mai inutilă chestie care se pune pe un HUD în general în toate HUD-urile și mereu am discuția asta și când se fac competiții în România, că e useless asta, gen nivel de utilități medii, scăzute, ridicate. Te uiți la și vezi tu câte smoke-uri și câte alea au, adică contează dacă sunt medii sau dacă sunt high sau dacă, adică e degeaba, nu pierzi nimic, crede-mă, sau banii total pe care iau, pur și simplu vezi ce echipament au, au arme bine, au pistoale bine, e eco, e halva, e force buy, nu contează că au utilități medii. Sau... Ăla și mi-a prins comentator, bă frate, la pauzele astea tehnice, e greu, ești demon, trebuie să întreținești și atmosfera. There's no video evidence. We can't say 100% yet. Though it could happen that we find it. Povere, dar eu nu știu Counter de unde să știu utilitățile. Păi și atunci cu ți-ai și băiatul meu dacă nu știi Counter ca utilități medii scăzute sau mari. Bă, nu, asta chiar e inutilă. În general e inutilă. Mamă, ce bine stă Nexa aici. Mamă, ocupa banca, a plantat în spate, bine rău de tot. Now, do 9 fancy their chances in another A retake? They do.
Da, chiar, ca idee, gen în cazul în care vi se pare că nu fac comentatorii suficient de hype, e gen, e play-in-ul ăsta, e calificarea la concursul mare. Nu poți să faci hype la unele meciuri la care nu merită să faci, adică faci când merită să faci hype. Gen, comentatorii sunt mondiali, credeți-mă, adică... Good thing in my mind that Kylar was as aware of the possibility Te pup of 240 head are inversiv frumos. Voi suntem 4 membri până la 10, mai sunt 6 membri și de acolo începe să dublăm, dar orice membru adaugă $2 la un skin. Prostii cu statele la 3, to be honest, dar... Maluco. Gentlemen, welcome to Cologne. La Comiconia și da. Welcome to Cologne. Dacă una dintre echipe nu câștigă nicio rundă la câte la meciul la 16, da, nu e ca la tenis să se dea forfeit sau de-astea, nu. Yeah, there we go. Mondial am jucat eu cu unul, pe ce se joacă bine. Și cu cine jucam, o Same? Kylar tucks his head down, Molotov bounces over him. Isolation molly, Keto is gonna be ready for it. No, checking the other side. Tries to go too fast. Wallbang pressure also. Oare l-au auzit pe ăsta, mă? Cred că dacă i-au dat damage. Okay. Uite ce bine joacă G9 ăștia, bă. Why are you clapping? There was a fly in my face. I almost got him. Mamă, ce l-au făcut runda asta acum. These are the M4s that are starting to chew him up. And this is that same kind of energy and pressure that you want to see. I-a băgat bine rău în meci. They tried to throw outside Monster. And even though, again, we think back to that Monster moment, like, yeah, that was... They won the round. They come into the next one with weapons. Pressure, baby. I said it wasn't lucky. Here we go again. Nu poți să pui pe feed-ul să vedem și noi jucătorii după ce au rundă, adică ce jucători să vezi când iau rundă, nu înțeleg. Da, aici ar trebui să... nu știu, să facă save... Ar putea să dea damage aici, ar putea să dea damage. Oh no, 2v3, 30 seconds. 2v3? Just keeps on shooting. Kylar puts his head right back in the Mr. Kester 2v4. Merge, a dat și damage, dar având în vedere care avea pe regali, o să fac save. Da, vine la Comiconie și... Bă, dar stai să pe live, mă, că răspund la întrebări și nu pare că se... Bă, bine rău, 1700 de like-uri, hai că v-am motivat bine, ești de bun. Trebuie să faceți și 2000, dar ușor, ușor. I just don't think they'll beat any like tier 1 teams here. Okay. Which elements of OG give you faith? Which elements of OG give me faith? I like almost everything about Fiku. I like most things about Regali, and I like... those are the two things that I think I like the most, for sure. I like the entries on OG. I like the entries on OG, and I like the clutch potential of Fiku and Regali. So... And? În timpul pauzei zice că camerele au fost puse pe jucători, la tine peste nu se vedea niciun jucător, doar un HUD. Stai că o să întreb acum dacă se poate modifica chestia asta. What would be the most likely cause? Yeah, what do you think could be their downfall? What do you think is something that they need to work on? A red flag. Oh, their defaults. Their defaults. Defaults for sure. Their defaults. Yeah, they for some like Nex's last team, I can actually vibe and understand when he said that. Like, I didn't feel super comfortable calling defaults. He felt like his team couldn't keep that together. I think after watching the Blast groups, this is a team that can run a default better. I think it's now on Nexa to make sure that they do that instead of just certain fast plays and certain set stuff. Personally, that's how. Te-am întrebat acum să vedem. E prima zi, deci n-ar fi, adică de obicei se bagă camerele. Am zis că avem camere doar în HUD și că, na. Le-am zis acum. Nice try. Triple nade aici pentru jucători care stare acolo să ia informații. Dar a zis că pe CS2 nu mai merge jump-ul ăsta. Deci triple nade-ul ăsta o să dispară. Restul în seara asta, cu cine joacă? Cu aia CSK, echipa slabă gen CSK acum. Nu știu, să fie greu că nu prea au așa multă experiență europeană echipele românești. Nu doar FCSB în general, adică nu mai e perioada în care jucau an și de bine de rău mereu erau jucători cu experiență, adică acum mi se pare că mereu e derby un pic. Am făcut eu comandă legată de donație de sânge. Diez Rareș. Am înțeles. Bă, lasă că oricum mai pun și eu pe ecran. Când mai e câtă pauză asta mai pun pe ecran. Poate lumea.
Bun, Iuli. In between the jumps as well. It's not like Vezi Tyler că sees a him plecat as runda he asta comes oricum, nu out, cred the că timing there. cred că o să facă stack ea și fac save indiferent ce ar fi. Mamă, bine rău, deja 5 de pătăru e talent. E talent. So he made it a little risky. Let's go. Te pup, Grampi, mersi de membru. Next asta și-a revenit bine tank, pe cum că i-a făcut bully la Blasca, zic că joacă prost. Vedeți, mă, ce bipolar sunteți. Jump spot on Mirage B. There's certain ways you jump in which it's actually just an insane shot. It's most of the time you're not going to die, so it's fine. You get information more. You win more than you lose. Cine este român aici? Regali. Where it's like, man, you were just in the air for like 3 seconds on their screen, you know? Regali, star player-ul celor de la OG. Usually the optimized jump spot, you get less info, but you die less. Next era bun fragger la G2. 10 to 1 spot. Da, da, din celălalt afară probabil erau 10 rounds you don't die, 1 round you die. That's pretty good. Jump spotting, they said this a long time ago. Jump spotting in CSGO is the uite aici, bam. Single, oh, he just messed it up, I think, right there. Yeah. Is a single safest way to get the most amount of information in the game. Days might be coming back to Is he CS2. Would the banned iBuyPower players be able to play CS2 at majors? People don't know. Hello, vreau să dacă te uitat la Rocky, la filmele Rocky, da, cred că le-am văzut pe toate monstrii. Yeah. I don't know. Am și fost la Rocky Steps acolo în Philadelphia. Steel could fix FPL with by himself. Pauză tactică 9. Bă, dacă iau și runda asta, OG sunt bine rău de tot. That's true. That's true. Ce player de CS bun sunteți aia care, bă frate, hai să ne mai certăm pe chat, că ne focusăm mai pe căcaturi de astea. Trebuie să înțelegeți, bă, și Pop și tu înțelege. Bă frate, nu toată lumea care e pe chat aici și care se uită acum și susține echipele românești sunt oameni care se joacă concursuri pro, știu ce e HLTV sau sunt mulți care nu au nicio idee, bro, au intrat și se uită și le place. Adică trebuie să înțelegeți toți ăștia de pe chat că e normal ca oamenii să nu știe cine e român. Este normal și eu dacă intru acum și mă uit la o competiție de FIFA și mă uit doar la nume, nu-mi dau seama dacă unul e român sau nu, că n-am de unde să știu, că nu m-am uitat toată viața, poate mă uit la FIFA că îmi place mie FIFA. Sunt mulți care se uită și nu știu, gen, e normal să întrebe, bă, cine e român, e normal să întrebe când joacă Navi, că nu toată lumea se trezește dimineața și se uită pe hâlătul.ro ca majoritatea de aici, dar asta nu înseamnă că dacă majoritatea fac chestia asta, nu există poate o parte care nu face chestia asta. Adică e legit, unele întrebări chiar sunt legit, clar e enervant la un moment dacă se repetă aceleași întrebări cu când joacă Navi sau așa, mai ales că de bine de rău explicăm deja timp, dar trebuie să acceptăm că dacă există întrebările astea, e clar că sunt player noi care sunt dispuși să urmărească scena competițională, să vadă că joacă Navi și e bine să învățăm să facă chestia asta decât să zicem, dar lasă că știu oricum e pus acolo sau acolo. Și mie mai sare uneori gen, cumpătul, dar na. In a best of one. This is immense. Trebuie să avem un pic de răbdare. That's really great. And again, this is either the sunt mulți care joacă matchmaking, care au auzit doar de simple așa, din niște highlight-uri, după ce au auzit că joacă Mihai acolo și stai seama că sunt interesați de meciurile lor, dar nu înseamnă că urmăresc ei fiecare scenă, știu care cum e bun sau așa, ei intră, văd că are Nexa 6 cu 2, cel mai bun igălă, bine a revenit Nexa. Eu nu știu că a fost bot cu restul poate sau așa că, da, trebuie să avem răbdare cu ei. Like if your entry fragger is a good clutcher, that's like a Jax. And it's hard to figure out. Sunt mulți care nu știu ce înseamnă ADR, nu știu ce înseamnă entry kill, nu știu ce înseamnă, sunt niște chestii astea care par simple după ce le înveți, dar până le înveți e greu și să citești HUD-ul, crede-mă, dacă nu ești obișnuit cu un joc, e foarte greu să citești HUD-ul. Eu că mă uit la LoL nu înțeleg nimic din HUD-ul ăla. Bine, la Counter e mai simplu oarecum, că na, nu e chiar așa, nu sunt atât de mult termeni specifici, dar nici pe ecran nu e foarte specific că ăsta e play-in-ul și că nu e concursul mare la care joacă Navi. Formatul ăsta de play-in nu e neapărat din totdeauna să zici că așa, de că dacă te-ai uitat în 2017 nici cred că era formatul ăsta de play-in, deci na, e chill. Oh, what if they do it again? What if they do it again? Are they lining up the nades or no, they're going for it? Sau ce e contact pe un site? Da, oamenii cred că contact e când pornești mașina de la fire. Ea e ușor, ești bun că e normal să nu știe chestii. At least to slow down. Chiar e normal. It's scary because they're normal, e understandable și să avem răbdare. They're not cleaning the short tunnel. Keto gets a kill. Bun, bravo, bă, mamă, cum a tras cheia aici, a murit mâna aici, bun, emoțiile, aici s-au văzut emoțiile, efectiv s-a blocat așa degetul, ați văzut cum a tras? S-a înnecat arma, exact, că nu mai a apăsat degetul, nu mai a plecat degetul. Everybody in the server that's still alive on the brink of this B site. OG pull back. You got all the time in the world to try and make this round happen. Yeah, so here's the thing, like either the CTs gamble and run away, or they go for the rear clear on Monster. Or they have to worry about a late reaggression. Am dat comandă, Alex, am dat comandă, mersi. Nu ți-am mai scris că am dat comandă târziu după live și după live târziu, înainte să mă duc la fotbal.
că am avut niște treabă pe zi și nu s-a mai zis, am rezolvat. Mersi. Se pare că toți jucătorii pro de Chicago promovează fumatul că toți sunt de smoke. Bă, frate, jocul ăsta nu e atât de fizic, adică fumatul la genul ăsta de sport, care e un sport mai mult mental, este și fizic în ideea în care după un meci ăsta mai lung te resimți dacă nu faci sport sau așa. Dar aici faptul că fumezi te poate ajuta să te relaxezi. Nu e clar ideal că fumezi sau că bei sau așa, dar nu suntem în punctul în care băieții ăștia fac atât de multă activitate încât dacă fumează sau nu îi afectează cu cea. Cred că știi toată lumea că fumatul nu te ajută la bază cu absolut nimic. Dar asta nu înseamnă că trebuie să-i condamne lumea sau așa că nu fumează pe live sau așa. Adică, au pauzele lor și... Nu te prinzi și a zis ăla? Nu mă prind, frate, că unii dintre voi scrieți niște mesaje și nu-mi dau seama aici de mult. Dacă o fi glumit omul înainte și după aia să stai, nu mi-am putut seama că este glumă. Am crezut că e serios, că până acum am discutat serios, dar am mai zis că unele chestii trebuie să le face super obvious ca să-mi dau și seama de fiecare dată, că nu mă prinde fiecare detaliu de ăsta. Cred că nu primise bani pe toate alea pentru boosting sau nu. GL s-a dus la Apex, GL e la Navi de la Apex. E exact opusul la ceea ce ai întrebat tu. Through the smoke, Kai's finding the impact. 9 slotting in. Joaca promovează fumatul că zic de smoke, granada din joc. Good assist coming out of Kai as well. That's a flash from short B water up above the hedge. Mai bine o lăsai serios așa că. Love it. Team plays looking good from 9. You know, one of the few teams here at the play-in stage that didn't make off-season roster changes. And again, mai bine era serios, era mai bine, crede-mă. Up until at least the release of CS2 in the first major sequence. CS2, which comes out, or sometimes between then and... Dar e bine ce fac bine OG aici, că gestionează bine economia, cumpără în continuu. Ce înseamnă contact? Bă, contact e o schemă care de obicei se face în felul următor. Tu te duci până într-un site și în momentul în care te văd adversarii, schema, scopul e să surprinzi, să prinzi adversarul nepregătit, să nu se aștepte să intri. Că na, dacă nu care înainte niște smoke-uri sau flash-uri sau de alea, nu se așteaptă să intri. Și na, de multe ori ei stau și așteaptă doar să stau întorci, poate știi, și așteaptă un flash. Că știu că se intri mereu cu flash. Și na, ei stând întorci, tu dacă intri pe contact, intri pe shift așa all the way până îi vezi. E surprins, asta e scopul schemei. Contactul în sine înseamnă, adică traducere de counter înseamnă să mergi până într-un site în momentul în care te-a văzut adversarul sau ai fost reperat, dai rush, te bagi direct tare, știi? Asta e, mergi pe shift și când te-a văzut atunci te-a pus să cari, să dai W-uri, să dai astea, dar până nu te vede nimeni, tu nu te-a pus să cari smoke-uri și flash-uri de suport sau chestii, pentru că poate poți să avansezi mai mult decât ai putea în mod normal și atunci să iei niște poziții de astea mai bune. Te pup, Luca, mersi de membru și Grampi la fel. Te pup, George, mersi fost de 2 euro. Când mai faci live cu meciul de la Clan? Ba, astăzi am avut o probă de costum înainte, că duminică e nunta și RML și... ce bine! Mamă, părea derby, părea că omoară 2 ăsta. Bun flash oricum și timing-ul. Și n-am apucat să ajung înainte, deci... Na. Can't deny that. You still be worried about o să fac probabil, nu știu, mâine dacă apuc înainte de meciuri. Vineri înainte de meciuri. O să încerc, că vreau să mă jur, m-am mișcat de mult, dar nu am mai avut timp. One on the exterior and still that late Regali long lurk. Shadow for Hades makes it easy. Baby. Smashes Fiku like a pumpkin, but Kito's carving too. Comes around the corner. Regele Kito. Survives that fight. 19. Mamă, dar vezi că vine ăștia repede acum. CT's trying to run up. They thought they had that site held. Kito had other ideas. They probably should have just dropped back, man. The rotators got put in a tough spot. Pull off a 2v3 rotate, and they are in a position to do it right now. They're smoked out. Regali trebuie să închidă runda aici. Dacă mai dă un smoke, dar nu mai dă smoke. Teams aren't even watching their flanks right now. Kito pressed up against the bank. Mamă, ce play bun face Kito aici. Kito just enough time to turn it back around. Aș feriți voi la Kito star player. 3 frags, one of them while blind.
Bun, rău, 7 pe tero deja e talent rău de tot ce ai. Talent rău de tot. I think if Minio plays safer on Optimus and he plays talent rău de tot, coming e in from bun, talent rău de T-Spawn, tot. Eu zic că he has a better chance for his teammates to rotate in. Right there I can understand wanting to get the trade right away. Chiar nu uitați, dacă sunteți ori de în România și aveți un centru de ăsta unde puteți dona sânge, dacă puteți să donați cu mențiunea Bachelare George, el e internat la Fundel la secția pediatrie 1, dacă puteți face chestia asta, aș aprecia. Dacă ați putea să faceți un efort mic. E un băiat de 16 ani și, na, ar ajuta enorm de mult. He wouldn't have blinded him. You know what I mean? If Keto peaked later, you just would have not got flashed at all. Yep. So. Ăsta este o meci mai prost în confrunt cu membru. Deci Luca, tu ai membru de 17 luni pe contul ăla și ți-ai luat pe alt cont încă o lună. Bravo, Luca! Nu înțelegeam de ce scris ce prost ești. Mă și gândeam, zic, ce are mă băt să-și-a luat membru, ce prost e, gen are instant regret că și-a luat membru. Dar așa, dacă zici că aveai un membru de 17 luni și ți-ai luat pe un cont, aș putea să fiu de acord cu tine. O greșeală mică care îmi aduce 7 lei în cont. Te pup, Luca. On the hunt for the front baths player. Mersi frumos. Că vrem unul luam un combo de bani ăștia. Astăzi îmi iau... trebuie să mai pun un leu și ceva. Dacă OG câștigă mai joacă un best of 3 azi, mai coment... Nu știu dacă mai joacă azi, dar dacă mai joacă azi, comentez la. O să vedem după meciul ăsta pe program. Okay, Shadow helps. He continues the spray and gets there. And then he's got that support coming in from short side as well. Hades also rotating up into heaven. Remember, we still have an A player for OG and time to go either direction. Yes, azi joacă? Ori să ne uităm aici, bun ceapă. Eu oricum v-am zis că ne uităm până la 12, v-am pus pe story că stăm live până la 12 azi. Doar că înainte să joace ei mai e o serie de meciuri, nu? Sau două serii de meciuri. Yeah, the timing missed here. Nexa has slid forward, but he does get caught by Goofy and Kylar with a couple or just one kill inside that. Goofy's gonna hold on to short. They're too far. There's no way for Keto to be supported on the plant. 10 seconds left, and yeah, he's just waiting to die. So no chance for them to go. This was sort of a complicated round, but you know what? Credit to Nine. Deci dacă OG bate acum, a couple of lurks could have made this very ugly. Dacă OG bate acum, o să joace azi, mă? Bă, ce atât de sigur? De fapt, dacă nici Nip cu mouse au bătut, eu nu o să joace azi cu Fnatic cel mai probabil. Da, deci ne uităm și astăzi la meci. Dacă bat, Doamne, să bată, că o să fie greu în continuare meciul, nu e gata meciul, dar după care meciul următor ne uităm la Astralis cu Liquid, care o să fie deja început cumva până se termină ăsta și după între Apex și Big și Greyhound și Furia aș vrea să mă uit la Greyhound cu Furia până începe iar regalii. Aș vrea să mă uit la Greyhound cu Furia chat pentru că vreau să văd noua Furia. Noua Furia, nu știu dacă vreți să vă uitați la Apex cu Big, dar nu prea mă interesează, ne uităm la Furia. Adică, na. Te uiți după meci la ce a postat Navi? A postat Navi vlog, dacă vreți să ne uităm, da. Punem sondaj, stai să ajungem acolo, că mai avem. La faza următoare cred că e oricum destul de ușor de votat, nu? Adică între Monte Imperial la care nu mai joacă nimeni, adică la Imperial joacă Phelps, Bolts, Vini, Jota, Henny, deci între Monte și Imperial și Astralis cu Liquid, cred că toată lumea vrea Astralis cu Liquid, nu? Adică nu cred că are sens neapărat să votăm. Wait, sorry, Goofy's. No, yeah, sorry, Minio stole one, I think. Oh, I didn't see it. I lost track. That was Minio's flash. Okay. That got all those assists. I don't know, did he steal the last one? Or? I thought he stole the ace. We'll find out. We've got era eco, cum era full eco. 3 for Goofy, 4 for Goofy. Oh, he stole it. This guy. Ce-a furat Minio ăsta iesă. Bă, sincer, e o runda asta, ori e 8-7-9. Sper să fie, dacă iau pe asta, ar fi ideal un 9-6, ar fi mult mai relaxat un 9-6, dar și 8-7 e decent. Și 8-7 e decent. E mai mult decât decent. And Goofy's putting up now. Obviously padding with those last 4, but that's going to get him to the top of the board. That's going to get his confidence up. Kylar. Bun. The flash was there. Bă, dar ce timing-uri au ăștia în continuu, ești nebun.
Hades drawn back. Oh, dude, man, give it to him. As he gives it to them. Will he be able to clean up anything else? It's an assist from Hades on Minio as he pressures out with Kai from those smoke grenades, pulling apart OG sure enough. Yeah, the spray's there from Keto, but Hades softens up 2, kills 1. 9 have tied us at 7. Yeah, it's so easy when you do 3 billion damage in one shot. So, there you go. Omorul nu-și dădea, a fost triple cu ăla, da, a dat, la omorul pe unul și a dat 2 taguri. Mersi frumos chat pentru 2000 de like-uri, sunteți simpatici. Să rămână mult. Dumnezeu ne română azi, bă, stai mă că e bine 7 pe tero, chill. Hai să nu fim... Hai să nu fim așa. Bă, chat, mai aveți 5 zile din luna asta, cred că are 31 de zile luna asta, da? Mai aveți 5 zile din luna asta. Nu uitați să vă jucați măcar un meci la clan, frate. Aveți tombolă de un laptop de gaming $2500 doar dacă vă jucați un meci la clan. Deci n-aveți nimic de pierdut, doar să vă jucați un singur meci. Știu că sunteți mulți plecați în vacanțe și de-alea, dar eu zic să vă rupeți măcar 30-40 de minute, că nu știți cum câștigați un laptop. Astea era undeva la 50-60 de lobby-uri care se jucau, adică să vă alegeți o grămadă de jucători. Oh, atenție, 8-7 talent dacă se face 8-7, dar nu e gata runda. Eu m-am jucat foarte bine. Da, extragem pe câștigătorul de la laptop pe live, clar. Câștigătorul de la laptop. O să am listă cu toți jucătorii, am un Excel cu toți jucătorii care au jucat și o să extragem pe live un număr și numărul ăla câștigă. Adică nici măcar nu trebuie să mă urmărești pe YouTube, pe Instagram, pe alea, nu trebuie să iei abonat, nu trebuie să faci nimic, doar dacă te-ai jucat un meci în clan. Pe lângă restul de premii, de $3000. Dar jucați-vă un meci când aveți nimic de pierdut. Block short with the molly, go for the plant then maybe. Or as that smoke is about to end, pillar coverage. It works. Punctele la clan cum le faci? Păi dacă câștigi meciul faci puncte la clan. Dar trebuie să te joci în lobby-uri pline, adică să nu te joci singur în lobby, trebuie să te joci în lobby-uri full. Vă explic eu acum la pauză. They know there's one. Oh, missed chance from Kylar. Hades is going to trade it. Minio still looking for that keto contact. He knows he's back here. But Minio burned out, delayed for the time being. Flash pressures him. He goes in, chasing the monster frag. Bravo, băi, Keto, băi. Met by the Deagle. And it is indeed OG with one more sprinkled in. Bun, deci hai să vă arăt un pic care e faza. Deci nu vă mai are linkul de intrare în clan, că l-aveți în descriere, scrieți SMS la American la împăciat, e super simplu să găsiți linkul să intrați în clan. Ideea în felul următor, voi când vă jucați, vă faceți party de obicei singur aici, da? Dați create party, vă faceți party. Asta vă dă puncte, dar în ligile alea în care vă jucați voi, cum ar veni, ori în Master, ori în Gold, ori în Bronze, ori în Silver, adică în ligile în care vă jucați voi primiți puncte, cum am și eu 13 puncte aici. Dar ideea în felul următor, dacă voi vă faceți lobby aici în clan, cu create lobby, da? Puteți să vă jucați doar cu prietenii voștri sau cu oameni din clan. Nu vă obligă nimeni. Sau dacă vă jucați de aici direct la premium, când dați create... Dar de ce nu mai merge să... Opa, au scos aia de premium, mă? Ieri mergea să faci la premium, de ce nu mai merge acum să faci la premium, oare? A, nu mai am eu premium, de-aia nu mai merge, mi-a expirat mie premium. Aha, da. Ideea e că voi când dați create lobby aici, puteți să selectați dacă vreți să faceți lobby de premium sau normal și loviți două chestii dintr-o lovitură, adică... Vă rog, 3 chestii. Intrați și în tombola pentru laptop dacă vă jucați. Vă jucați și în leaderboard-ul ăsta care premiază primii 50 de jucători. Locul întâi ai bani cash plus produs de la Logitech plus cutit. Da? Până la locul 10 aveți un cuțit garantat dacă intrați în top 10. Și primiți puncte și în liga asta. Intrați și în tombola. Ce vreți să zici? E top. Nu ești într-o nicio ligă. Teoretic ești, doar pentru că nu ai premium. Nu ești acolo. Nu apare în top, dar tu ești teoretic. Dacă îți faci premium, pe tine o să te bage, că și mie mi-a expirat gen premium, dar uite, încă apare aici. O să trebuiască să-mi activez și eu premium iar. Ba, da, trebuie să-l activez, am uitat să-l activez. Și nu uita, luați și el, adică luați și el, totul e efectiv, o să faceți parte aici sus, vă faceți direct în clan, unde găsiți doar jucători români și dacă sunteți 2, 3, 4, vă mai trebuie un om, mai găsiți pe aici, în clan. Dar să nu vă jucați, sigur, uite, să nu vă jucați ca băieții ăștia care se joacă, gen ei aici primesc eu pe meciul ăsta, da? Dar ei nu primesc puncte în clan, pentru că nu e lobby-ul full. Aici la fel, băieții ăștia primesc elo pe meciurile astea, dar nu primesc puncte în clan. Pentru că nu se joacă cu lobby-ul full, trebuie să fie lobby-ul full. Am mai bat Fnatic 15-13. Stați așa un pic, vă bag runda asta. Vă bag runda asta, că cred că e ultima. Și mai e un minut și ceva pauză la OG, bine?
Good stuff. This is going to be interesting. Yeah, a flash from Halzerk. Hai că până luați elo, aveți tombolă, aveți puncte în 2 ligi. Jucați-vă în clanul, nu mai jucați la normale. From complexity. Roy only has a USP here. Yeah, I mean, yeah, you're not really going to have too many issues getting into the A site now. Of course, we have the gift of X-ray. But they'll be diligent about this. Roy spotted out. He actually hits a shot there. Not particularly significant damage. JT, nice adjustment. Crims will trade. But it's all falling into place. Wow, mare overtime aici. Complexity will take us to the full 30-round game. Mare overtime aici. Yeah, and the writing has been on the wall for both of these teams to kind of get back into the economy, right? And I know a lot of people watch. Ne mutăm înapoi. Ne uităm înapoi la OG. Hai că ultima rundă. Am zis și erau 5-4, am zis că e ultima rundă, dar n-a fost ultima rundă. Să pun poza cu donația pentru sânge, da. Sau dacă vreți scrieți în exclamări rare și bă, repet, dacă puteți, este verișorul unui prieten de-al meu, dacă vreți să vă duceți. La orice centru, efectiv orice centru din România, doar că trebuie să menționați numele lui Baciu Rareș George și să spuneți că e internat la Fundeni, secția pediatrie 1. Dacă vreți, dacă puteți. Și aveți drum sau, nu știu. Aveți și niște beneficii dacă sunteți donatori, primiți niște chestii, cred, parcă, nu știu. Nu știu, sigur, nu cred că n-ar trebui neapărat să faceți doar pentru asta, dar ar ajuta. Ohan, what do you make it of the chances here for both these teams now that you've seen the first half? Very good. To what? O zi de concediu, da, cred. Very good. That's how I feel. Very nice. That's how I feel. It's all good. That's how I feel. In the beginning, I was like, OG are going to win now, but 9 did good enough, so they absolutely can win on T side, even though it won't be easy. Pausing the play here for Hades, still lined up. He's not frozen, don't worry. CT's going for that short control. Train stop. And they've got one back on Graffiti too, so hold your horses. Even though 9 have gotten themselves closer to that bomb site, bomb itself a little delayed. We're gonna go for the sandbags boost. Oh, they're pushing for CT control with the bomb plant right side pillar. What a strat. Nicely done. And Hades, look at this. Look at this. Locks in the flank. Thatcher turns it with the dual Berettas. Takes 2 off the play. They could still make the retake happen. OG gunning for it thanks to Fasher reopening the round. They've now known all 3 T's positions. Can they hit the shots? As the one in heaven keeps his head tucked, Tito goes deep. Fiku can't find the mark, and so Kylar makes the difference. There's energy down there. Uite, mă, aveți 3 camere acum. Până acum nu au fost camere, nu? Au revenit camerele chat? A well-executed pistol. And you know what? I think more people should do that more often. Pushing for CT control on the B-side plants. Avem camere, nu? E prima dată când le avem, nu? Deci acum e ca pe stream oficial, nu? Fair. Hard to stop. Și play de modul la TSM, bă, am discutat la începutul live-ului, cred că am discutat. Puteți să intrați la prima parte, ca să nu ne repetăm despre același lucru. Dar e o șansă foarte bună pentru el. Dacă vreți mai pe larg, știți unde să vă duceți. Asta e bomba de care vă anunțam eu, că nu vă așteptați cu siguranță să se ducă modul la TSM. Nu am mai avut. N-am mai avut, mă, gen, acum cred că acum le-au băgat prima dată. Am avut doar în HUD camere. Deagle spam from Fiku, keeping a lot of smokes here, OG, so looking to burn down the clock as the round goes on. Cine joacă la TSM? Valde, Inters, Cypher, Jax și Modo. În HUD am avut, dar n-am mai avut overtime la Fnatic, expected. The angle confirmed by Young Fiku. But 9 aren't looking to step on a landmine. Mie nu-mi convine că e overtime în partea altă, pentru că îmi doresc ca meciurile să fie decalate, ca să nu avem pauze prea mari între meciuri. Adică să putem să mergem de la un meci la altul. Mamă, abia aștept să văd pe Furia, sincer. Chiar sunt super excited pentru Furia. Bă, mai e la B, mă. Mamă, dacă moare ăsta în short, bravo, Chito, și ăsta în short. Ai, dacă deja ăsta pleca runda acum, că se băga. Regali. Bine, rău de tot. Nu se așteaptă la Fico aici la monstru, niciodată. Nu se așteaptă niciodată la Fico, niciodată. Se poate. Goofy's been their savior. Bravo, bă, Fasher, bă! Mamă, și plantata n-are nimic. Wow, that's bravo, băi, Fasher, bă. Fasher, right? Bomb could have been faked.
Pasha runs up, but I think he likes his odd whether Bravo, or băi, not tată, băi. Goofy gets off the bomb plant. Important. Hai, OG, m-a jucat și voi astăzi, că vreau să vă calificați în 2 meciuri. Has a deagle, like just winning a slow retake, it would have been scarier. So mamă, la se califică și OG să avem 3 români la concursul mare, s-a terminat, ești nebun. That he slowed it down and got off the bomb, but I don't think that guaranteed his life. Navi is going full international, caută coach vorbitor de engleză pentru Navi Junior. Da, interesant. Păi pana mea, ce vrei? E greu să te bazezi pe Ucraina în condițiile în care trece țara asta, îți dai seama, e greu să găsească de acolo poate copii talentați și de-astea și na. Nu vor să se limiteze doar la Ucraina. Și au intrat băieții, bă, l-am întrebat pe Regality, dau mesaj după meci. Dacă bate acum îi dau mesaj și întreb ce mă. Dar cred că 360-urile de la Zoe, cred că nu cred că se joacă pe 240. Adică la meciul au fost 360, cred că toate au trecut la 360 acum. IEM Regali și al 3-lea Volt de la Gamer Legion. Volt de la Gamer Legion care și-a pus tagul România, adică nu mai e că domne că stai că e român și care doar pe Twitter și care pe tricou, are direct pe HLTV. Cake and eat it. Yes. You want a cake and cupcakes. Falcons nu e la acolo, nu. Or something like that. Monster la Navi Junior, nu știu. Can't do that. Nu cred că negociază Monster cu Navi, to be honest. Nu cred, dar habar n-am. Poisoned cakes. Doesn't have to be poisoned, processed sugar. Okay. The preservatives are the poison, man. It's killing us all. Și Adam scrie să înțeleagă cu spaniolii, păi cred că sunt prieteni cu el, cred, din ce știu și pe lângă asta au fost între jucătorii pe care și-au dorit ea, neapărat. Vorbești spaniol, adică n-ai de ce să nu, n-are de ce să nu. Oricum avem la jucători acum, ești nebun, fai de capul meu. Hai de capul meu, peste tot mâncați. Yeah, rotations are sort of strugglesome here from OG. I don't like the setup at all. Actually. Pe lateral fade, bro, skin fade. Adică la shaver-ul, la 0. So this is very passive on A. E în creștere cum părul repede, deci. Low information on B. Okay. Bravo, Kito. Bravo, Fasher. Bravo, Fasher. Bravo, băieți. Kito back in. Kylar on his own. Bravo, Regali. Preemptive. E un bravo preemptive ăsta. Yes, they do check. They're gonna bomb plan on Optimus, maybe. Nope, he hasn't planted just yet. Take him down to half. Kylar looking to cross over. Can definitely do that. It's money in the back pocket, but he loses Hades. And Regali's getting ever closer. Haide, 10-8. Iar au plantat ăștia, mă, aulu. With that one, it is OG to double digits. Iar au plantat ăștia, incredibil. That's where Roland sort of antique goes from, but he's usually the only person I trust to do that. Where I'm like, that setup looks too passive, and Brolin's like, watch me out this 90-degree angle, no problem. Keep coming. But I still don't like the setup overall, information-wise, from OG. A little bit lacking. The keys to victory on the side. CTs with no long control, and CTs passive on the A side. That's wide open. Look at this place. 2 timbits of cover here. Să mor de n-avem un jucător foarte înalt și un jucător foarte scund, mi se pare real. All right, OG definitely did enough on their T side to win this best of one. Deci are masa mai înaltă, păi au mese reglabile, mă. Now given a very real chance to pull ahead. Au mese reglabile, în general la concurs au mese reglabile, pentru că mi se pare că, uite, și la Ikea acum, e vreo 7 milioane un birou de la pe care ți-l reglezi din manivelă, știi? Și, na, având în vedere că acum ceva timp erau 15-16 milioane, acum să fie 7 milioane un birou de la... Mi se pare că merită să ții un de la dacă ești jucător de counter, ca să găsești poziția mai bine și stai seama că ăștia la concursul, dacă își permite să dea 30 de milioane pe monitorul de ăsta, poate să ia și un birou de la 250 de euro. Nu știu dacă e... Dau un exemplu, poate mai scumpe sau mai ieftine. Ce bine l-a apărat Fasher pe Regali aici când s-a dat în spate. Oricum bine rău 11-8, hai Regali, mai ești un pic la eco așa ca să-ți boostezi încrederea pentru următoarea rundă de arme. Și ăsta, și ăsta, și ăsta, și ăsta. Avea armură, mă, de-aia nu l-a omorât. Nu, a aruncat AVP-ul, mă. Playing roulette with weapons. Did they peek out, see the bomb, and then 3400, o să ai... și cumpăr AVP, dar nu să ai bucurită full. Poți să cred, bă, a aruncat arma, bă, ce... There's no other rotation except for way around, so... Te pup, Cristian, Dumitru, mersi frumos. Nu poți să... Măcar meritai timing-ul ăsta pentru AVP-ul aruncat. Meritai timing-ul ăsta, ești nebun. Uite la balamuc. He turns away.
Se uite 7 de generație, bă, și pe nu, căutați 5 generații de și mai bun. Of course, that was pistols and Kylar still creating opening towards the A site. Now we are back into the guns. Op on Regali still, none on Hades, and I like a Hades op. But he has been sidelined from the scoreboard. Regali. Again, not the most inspiring performances so far in the summer or fall season la auxiliar. Băi, am muzifică, n-am auxiliar. Le bag în interior, cred, nu știu. Îi țin așa, clar. Oricum am piciorul lat. Oh. Mamă, dacă mai dădea unul. Este acel 7 de web. Numărul de membri de astăzi. Dacă mai facem 3 membri, o să... La fiecare membru nou, după primii 10, adaug câte $2. Practic, dacă o să avem 10 membri, o să dau un skin de $20 pentru membri. Dacă o să avem 30 de membri, de 60. Dacă o să avem, nu știu, 43 de membri, o să dau un skin de $86, tot așa. Here we go. Exex coming in, and it's coming in heavy. 5T's ready to roll through. Nexa on the angle, sprays for the double. Bravo, Nexa. And the fact that first one's a clean headshot. L-a văzut înainte aici. Era mai aproape de zid Regali. L-a văzut înainte, vedeți? It's a good reposition here from Nexa. Wait for them to come around the left side of the pillar. He's going to spam through smoke. Nothing from him. Hades double kill back. How? Did he just get Keto in the background of the Nexa peak? Fiku now known to be close pillar, and his short's exposed. He's down. This is a 3 versus 5 unraveling. Regali's going to drop the bomb back. Fasher's looking to give him the cover, and now they still know that the T's are taking their time. And as that short player walks up, Regali, ce bine că l-a ținut pe ăsta. Se aștepta să nu se bage ăsta de nebun din short. Mamă, bine rău ăsta, de ce sunt aici? Hai și pe ăsta, uite. Mamă, ce bine se mișcă ăsta aici. Bravo, bă, Regali, bă, mâncați! Mamă, vezi că runda asta, cred că le-a câștigat meciul, sincer. Cred că le-a câștigat runda meciul ăsta aici, runda asta, sincer. Le-a câștigat meciul runda asta, sincer. Mamă, vezi că bine rău de tot ce bine l-a ținut pe ăsta pe cutie și faptul că s-a bătut cu ăla la pillar. Bine, cred că și ținea lui în short, dar irelevant oricum. Bine rău de tot. But yeah, they can't press forward beyond that. So overall, you want to say this is a vezi că îl vedea bine acolo. They handled that really calmly. 12 rounds. Wow, bine rău de tot. Things get hairy, they get prickly. Mamă, uite-l pe Snax ăsta, versiunea mai îngrășată. Here for 9. Like your t-shirt after a haircut. Oh, why did you do that? Isn't that horrible? Hai, 12, 8, 13, 8. Hai, mă, cred că l-a câștigat, bă, cred că l-a câștigat meciul runda asta, mă, fără mișto. Cred că l-a câștigat meciul runda asta. 13, 8, dacă nu o comit aici, e famă, să pierzi meciul de la 13, 8, pe counter mi se pare imposibil. Oricum, bine rău, că îi bat pe 9 locul 20, să se iau o grămadă de puncte. Like the dreams of 9 maybe in this best of 1. E bun mici mai slab. They're holding off for the full buy in the next. Pentru o secundă când ai zis că e Snax, chiar am crezut că e el. Mai e și polonez, ăștia toți polonezi, mergea, a? Deci nu pot să cred că sunt doi băieți în chat care discută despre nasul lui Regali și e un băiat care zice, da, îi se potrivește mai bine nasul așa mare un pic. Bă, chat, bă, hai bă să nu ne ducem în zona asta, măi, frate, mă, suntem bărbați aici, vorbim despre dacă îi se potrivește nas mai mare, mai mic, mai mediu, mai... Mamă, e groasă aici un pic, opa. Bun, anti. Bravo, băi, Nexa. Sexa number 1. You know that smoke hitting somebody right before, just that gives you that. Frate, mai avem un pic și întrebați dacă vă tăiați unghiile cu unghiera sau cu perfecuța. Hai să rămânem la tastatură și mouse. Warning sign that you usually don't get. Dude, Nex has been doing a great job positionally of dodging everything. Deveniți un pic așa. Setting up for spray downs, playing confident angles. 2 flashes on Minho, and he has had good flashes throughout this map, but there they are again. Tech 9. Kylar can't get the third one, and his teammates all die with nothing to their names. Picați, nu e o tragedie. Hai, 13-8, hai. Runda următoare să stăm și mai liniștiți. 5-round gap. It's another buy for 9. Adevărat și aia. Chiar vă tăiați unghiile? T-side does not look that scary. Aici le-ai atacat primul gen cu unghiera sau... De ce mă zice el ceva de asta sau ce? N-am nicio idee dacă zice Juri, a zis pur și simplu random. Pur și simplu random, că știu că băieții le taie cu unghiera și femeile cu perfecuța. Bine, acum o să nasc discuții probabil la... Nu știu dacă a discutat Imogen subiectul ăsta, chiar n-am văzut. Ce vrei de 50 bombe al lui Torzi? Bun, dar totuși să nu...
Să nu uităm că n-au fost făcute în regular time, au fost la overtime versus Mongols. Tepo, Cristian, Dumitru, mersi frumos de 5 gifted. Aici a plecat skin-ul de $24 pentru membrii. Hârtie igienică cu 2 sau 3 straturi. Mamă, ce confort avem aici de bun. Ați prins un chat? Sau de fapt, pana mea, cred că ați prins cu toți. Mergeam la țară și eram mici. Și nu era hârtie igienică. Luam niște ziar de la al mototoleam de 700 de ore, îl hârjoneam așa să se moaie cum era. Nu te mai deranja nimic. Nu te mai deranja nimic, ești nebun. Iar celălalt înapoi ăsta se oprește și se ducă ea mai aproape să facă exec. Nu te mai deranja nimic ce ai. Ce hârtie aia roza, era lux pe lângă. Ziarul era sfânt. Ziarul, reviste vechi, orice era, doar să nu fie lucios. Kai tries to react. Fiku falls off. We've got a short water player alongside him in Nexa. Oh, but the climb up from Kai is clean. But they've lost track of Nexa. Bravo, Regali. And Regali's going to take the attention. And this flank, though, look at Minio up through a out of heaven. Just when Nexa thought he had that perfect position. And poor Regali smoked out. Oh! Love that! Relax. But he goes into Hades and dies. Mamă, vezi că flick of the wrist ești de bun, te pup Vlad Andrei, mersi de membru. Mamă, ușor cu flick-ul ăsta ești de bun. I just got confused when you called him and chode. Mamă, vezi că am grăsat în runda și a schimbat la camera și l-a omorât. Ușor cu flick-ul ăsta, vezi că marfă rău flick-ul ăsta. Vezi că am crezut că a schimbat camera asta, uite, când a tras aici așa, am zis că s-a făcut tranziție și că s-a terminat runda. Aici îl ținea bine Hades, să nu aveți să-i facă, dar oricum n-ai că l-a omorât pe ăla, mai dat niște damage. Dar uite, vezi, asta e problema când prea economie, că i-au omorât ăștia cu mai câte 2 și... Dar mă rog, eu singur de eco, e bine, Regali să aibă sniper în doar următoare, dar cea mai aproape 13-10. Bine ați venit băieți, Șerban Răzvan, deci nu pot să crezi, Șerban Răzvan a păcălit resub de 5 luni. Deci toate gifted-urile astea au fost resub-uri în afară de Coro. Dumi a păcălit 27 de luni, Vlad 2, Razo 4. Și Coro care e new sub, da? Dumi care a păcălit 27 de luni, n-are nimic de zis pentru aceste gifted-uri puternice. Feeding Goofy as he gets up to 20 frags on the map. Niner simultaneously. Look at that. Look, that's so isn't folded in. Te pup, Cristian Dumitru. Mersi încă o dată de gifted-uri. 13 membri chat, adică o să dăm un skin de 26 de membri. Anders knows him. Yeah, he does. The biggest psyop in Counter-Strike is everyone. Bă, se face save runda asta, vă readuc aminte dacă puteți și dacă puteți să dați un share pe story la chestia asta, aș aprecia. Dacă puteți să faceți un efort. Oriunde sunteți în România, dacă aveți un centru să trafuziți și să donați. E un copil de 16 ani care are leucemie. Și verișor unui prieten, dacă puteți, dacă nu puteți, understandable. There's an AK there for Fiku, so if they don't jump in here, he's got an even better weapon. Sau sunt 13 rode de un skin de 26 de membri și am zis. Scuzați-o. Și că am pus să reclama aia cu ăla și am zis să reclama aia cu ăla de se duce la piață cu Digi. Mamă, un kill de roșii 2 Digi. O cât zicea ăla acolo, nu știu. Scuze. Da, deci 13 membri, adică un skin de 26 de dolari, da? End counting, da? Deci adunăm și orice membru se adaugă acolo câte 2 dolari, Scuze. Dacă puteți să dați un like mic. Dacă puteți să mai dați un like mic, eu îmi cer scuze. Au știat Fnatic? Ok. Come on, Complexity, what the hell, man? Back to a tie. I'm not biased or anything. Well, Mezi has been unleashed, it seems. Ai fost la cu celălalt domenic în bote? Nu, dar am prins bilete la Coldplay. Mamă, ce nebunie a fost cu biletele, incredibil. Am intrat și la ora 3, că am card George, dar n-am Mastercard, aveam doar Visa și dacă aveam Mastercard puteai să-ți faci un fel de pre-sale, o chestie de asta. Și am zis că eu am card George, că mă bag la ora 3 ca baștanii, ca de-alea. Am intrat la ora 3, erau 80.000 de oameni în fața mea, am zis las. Te pup, Victor, te pup, bine ai revenit. Un an de zile, bine! 80.000 de oameni în fața mea la ora 3, zic, hai că să mai prind bilete dacă e
Poate mai vin peste 10 ani. În prima zi am prins. Oh, that's free. What is this? Regali hyper fixated on long, and the two T's just walk all the way in. Keto's gonna take it to them. Bravo. Mamă, i-a tăcat și ăsta. Could still happen over towards Dice, but they're gonna forget about the other player faster. Oh, traded back by Kai. It's a little bit delayed. It's a little weird tethering, but it does still unravel to the favor of Nine. Nu-mi place. That opening by walking up bathroom is huge. Fiku eats another nade. Spam damage is on its mark. Salvați că spune în rundele astea, armele astea în runda următoare. Should secure 9 their 11th. Yeah, not bad. The play from Minio, of course, they kind of just snake up the inside of bathrooms quietly, so the CTs aren't ready. We've got Regali in a position to nu știu dacă era, cred că, nu știu, așa a fost setup-ul, pana mea, a fost un gamble setup așa, cu 2 na, s-au băgat ăștia pe shift pe aici, s-a așteptat și să fie vreun flash, ceva, să facă vreun pas, au venit, uite, vezi exact ce ziceam, schema de asta de contact. Exact ce ziceam de schemele astea de contact. Înțelegeți exact? Uite, cum au făcut acum contactul ăsta, l-au surprins pe Regali, că se aștepta să se dea de gol dacă intră din zona asta din banană, să facă o săritură, un flash pentru sniper, ceva, au intrat pe shift și l-au prins și uitându-se spre lung. Asta a fost contactul. Vezi, și-au păcălit. Se uitau unde lung, până mea, se gândeau că acolo să fie primul contact, ăsta e planul lor, îți dai seama. L-au făcut antistral la ăștia și au zis, bă, în mare parte când atacau, iau prima dată contactul lung. S-au gândit că acolo să se bată prima dată cu ei și o să țină în zona aia. Hai cu un spam cu niște stickere, cu OG, că am băgat stickerele pe chat acolo. Hai, chat. Hai un pic, că e groasă. Hai un pic, că e groasă. As soon as his teammates at the corner of long. He didn't get that timing, did he? Didn't get that chance. Hai un pic cu niște stickere cu Regali. Hai un pic cu OG, pardon. La Antol le vedem, o să vin acolo. Și dacă o să mă văd cu cineva, doar Dumnezeu poate să ne aranjeze în mulțimea aia. Dar o să fiu acolo, da. Perfect. Hades again on the top of this boost, but again not given anything to shoot at. Mamă, ce bine că au făcut ăștia băși, s-au băgat ăștia lung cu armele. No time with the long control, and that's perfect. They find a bunch of map control for free. It'll justify the rotation of Regali down. La video celor de la Navi după meci. Da, vreți să ne uităm la video cu lui Navi, stai să cât are. That's an opportunity for OG to take it forward and make up for the fact they're low on guns. But Fiku just holding, you know? So at least I guess they come through the rotation into the B site, but even that's a little slow. First new roster, voice comment blast. Zicem te tank, ne uităm la ele, de mult. Looks like Nine will clean up again. Tank. And Fiku Nexa can take the guns forward. Ne uităm, cum să nu ne uităm. I would like the full fast flank. Right? Yeah. You go for long, you see schema Legion e schema tuturor, mă. Yeah. Punctul de schema tuturor, dar ne uităm, după meci ăsta ne uităm la voice comm-ul lui Navi, bine? Până începe... Sau? Stai că începe Astral cu Liquid în același timp, mă rog. Ne uităm la ăla și după ne mutăm la Astral cu Liquid, bine? De ce bani au acum ăștia, nu-mi place. Dar au salvat și OG niște arme, bine, am murit Regale, dar n-aveam nimic oricum de salvat, deci nu e o tragedie. OG. Nine clawing back into this. Goofy is leading the charge. 21 frags. La 8 că vin, babele s-o ocupe scaune din față. Eu îndărănesc cu deschidere după coldplay. De ce sunteți bully, mă? Băi, prea bully, mă, chat-ul. I haven't seen the dominance in these 4 rounds in the victories. Sunteți prea bully, mă, chat. Sunteți bulinatori rău de tot. Mersi frumos, chat, pentru 2400 de like-uri. Dar rămână mult. Sunteți prea bulinatori, chat. Deci să fie mereu meciurile astea cu emoții, că așa e frumos, nu-ți place să ai emoții? Nici mie nu-mi place să ai emoții, putem să fim ușa și tot liniștit, să stăm pe spate, ne uităm pe spate la Astralis cu Liquid și așa stăm cu emoții. Am OG, bate și voi astăzi să jucați tot astăzi, să vă calificați astăzi 2 meciuri scurte, mici și full confidence. Nu știu că Fiku ăsta n-are chef azi cu 15, nu-mi place. Nu-mi place. Hai să vedem, e importantă runda asta, rău de tot. Că bagă la balamut, le bagă presiune rău de tot la OG dacă pierd pe asta. Se face 14-13, nu e bine. Bine, de fapt, dacă fac save, am putea să mai cumpere, dar nu prea am nici foarte multe motoave. Și acum nici nu fac push de info și te stă singur minion ăla, îi ține pe A, face lurk. Dar nu mai au așa multe, mai au doar 2 flash-uri la B și molotov. Și Kito mai are molotov să dea în short, deci ar fi ok.
then it gets very Ultimul scary. smoke. Let's see if the execution can meet the idea. Fiku stuck along the wall. There's Two the ahead of timing. it. Bun. Oh, he doesn't even turn. We got Nexa behind the pillar to get one frag in, but they're going to gun for him. And Kai, beautiful transition into the Keto peak up the ramp. So it is a phenomenal execution. That's Bă, the dar avea round. molotovul ăla, mă, acolo. Dacă dădea molotovul la monstru. Could see it, Mamă, e clairvoyance. băgat la băla, nu mai avea cum să stingă, trebuia să I don't need aștepte. any credit. It's all good. 3 în B și au omorât unul beautiful singur, part nu e is bine deloc that și te vânează ăsta aici. This isn't some sneaky tactic. Bravo, bă, You know what I Regali. mean? Sure. Excelent, importante This armele astea is dacă le game plan salvează. at a Chito spawn și Ficu și into cumpără, dă let's și take face their armă B, și they're not fac full pushing buy A, runda următoare, bun rău de tot. taking information on Doar the să rămână în map viață fast enough acum. into Nu știu dacă se mai excellent bagă ăștia să execution, vâneze. mirroring kind of what they did on the Da, pistol asta round. ținut prost rău, nu știu, trebuia să Everybody folosească in molotovul ăla mai place bine, looking poate like a să dea clean Nexa dry run molotovul into mai the aproape site. pentru ăia. OG, they left the in-between timing on the smoke towards the end of Monster, didn't refresh it fast enough, didn't flash retake it, and didn't check. That was their timing to stop it, but they just froze in place, like deer. To tie the game off that as well. Now this T-side feels alive. Kai, watch this second shot. Bam! Gets it on him. Yeah, understandable. Keto frustrated with this one. Wanted a chance to trade out next after Fiku gets nothing, and instead his opponents have taken away their lead. Third timeout called out from OG. They got some number crunching to do here, Mohan. You know, at 13-13, do the same play, just make it look different. Okay. Dress it up differently. You know, that's the glaive. Same play, dressed up differently. New clothes, same person. Go throw some party frags out of the spawn or something. Let's keep going. What yeah. else? Get down into connector, blow the door off the hinges. Blow the door off the hinges, yeah, I like that. Usually the CTs will do that for you. Dress it up different. Yeah, dress it up different. Stick it in a tux. Hai runda asta. Make it look good. De ce bani are Hades ăsta, 11.000? Feeling the utility pressure here. Fiku taking a quick peek into B at the same time as all this, so he's looking to maybe spam shots through. Bravo. Ooh, Fasher doing it on, but he turns around. But there is that push. Fiku slides out. Perfectly Bravo, done. Fiku. Sliding out while the door was smoked, gets him into a position to trade. Here it is, here it is, here it is. They've dressed mai it și up Chito differently, cu but ei it also cost them a trei couple aici. players. Nexa Bravo! is Bravo, good. bă, Nexa! Sexa Real God! good. Sexa Finds all God! three. Number one, Nexa Nexa! decides to take it into his own hands. And 4 în OG, viață, bine, with bine, man bine. Mai au advantage ăștia bani, dar established bine inside 4 în viață. connector, just bank that Nexa's Nu-i going to bage la post bala mult după o another rundă. clean multi. Okay, I like it from Am 9, regali but minus even more from 21,5, Nexa adică right să facă there. sub That sau holds peste, să beautiful. facă sub 2,5 Earlier on in the half felt like sau? so long ago, but he was doing that from these positions. Bă, nu, disrespecting ce nu side știți, hits dacă sunteți noi și vă towards uitați pe B. hârtăvă, n-aveți de ce You să can really știți ce count se on scrie Nexa pe today. hârtăvă despre jucători Excellent sau match așa. so Adică far. trebuie să ascultați Excellent on the ce CT zic side. în 14 principiu analiștii sau... Eu vă but mai zic și insider uneori când mai I'm vorbesc not așa, gonna că say mai they're aflu și una out of the alta. woods just yet. Nine still have some Dar ideas. They have a huge concluziile streak astea sau behind chestiile pe them. care le zic ea și le zic doar de They dragul de a le capped it zice, off with pentru că a e greu very să clean exec, and even să though they lost the follow-up tragi round concluzii. where, again, they try to dress it up differently. L-au echipat de I nou think they format. now Hai feel să vedem like runda asta, this fi is bună wide rău de open. tot. Fiku. Oh, no flash. Bravo, It's bă, all right. ficule, bă, în sfârșit. It's all right. Bă, I fac mean, no importante flash. public, mersi de membru. Oh. Let's go, boys, He comes 15 through membri, that, prea he's consumite perfect, 30 de ready for dolari that. pentru voi. Fiku, that's his 10th kill, but Au setup it's at în the lung point where they ăștia, might hit Regali match s-a întors point la now. B. Mamă, să nu ia flash ăștia, uite ce Post setup one. au. Dar nu cred că-i dea nimeni flash. Fasher just sitting pretty in a very risky spot. Decides to switch to the other side of the rock. Because he lost the support from Keto, who's just gotta keep eyes on bathrooms. From that 1 round 9 walk-up bathrooms take over the A site. They're susceptible to something like this again. They're talking a lot. Fasher just looking to stay locked in here. We could get a Fasher versus Minio duel that could completely compromise the back end of Important duelul 9 ăsta. Hai, or Fasher. put Keto in a tough spot solo A. Now, with long control in the hands of OG, Nine are going to hesitate E a Nexa asta second, aici maybe come care, up mamă, uite-l pe bathrooms. Regali, Keto's ține been pushed into toată the rotația corner la B. here. Kylar Au bine rău doesn't aici. clear it, but Goofy Bravo, will. bă, Fasher Fasher, holds bă. his own, Și pe ăsta. wins the duel, doubles to the other side, Oh, bravo, a and pus keeps his aici. head
tucked, which is burning critical seconds off of this clock. But as he pops back up, Goofy's going to rock him. Now it falls on Hades and Goofy to get this going into A, and Nexa's just locked in. 15 on the clock, but Hades' off shot finds its mark. A push out of dumpster could be big. The molly's too far. Fiku does not come out. The utility doesn't stop plant. It's on the other side, and 9 are looking to tie this game at 14 all. Hades giving that cover, deep angle on bank, hoping him and Goofy can pull off this attempt into the site, and sure enough, Hades AWP starts to find its home. Regali's got nothing left to offer, and 9 take back this lead. 9 are fighting. Oh my god. That one's a little bit free for OG though, isn't it? A bit. Fasher, if he doesn't die, he already is gambling that he doesn't get flanked, he gets A greșit killed. Fasher aici, bă, a murit acolo prost. Și a băgat la bala mult după că ăștia erau 2 B. De ce mor, bă, Fasher acolo? La 26 de secunde te bați cu ăla. De ce s-a bătut Fasher acolo? The rest of OG players are going to end up in. That's what makes this game that much more interesting. Round 29, clear as mud as to who's the better team at this point. 9 making da, a mă rog, a avut massive șanse și Regal aici la shot-ul ăla, într-adevăr, dar Fasher nu trebuia să ajungă în situația asta aici. Era singurul ăsta pe site, a dat flash, a făcut Hades mare strafe acolo. They made all the progress they need to. They've got to be feeling way better than OG. I'll give you that. No doubt. And critical shots for Hades as well. As his teammates have set him up and carried him deep into this first map. This best of 1 for 9. Huge moment for Hades. Slams him. E runda 28, Hades a murit de 12 ori, incredibil. Can they survive? De 13. 9 started cold, they warmed up. Now they're Să hot. trebuie să stea safe. Mana mea, avea poziție bună acolo, dar i-au dat și ea flash, a făcut și la strafe. Took a hell of a lot of rounds, but they No, got there. Fasher, dacă mai stea în viață acolo, era ok. And 9 were exactly that coming into this BO1. Fasher trebuie să rămână în viață. Dress it up differently. It's going to be that full B hit once again at a later timing. Again, I like to call. Sometimes teams don't make the adjustments necessary early enough. Ooh, does that smoke screw this over? So 1 minute still, they've got lots of time. So there's one more smoke here on Regali, but he's not in a position to re-smoke B. And they're actually really passive on A again, man. OG, they have been not fighting for information on CT side. I think 9 are fine betting that this will happen more times than not. Let's see Fiku with a push. He'll end up dying. Double push traded, and they've got Monster on the attack as well. Nexa, can he do anything? Oh, he's got the first on Minho, turns it, and he could duel short successfully, but instead it's Kylar, rips him out, and Regali off to the races to save again. 9 do indeed punch their ticket into 15. Cum e posibil de la 2 la 4 ăla să plece meciul în halul ăsta? But multiple bodies in short water, because they're so ready for these B execs, because they're so ready to go, you just give them the thread to pull on. Let me put it to you this way, okay? If they had any more information, they wouldn't have made the push. Sure. Okay? If he knew they were both on short water, what would have happened? They would have overstacked the B side and invited them in. Yeah. Why didn't they? Why did they make that push? Because they had no information on A. You had Regali on the outside of bathrooms watching long. They had no idea what was going on the map. That has been the problem for OG throughout this half, and 9 have continued to exploit it and not overthink, which is huge. They on T side have just been going back to these monster hits, even though one of the most recent times it didn't work. Ce rundă importantă, incredibil. But they're right. Most of the time, they have the right to make the attack. Sure. The only person that's really stopped them is Nexa from within the site, on the hold. It's never been OG with more information, even though they've had dominance in terms of the buy, dominance in terms of the CT advantages. They're not using them. So sometimes they've asked for this to go the other way, and 9 could create a disaster here for OG. There's going to be a timeout being called because obviously OT is still possible, but they've got to learn on the fly. Poate, cred că o să fie un pic mai agresiv, mă gândesc Regal runda asta sau nu știu, pana mea. Better CT rounds for OG. That forward play out of Fasher mă gândesc să riști un pic. E bine, oricum, au bani suficienți, ok. Nu e problema asta, dar pana mea, te bați pentru overtime că puteți să închizi meciul. Abă, fi cu runda ta, bă. And yes, Nexa's been playing well, 23-16. That last round, an example of him not being able to defend B on his own. Regali has been left to save 2 rounds dacă nu face două fraguri mai norocit. Pe ce ai pus mă tu acolo la pariuri? Că n-am mai înțeles nimic. He needs to be taking more opening duels, absolutely.
And he goes for one out of the gate here, but then immediately he is back inside of that A site, and it's left Fasher on an island. Oh, they know the op just took a shot and Fasher stairs. They can run up the inside of bathrooms, put a lot of pressure on Regali, whether or not they fight him. Whether or not he holds. To land a shot now would be massive for Regali. He's looking for his angle, but the T's are just not giving it to him. Instead, they're trying to hunt down Fasher, but he's added himself to that short water control with Fiku. So 2 CTs comfortably on this half of the map. That leaves B open. And for once, there's such underplayed presence towards Monster for now. Kai is over there. And these connector players could come out and pinch this. There's now a third one with them. And as they peek, Fiku takes a head off. And he's got such solid cover here, plus utility to block off an entry, and it is Keto alongside him. Total control of the short water coming out of OG. It throws a wrench in the works of 9 who are hoping to close in regulation. OT on the horizon. Oh, late smoke on Con. Bro, they can't get that bomb 30 back. seconds to rotate around. They need their first goal to go their way. That's it. A little change up in the B presence from OG, just letting Regali go up to party. Băieți se Getting 9 joacă! to fight for map control, and now throwing them into a 2 versus 5. And Minio's the only player to pick up a kill here for 9. So again, here in the opening best of ones, critical best of ones at Cologne. And it's OT to separate these teams. It was Rugga on the talking, on that tack, you know, to be like, listen guys, what are you looking at? You know, why are we at 30 seconds holding a passive angle on long from our own bathrooms, which we could have cleared at the beginning of the round? Get out there. They took short control for the first time this entire half, except for that late push that got them killed on that other round, blind. Way more map control being taken, way more dominance on these angles, just in time to catch 9, just in time to lock in OT, even though it was 9's comeback. Oh my god, what a find. Jumping over that fire here for Hades. Regali falls back after his kill. Fiku finds one on the push, and Regali's still out here. This is still good for OG. Molly flushing him away. Fiku tries through the smoke. Tries something ambitious and pays the price. I think that was spotted as well, man. That's so much info here for the T's. Minio's wounded off the leg shot from Regali. He's repositioned that off closer to the A site, but still floating inside bathrooms as 9 get to the brink of long control. Nexa, we saw what he could do down in the B site. He eats the flash. And they're yet to round that corner. Utility making his job a bit harder. He still slots into a nice angle, and Hades can't get that immediate trade. Now Nexa's going to keep himself in cover. Kyler just missed his chance to catch Keto. And OG's players are sitting in the open. 9 could unsuspectingly walk into 3 separate individuals, but Regali reveals his position, and Hades is going to bring it back with an op shot. Nice nade into Regali. Puts him down to 34. Keto starts to activate on that flank, and Regali brings one with him, but it's 9 to take the first in OT. Oh, they were more aware. They were ready. They were watching everything. I mean, we have the Fiku push into short water again, which actually works. We have the opening op shot from Regali, which is nice, but honestly, this is just a much more high-level round from both teams, which we love to see. 9 have to fight harder, but they're up for the challenge. They couldn't have done this in the first half. Much better now. And as for OG, way more active across the map. And a great shot from Hades to actually crack this open, but everybody dying as they were getting set up on the A site. And it's all because they were watching the right angles, and finally the 5-man boost pays off. Finally, how many times has Hades thrown this? 4, 5 attempts, and this is the only time somebody steps into the crosshair, doesn't miss his chance. Fasher's going to go down with nothing. And all of a sudden, 9 success at the tail end of that T side has transitioned perfectly into OT. Fast kills, 5v3, and 9 are feasting. Tough to hang on to. Yeah, Fasher's been kind of getting bodied on these A pushes. Not as much presence here on CT side. Unfortunately, that's been a struggle, but I still like the attempts to make something happen towards A on the outside of B. Problem is, I think OG were fearing this situation. It's just that 9 were doing too much with a quiet map in the 5v5. Bringing it down to the last few seconds, they were making good decisions, and that's where OG were going to lose 100%. At least here they gave themselves a chance. Now 3v5, of course, it's very unlikely, but it's not
impossible. No, not with Fiku this quick on Con. And hands busy. Oh, connects to Hades. Man, he ran it down, but this kind of just makes the A side so vulnerable. Minio just immediately takes over control. I mean, he's above them now. Ce crezi, era Fiku ăsta perfect, era marele fake. So we'll see how far he gets. But Keto on the op has no idea. He's down here. That's a foot spotted, instant spray down, and round over. All right, 9. Smooth calls this round. Again, I agree. Fiku kind of literally opens the door for them to get back into the A split. That's the second time he's kind of sort of died haphazardly inside of Con. But when you hear all that like utility and jumping around outside the door, does it make sense for him to pressure? I would be waiting until I almost don't hear them, like because I'm trying to see if they're going up short, shooting them in the back, you know, getting that lineup. You know, but I know he knows that, so it's sort of like I wonder what maybe he thought he could open the door, close it, something like that, you know. But this helps out a ton too. That boost finally paying off in OT after them using it. But these sort of cheeky tactics are just as important as having a solid game plan at the pro level. Știu, mă, Pasher ăsta mi se pare, nu vreau să-l critic, dar parcă e forțat la tier-ul 1 așa, nu înțeleg ce se întâmplă. Legit mi se pare că e super overrated așa, nu știu. Dar poate se justifice, nu știu. Almost feel like it was all worth it. Because when it did work, it was in OT. You know? It is worth it, absolutely. I mean, what's lost? They lost, you know, 5 seconds at the start of 5 different rounds. So hard as hell to rush on overpass anyway. Până acum la OG a avut doar and that's why we still see that boost very meta. Două hărți. For lots of teams, but you can tell who practices and who doesn't. Mă rog, au și pierdut în continuu, deci vedem. Momentan, aia a fost greșeala mare acolo, gen, nici măcar nu e vorba de decizie strict, nu neapărat de skill sau așa, că e best of 1, dacă nu iau runda asta OG, Paolo, dezastru. Nades off the mark. Yeah. They're going to boost. Oh my god. Watched. What? Yeah, you got 3 players in there. Nade sort of announces it. Fiku tries to press out. Will bring one down despite being blind. Nexa. Another multi-kill feels impossible. Oh, that's so well handled from Minio. And Minio's smoke spam. Oh, and another molly he gets out. Yeah, Fasher's trying to extend beyond, and he does have a little timing here. Things could get weird. Bravo, they don't know that he's gotten that far. So Kylar slots into this deep control with Minio, who's tagged up to a third of his health. And we've got this 2v2. Very critical here for OG to get at least one CT round, and they will. Nicely done from Fasher, getting ahead of that Molotov, sliding out, and you just see catching all of Nine's internal timings off. They've let their guard down a couple of times in that same position, so Fasher continuing to punish. Now we're a 2-round half for Nine. This one's sort of easy for Nine to start off, and 3v3 should be advantage to the T side, but again, OG played fearless, and that's good. Fasher, great to see him getting a part of this round because the opening tactics for him on CT side have been sort of stale. They haven't worked. Decent la început. He's at least played aggressively, but with sort of very little creativity, and I think n-avea, pentru ancoră n-avea, dacă era full ancoră, n-avea, gen, nu era rău, gen, pentru pozițiile lui pe care le juca nu erau rele, ratingurile lui nu erau rele. Poor Fiku, man. Banged up out of the gate, having a rough time, but still alive at least. OG playing for control. Beautiful flash from Hades. Sets up Kylar on the front-facing party hold, and Regali could be his next victim if he's not careful. He can see the barrel. Oh, Regali peeks in. That's a tight one from Regali. Yeah, nicely done. Perfect peek. Yes, he takes half his health as damage, but at least he got back man advantage. OG just slithering out from connector, creeping closer towards Monster. Saw this emphasis from Nine on the monster hits, and this could be one of those moments back for OG playing dangerous games, brother. But he doesn't get punished. He doesn't get punished, man. That was definitely wide enough to take the shot. Thought he would get one more. Mamă, dar vine la Dina, vine Hades aici. Now the attack comes. Kai drops. Goofy falls back. From inside water, it's one. And Goofy's holding off for that rotation. This flick shot from Hades. Now he's softened up as well. Everybody, a couple of shots from death, but Hades isn't going to miss that repeat. On high alert, he rocks him. And now there's such little HP here for OG to hold with no control of their flank nor the monster. And Minio is getting closer. And as he arrives, he's not ready.
He looks for the upper instead. Fiku locked into this spot. There's nowhere for Fiku to go. Aici. Nu știu dacă a vrut neapărat, dar perfect bait. Oh, hai Regali. Right before he drops Regali, a chance to clutch. He's got them both figured out. They're coming at him separate, and he gets that first shot, but Goofy makes the difference. And 9 lock in 18. Oh, the spacing is so good. The spacing is so good. There's no way for Regali to win that round. Solid defense here from 9 overall. Hades is so good at jump spotting into hitting a shot right there. Made Keto regret taking that off angle. Could have sprayed him down, but he also could have hidden and made this a whole lot harder. That's a free start to this retake. Oh, so nice. Yeah. You're about to drop anyways. Take your shot. Yeah. Last chance you have at that elevated wall bang. As Anders had a talk about with shooting between the box that so many players don't even understand, like even in today's game, where you do no damage if you shoot at the wrong position, but right there, it's free if they're crouching on the default plant. So, and nowhere to run if you're poor Fiku. Nowhere to hide. Op bullets bigger. Oh, wow. That just sucks. They don't know about this either, but oh, it's awkward for Kyler. He's kind of split in 2 directions. He was trying to peel back as well. That's a huge recovery to get. Bravo, bă. And now a man advantage. Hai, convertită asta și aia. Hades looking active. Yeah, he wants to sort of like 2 players upper bath walking down. He knows they could come either go all the way around or go this way. Bravo, but he missed. Straight up misses. Can't talk about that too much. 2v3 now. Da, mă, cum ăsta, Nander l-a omorât din short. TTs on the way to the A site. At least Goofy got one. Oh, he's here early. Immediate run up coming out from Kai, trying to recover, and there is damage here. Damage enough to set up the top fragger of 9, who's got a good angle out from Bank. He's going to rush the site. Player in the corner exposed. He sprays him down. Still with 60 health, 2 left, and they're close. It's map 1 win on the line. Oh my god. Goofy's in between them. But as he taps that bomb, his back's exposed and he's going to die to Nexa. OG pushes the limit again. Yeah, this might go to another overtime. That was definitely a close call, but crazy that that can even get close. You know, marginally close. That was still fine for OG in the end, but holy. I guess 9 got the opening, but the 3 punishment is insane. Bă, organizația e bună, echipa momentan, na, e nouă, e greu de tras concluzii, repet. E clar că nu au avut luxul pe care l-au avut Navi să ai mai mulți star player într-o echipă și să fie mai ușor, știi? Dar vedem. Totuși face și Chito, sunt niște jucători care au fost dați afară de la niște echipe. Dar asta a fost posibilitățile momentan la OG, nu se... Na, asta este, dar vedem acum cum să arate. Next s-a întors de pe bancă, l-au vândut pe Dexter, zic că la următorul shuffle OG o să cumpere dacă l-au vândut pe Dexter. They're also active on this half. Hades, okay, just gets back before they come around the corner. They have one in stairs. Hades knows that they're somewhere on the A site, so or sorry, pushing towards A. So now they're setting up outside. I guess they could be outside Monster too, if it's all 5. Maybe there is a good amount of guessing here to be done for 9. Oh my goodness. Timing's huge. Flash pops and no peek comes with it. Yeah, no peek. Băi, și singur ăsta, mamă. Regali scouring deep long off the boost. Nobody's going to give him the angle. Hades actually picks Nexa just in front. Battle of millimeters here, but it is recovered back. 40 seconds, they could leave. Hades honing in on Keto. His second kill from inside of this A site. Then that connector player comes up and Fiku, another one. He could make the difference, but there's also Mino. Locked into the corner, they're coming down. He lets them Bravo, bă! Bravo, bă, Fiku, bă! Mamă, vezi că dacă trăgea după primul acolo, era... Fiku hunting, but this time dies, and Fasher's got the plant. It's 1v2. He catches him on the drop, and he pushes it to a clutch. It's double OT yet again, or 9 have made this comeback happen, and Fasher's down. Hades thrives. 9 go on to face Fnatic. Oh my god, after all of that, that was an entire... Bă, ce mi-ești prost, bă! Chat, vreți să ne uităm acum la comusurile de la Navi sau vreți să ne uităm la Astralis cu Liquid? Că e deja început meciul.
Și mai bine ne uităm la comsuri după, nu? Sau vreți să ne uităm direct comsuri? Stai că pun un vot repede. Stai că pun un vot repede. Ce vreți? Coms și după meci, meci și după coms. Meci e deja început, hai, votați repede. Well, for Astralis, it's amazing, isn't it? Yeah, it's a really good start here, and I think the bigger issues you pointed out before is the fact that Liquid's struggling with the Hai, votați repede, am lăsat un pic meciul până votați but voi. also deciding what type of map control they're looking for, because at the moment you've pointed it out a few times just how active Astralis have been here with the pushes, the re-aggressors. Liquid are kind of chasing their tail right now, so they need to either initiate the gameplay, dictate the pace early, or they need to make sure that they're ready for these pushes because they're going to keep coming. I don't know why Astralis would want to stop just yet. They've had good reads. Given no reason to stop. But again, this is another round. Like they haven't gone with the. Da, mai să ne uităm după că oricum urmează Monte cu Imperial după meciul ăsta. You have to have the extinguishers, the flashes, so they Asta don't e want to get primul in that argy-bargy because it is a 50-50 coin toss in a lot of those scenarios. So now it's a late. They make it out mid, cut out molly, red smoke. Bă, deci după meciul ăsta e Greyhound cu Furia. Și între meciul ăsta și meciul următor avem pauză fix 15 minute, că la Monte cu Imperial nu vreau să mă uit, da? Avem pauză fix 15 minute și în astea 15 minute putem să ne uităm direct, bine? Păi e oricum 50-50, mă rog, 56-46, putem spune 50-50. Deci ne uităm la asta și după ne uităm la coms, bine? Că avem fix pauză cât să ne uităm la coms între meciuri și e la fix, ca să nu pierdem și meciul ăsta. Pana mea, am pierdut oricum o parte mare din el și vreau să vedem cum se descurcă aici Astralis cu line-up-ul nou. Și pe Liquid am văzut destul de puțin, to be honest. Deci v-am pus să votați pe 50-50. De ce? A fost 56-44. Și probabil restul care voiau să uite la meci n-au votat că sunt pe spate. DMFIGL, da. Relieves that pressure as Liquid really are just crashing into the rocks of Astralis. You can't get through. Rock solid 8 on the board already. They have won out this defensive half. Beaming smiles, loud roars. Ce se victimizează oamenii pe chat, ești nebun, că de ce nu mai pui să votezi? Uiți-mi, ați apăsat un click pe internet, calmați-vă un pic cu voturile, ești nebun la cap. Uiți-ți, băi, de ce nu mai pus să votezi dacă nu faci ca noi? Wow! Că alea nu pleacă niciodată, meciul ăsta e live, ești de bun, să ne uităm la înregistrarea meciului. Alea rămân acolo, sunt urcate pe canal, nu dispar după 20 de minute să termină meciul ăsta. Doamne, ferească Dumnezeu, ești de bun. De ce ne-ai mai pus să votăm, Jackie? Am dat un click pe internet, de ce ne-ai mai pus să votăm? He's got it early. Oh, and there's B. B is wide open. Just do the Yakinda go kill strat and you're on to something. And a missed shot from Device as well. This is really lining up. Perhaps they can convert with this partial buy. Now Yakinda finds himself on that AK-47. Forward position in the site. It's dreamy. It is absolutely hunky-dory. Blame's still an A main. Very slow on that rotation. Is this really where the second? Deci dacă v-am pus să votați, a ieșit jumate cu jumate și am luat eu decizia, nu e bine. Dacă luam eu direct decizia, asta era perfect. Deci nimeni. That's the A player on the way in and again impact. Da, este exact ce spuneam eu, chat. E runda lui Liquid. Shutting it down on the site he's not even responsible for. How are they supposed to stop this defuse? He gets the frag necessary at Mach 10. Wallbang to try and repel. And he hits the first, but the defuse will come in. No time for Patsy. Gets it. Da, borul ăsta după bombă, i-a dat la 6 hit-uri, mai are 91 în viață. Predăm canalul, gata, Proton, dăm mail și-ți dau login-ul și aia e. Mâine la 5. Mâine la 5. Mamă, mâine e de eliminare. E groasă rău de tot mâine. Cine joacă mâine la 5 cu Complexity, nu? Da, e pus deja mâine la 5 cu Complexity. Am băgat stream acolo la eveniment. Going to be feeling very happy about, yeah, exactly. Going to be feeling very happy about that. Even when you do go down. Mâine cred că reușesc să intru de la 4 mâine să ne jucăm un meci la clan. După ne uităm la meci, bine? B-lane's completely clear. Flash from top red, so Stair could push cave, not even worrying about mid. The orb is now going over towards A. It's the best weapon for the job. Da, în mare parte stă în mijloc ca să vadă la toți în ecrane, știi? Da, e super important să stai Eagle în mijloc. Primed and ready Device here. He's spotted him out. He's seen their butt cheeks poking out. Those blue jeans and a dead red Rain Waker.
Advantage Astralis, already the rotation through again. They're going to have all their troops in the right place for this retake. 4 members of this 5-man unit already there, present and correct. Blame figură carry, Borup joacă bine rău, device meci bun, bază meci bun. That's what they're looking for. They're looking to fight it. They need somewhere to hide, to cower. Good frag from Naf onto Buzz. They still know Blame occupies the space. Great pre-fire. Naf knows. And this is his round right now. Asta e runda pierdută de Astralis, sincer. E runda pierdută full de Astralis asta. Second round for Liquid. That last round got a little bit closer. The finances get rattled a little bit. Australians have to save with 3 alive here if they can. The hunt is coming, or was. Looks like they want to hold on to their guns right here, but this time a little bit more pace to it. They get the mid control. The fact that they're able to get out on towards A even after all that B info, right? I think it comes down to more the retake. They're trying to play it in a passive manner. Mai dau doar de ruși pe CSGO. Salut, te poți juca în clanul meu unde sunt jucători români. Mereu o grămadă de jucători de toate nivelurile care se joacă pe clan. Trebuie să te salvează, era foarte critic. Era fost un safe super bun acolo. La Astralis, n-aveți fac. So great stuff from Naf. A couple of good shots from him. And you think with the scoreline the way it is, Castle might allow things to keep going, but the way it is, to take a time out, try and make this half as strong as possible here for the Danes. După meciul ăsta începe furia, abia aștept, ești nebun. Abia aștept. Ce meciuri sunt chat astăzi după de la 8 jumate, că dacă nu joacă UG, nu știu dacă ne uităm la ele, pe honest. Ce se joacă? Ce se joacă azi? Fnatic 9 și Nip cu mouse? Cred că un skip corect. Liquid, skip corect. Hey, we win this round, we break them 9-3. They're on an eco 9-4. We win that next gunny. Skip corect, nu mi se par focuri. We're back in it. Yeah, all is not lost. But it certainly could be as they look Dacă to nici find Bleu nu mid. știe când să salveze, He's been a bit quicker on the trigger out mid here. Let's see if he's punished this time. Looks like he is perfect. Ala că nu joacă la acolo, nu. Perhaps a bit of an oopsie that his screen was white. Rainwaker gets the attributed support. So a team flash might have been present. Stare. Ballsy to try and vie for control through the wall bangs, but advantage Astralis nonetheless, and they are charging. Navie pe celălalt brechet, Navie la concursul mare la care încearcă să se califice băieții ăștia. Concursul mare începând imediat după ce se termină asta. Vă arăt, uite la pauză vă explic formatul iar, bine? Cowering in the corner will go down to Nav. La pauză vă explic formatul, că n-am apucat să vorbim foarte mult. Fragging onto Yakinda, not the second, needs to relocate now. Molly might force him into hot waters. Nav, 6. How's he alive? I have no idea. The lick of the flame, it must have just popped. OC's turn. He has to do a lot. He'd love to get that bomb down, but he's got all things to be done, and that smoke will not last forever. Ce pare Borup pe ăla că are un cap de nimeni în cap pe aici, de bun. Sporup aware. And OC set up and knocked down. This is Astralis hitting their stride, and so early into the process. Yeah, this is good guns, right? Pare că nimeni încape creierul lui Borup ăla. And they went for something that I didn't think too many people were ready for, removing of Glaive, right? That was something that happened. Doar Borup pare puțin taximetrist de București, teneți nu avem români. Because I thought they would, you know, try and at least keep their fabled leader who's done so much for them and give him another chance, maybe give him stare, right? Give him a bit more firepower to work with, but they obviously wanted a fresh. De ce Navi e așa de prost? Echipa joacă foarte prost sau cel puțin jucau. Bravo, Neil. The way in which leadership styles can change and keeping up with that meta. Oh, that is a dream, Buzz. Păreri? Shot on the side of the head by Patsy. Păreri, citatul din Neil. De ce Navi e așa prost? Not in the right place for this hit. Worried about Device's presence towards the temple, but in, Borup should have vision, and does, again, Borup, se schimbă periferice ca premium de clan, da, luna asta o să avem tastatură G Pro ediție League of Legends cu căști și cu încă pereche de căști. Luna asta nu o să mai avem 3 Superlight. Din păcate. Bine, am anunțat și la începutul lunii, dar acum am aflat premiile și o să le schimb, cred că după stream. Dar probabil o să dau cuțite mai valoroase astfel încât să chem la modul, având în vedere că am probabil locul întâi, locul întâi e la același preț cu Superlight-ul, dar locul 2 e 1 milion mai ieftin, să zic, și atunci o să dau cu $20 în plus la cuțit și la fel la locul 3 ca să compenseze cumva, știi? Ca să compenseze cum ar veni. E double pentru OG dacă poate compensezi, joacă cu pizătura din upper dintre Big, Apex și Astralis Liquid. Păi da, mă, dar la forma pe care o OG acum cred că ar putea să bată Big sau... Bine, pe Big ar putea să-i bată de fapt. Da, vedem, stai să vedem.
in as well. Vedem. Oh, that's an extra bit of salt there handed by Blame. I'd be pretty smug about that Vedem. one. Yeah, that's cheeky. It might lull you into... well, I think they have to go for Bă, știrea asta e prea glengle, nu știu cum l-am ignorat. 4.9, Blame with 4. Nu știu cum l-am ignorat. We've got 1400 blacks of stare at device and... Chat, pentru orice donație corectă vă dau echipa lui FC Sebi. Is that the orb that's in the hands of device, right? There it is. Yeah. God, I glanced at the monitor, I was like, he didn't have that awkward moment. Yeah. Glumesc. Băiate, No, wait, Bora bought. da, o să fie greu complex, trebuie să vedeți, o să fie greu, că au cea chemistry aia. L-au dat doar pe Elish, parcă, nu? Deci ăștia și entuziastul pentru freia, că joacă Fallen Pro și gen, are în sfârșit echipă bună după foarte mult timp. Și instituționat așa că e gen personalitatea mea preferată din jocul ăsta. Iar sunt foarte bucuros pentru el. Mi-aș dori să vină și Ferry, era spectacol total, dar cred că e mai bine că a venit celul ăla. Chiar o echipă cu 3 jucători care sunt trăgaci, plus partea la care e tractorist Eagle și mă rog, cred că o să facă Fallen Eagle până la urmă. O să vedem la interviu ce se zice. Elish de ce e kill? După răsea părul de mult și a decis că e mai bine să fie Johnny Sins decât să fie un băiat care... Nu, e greu mă la un moment, dacă ai calvițe de-aia, e greu în seama. Îl ții până la o vârstă și după când vezi că nu mai ai ce să faci cu el, mi se pare că este mai bine așa, vreți să vă mint, adică... Chiar mi se pare că este mai bine așa. You can see him highlighted right now, tucked in towards the wall. So on the smoke fade, if Patsy plays at the top, you can actually see him. So Buzz will have to step out a little bit more. Oh, Patsy, caught out by Device, now occupying that donut. Yakinda doesn't get spotted upon the fade. I think he maybe actually, did go down. Buzz goes looking. B's somewhat open through long here. You can see if they come up banana up the ramp, it's both cave players. And Rainwaker and Naf, they're really making no secret about this play. Yeah, he's going to get deep towards this CT angle now. Mamă, de știu că... approach it. He's conscious of the potential. Stare, firing off a couple of shots, so they will have confirmation of presence towards that cave position. Yakinda's very late on this mid lurk, hoping to catch Blame on the jump up. Heard him. He looked away. Naf want to borrow up as well, looking good for a fourth save. And they want to maintain what they can, especially Device on that AWP. Don't forget they just scraped it together. And Yakinda does go down, but with Stare gone, Mamă, știa Blame ăla pe ecândar și zici că îl vedea pe perete, ești nebun la cap. Faci un opening și la mine am 220 de euro pe cont. David, dacă vrei mâine, puiul meu. Astăzi nu, dar mâine facem dacă vrei. Dacă vrei, mâine facem. Cele care se că joacă cu cele care sunt invitate, adică Navigame Legion, da. Vă arăt la pauză cine, mă rog, nu știu cine cu cine o să pice, dar vă arăt la pauză. Vrea la cât joacă după meciul ăsta? Te pup, Ionuț, bine ai venit. $17, deci un skin de $34 pentru membri, let's go. Îți trimit pe Instagram contul mâine, bine, David. Așa facem. Mersi de follow, strong. Nu uitați să vă băgați la giveaway cu PC-uri de pe Instagram, chat. Sunt 2 PC-uri. Mai aveți timp să vă băgați la ele. Just go B. Yeah, let's see. Device doesn't hit the pot shot through the smoke. They're already fully in. The whole squad, bar OC, on the site. Device misses his chance. Rainmaker has the bomb. And it's gone well for Buzz. Stare as Ce se well. întâmplă, Doamne, mamă, lol. Rainmaker should be punching in the code now, and Borup's actually using all those smokes along the channel to try and vie for some control. He might get an ace in the last round. Looks like it's going to do well for the frag end department. From 2 to 6. What could be 7 as well. Blame, though, meets Patsy, and it's a 10-5 half. We call that one recovery. And we are going to... Hai să vă arăt acum la ce mă referam. Deci, ideea e în felul următor. Deci, OG joacă mâine de la ora 5. E pus pe program. E pus pe program. Am pus și stream-ul aici. Suntem primul stream care ne-am înscris aici în cursă. Deci, ideea e în felul următor. La play-in ăsta, unde 16 echipe, se califică mâine, se califice ori Mouse, ori NIP, ori Fnatic, ori Nine. Una dintre astea, Apex, Big, Astralis, Liquid sau și una dintre Monte, Imperial, Greyhound, Furia. Cel mai probabil cred că Furia aici, dar ar putea și Monte să facă surpriza. Sau poate Imperial, vedem. Că-s locul 16 mondial, n-ar fi de mirare să facă o surpriză. Dar OG sunt aici, deci ne vedem mâine la 5 complex. Eu o să mai joace după tot vineri la 5. Mâine se mai joacă niște meciuri seara, să vedem exact cine va juca seara aici, poate prindem un meci de ăsta mai tare să ne uităm, dar în principiu cred că o să ne uităm doar la OG acum la play-in, pentru că
se califică 8 echipe la concursul mare. La concursul mare o să avem meciuri puternice, adică gândiți-vă că se deschide sâmbătă de sâmbătă de la ora 1 ne uităm la Gamer Legion și să vedem. După ar mai fi sâmbătă, văd că joacă și ENS. Nu, duminică joacă Mihai. Nu, sâmbătă joacă Mihai de la 20:30. Deci o să joace Gamer Legion, după cred că la ora 5 sâmbătă, cine mai joacă la ora 5? ENS și Saturday și G2. Deci o să ne uităm la cine joacă probabil G2 cu aici sau vedem, cred că nu știu dacă o să fie mai tare decât, cred că o să fie mai tare G2 cu ăsta și pe care ar trebui să fie seara Navi cu nu știm cine se va cu cine va juca, cu cine se va califica, deci rămâne de văzut. Aici Navi dacă bate sau dacă pierde, orice ar fi joacă luni. Deci vedeți, Navi dacă bate sau dacă pierde, orice ar fi joacă luni. Dar să vedem aici cu cine o să pice. După care o să dea cu Vitality. Eu zic că o să bată aici Navi și o să dea cu Vitality luni la ora 1:30. Deci o să fie interesant. Și la Clown aici o să fie interesant. De fapt, da, am putea să... Nu mă, ce ai la 13:30 ne uităm la Gamer Legion și ne uităm în pauze la Clown9. Vedem, ne uităm și acolo și acolo. Adică, pana mea, la Gamer Legion e Volt care e român, e mai important să ne uităm la un român decât la Clown9. Pe Clown9 o să vedem de o să ne plictisim, dar Gamer Legion dacă nu o să joace bine la concursul ăsta, o să le fie greu după să mai primească invite-uri foarte multe. Adică încă au puncte de la Major, dar o să-și piardă destul de repede punctele alea după dacă nu joacă bine. Nici Vitality n-a fost foc, da, într-adevăr. Mai durează 30 de secunde aici. E groasă cu Vitality? Stai să vedem că o să fie greu și cu cine se califică de aici, na. Și Clown9 o să fie echipă estier? Da, clar. Vineri joacă la o cu 0 tenacity. Păi nu cred că am acces la concursul ăla, mă. Dar cred că momentan o să ne focusăm pe Cologne. Pe Falcons cred că o să urmărim la Gamers ăla, da, la Gamers 8, dacă o să fac rost de drepturi. Dar momentan... Bine, de fapt, e la ora 8, dar nu cred că am acces, nu știu cu cine să vorbesc la Thunder Peak ăla. La Thunder Peak ăla nu știu cu cine să vorbesc. Că... Na. N-am nicio idee. Este oferta lui Mbappé de la cine? De la Hilal? Nu, cred că se duc acolo, da? Cine știe, mai știu niciodată. Joacă și la Thunder Peak, da. Bă, în principiu acum... Nu știu ce să zic. O să vedem, parcă la Thunder Peak l-am cerut să banii ăștia. But this is where they need to do their much better work, or it'll be 3 straight map losses to Astralis over 2 tournaments. Kingdom might find that 4-man pack. Forward position and a one tap gets away as well. Borup was supposed to fake it out with util B. Yakinda's rumbled that plan, and he goes looking for more. He's called for backup, understandably so. The bomb spotted towards A main, and they just call it off. Scratch that. Patty might go down here, not clearing his corners. Oh dear, this actually is a brilliant frag if Borup was to accelerate. Ar fi interesant să vedem debutul lui Lau. Că joacă regalii de la 5, ar fi Lau de la 8. Și am putea să facem vineri stream pe spate, dar vedem. Vedem. Ne uităm la Navi cum spune ăsta, da? Pe ei o să fie pauză 15 minute pentru meciul cu Furia și, cum îi zice... And a nice shot from Naf. Borup beheaded. OC. A quick tap to the head of Stare, and it's looking to shape up nicely. Okay, o să fie pauză, v-am zis 15 minute până la meciul cu Furia și, cum îi zice, după ne uităm la Furia. Și asta o să fie astăzi pentru astăzi, meciul cu Furia, că o să facem oricum live în fiecare zi, cred. Adică nu vreau să ne lungim decât dacă e meciul, dacă sunt meciul de astea, star road-ul, dar nici prima o să mi spera așa. Adică, I'll skip this one. Deci ne mai uităm la Furia după meciul ăsta și atât pentru astăzi. Mâine de la 5 OG. Mă rog, cred că vin de la 4 mâine. Azi mi-ai putea te spus de meci dacă durează 20 minute la 8, nu parcă îl văd de 2 ore. Băi frate, băi, dar iertați-mă și mâine mai dau și eu și predictori. Bă, așa, pana mea îi spărgeau, era 9-1, îi spărgeau Astralis, dar uite ce se întâmplă acum. Sunt linked back in the game. Mamă, uite nade.
There's nothing he could see. People are dying. I can see that on the kill feed from here. Mamă, șterg la omorul pe device, marf. Mi-au gradul de meu pe Discord, intri pe Discord Cool. și vezi acolo ai toate instrucțiunile. That's all from up here. Trebuie să ne uiți la pican. Pana mea, Syuhi, ne uitam la Syuhi și susțineam pe Syuhi când juca cu Mihai. În rest, salv. Hai că clar dacă ar fi să ne uităm la meciul ăla, gen, dacă era să ne uităm la meciul ăla, clar îl susțineam pe el versus Nip, adică am fi ținut cu mouse și a dat at the same time prioritatea au românii, după care alți jucători. Bine, la mouse joacă și Sertion, noul meu cel mai bun prieten care mă urmărește pe Twitter. Imens s-a calificat la Blastfall, da. Am doi băieți care mă urmăresc acolo la mouse, și Sertion și Syuhi, deci e o echipă de susținut. Dar eu zic că o să se califice la concursul mare mouse și să vedem acolo. La concursul din noiembrie Navi are șanse să pice iar cu Heroic? Da, depinde, da, normal. Adică acolo, la ce stop echipe o să se întâlnească cu măcar 2, 3, 4 echipe. Hai cu 3000 de like-uri. Am un chat cu un efort mic să faci noi 3000 de like-uri dacă vreți. Crezi că face fața Nilan ca Eagle la Game of Legion? Vedem, frate, nu știu. Vedem. Oh, the bear failed the molly. This is a ballsy push if Naf goes for it. Oh, and there's another in there. He gets the info. Does he get away? The answer's no. Good from Stare. 4 on 4 and the smoke towards short. They are committing. Device walking that bomb in now. There's only OC here. What have you got? It would have been huge, and it is. He takes down Device with just the FAMAS. OC has extended They don't even believe it's B. He saw the bomb. Yeah, but look at Yakindra. Where are they? Rainmaker's pushing A. And now Stare could have a shooting gallery. Long-range engagements on that Galil. A double for him. Puts it into a 2-on-2. Înțeleg ce făceau Liquid aici, a bătut la bomba, se gândeau că poate lurk ceva, nu știu. Retaking through K, very difficult here. Oh, and that's not an angle I think Blame's going to fumble. He has to get past. Oh, Buzz just cleared it and called it safe. Are they going for this or are they saving? That is a valid question. If they save, he cleared it twice. Like Blame is probably not going to turn around again. Here he comes. Patsy to distract. Blame will focus. This is the frag. Wow. Dar nu mai au tef, mă. Ba da, are Rainwalker It has to be Rainwaker. And that's the kit gone. Patsy. Oh, he's got one. And he's not no time now. No head either. Buzz closes it out for Astralis. Damn, some nice shots there. Vezi că Marfa aici e bun. Marfa a verificat de 2 ori și abia după s-a băgat Rainwalker. Mare. Vezi că... This is the cam. Yeah, this is the POV we were talking about. Oh, we're looking down here. Looking down here. So yeah, we can see Liquid just here. Hello everybody. And this is kind of a nice view. Ce marfă, bă, să fii chestia la evenimente de-astea șmecher. We've never in the history of us commentating this video game had such a fantastic view of ce view marfa, o marfă rău setup-ul ăsta la colon. Bravo băi, ESL. Bravo băi, Mr. ESL. He's going to cut noise and continue to walk, interestingly enough. He'll park himself. And they're accelerating. Naf's flash for himself is brilliant. Look what that sets him up for. Bă, da, Naf ăsta numai Creboc face, mă jur, numai din Creboc trage. Oh! Buzz? A lightning bolt to the head of Patsy. Yikes. Now there's some real problems. Rainwaker can't brave the smoke. Look how far away OC is. Around cave. OC around the world. There's no kit on any of these three. Plenty of util. They have to deal with Blame. You cannot retake this unless you deal with Blame. And Yakinda and OC are both working on this. But it's soaking a lot of time off the clock. Wow. Nu cred că se așteaptă Blame să mai vină cea din bază acum. Nice find from OC. You can see the comms are clean here. He needs deep flashes. Rainmaker needs deep flashes. He does, and he's going to surely be caught out. He has to do it himself. The smoke at least forces Device forward, but that's a dead Rainwaker. And now with the smoke on the bomb, a good spray from Buzz. Bun, e bomba pusă bine acum. Again handling it with class. Mamă. They'll take the site and they'll take the round. Mamă, n-au jucat deloc rău Liquid aici. Yeah, huge stuff, Buzz. E în Cologne cel mai genial turneu la atmosferă și în orice după mine, da, e un... Băi, e cel mai emblematic concurs, cred, dacă nu... Adică atmosferă mi se pare mai tare Katowice, pentru că polonezii sunt mult mai fanatici decât, mă rog, nemții, să zicem așa, oarecum, dar la Cologne oricum vin foarte mulți europeni. Overall. Adică atmosfera mi se pare mai marfă la Katowice, dar Cologne are cea mai tare arenă, asta e
his specialty. Și, na, e $1 milion tournament, adică, pana mea, gândiți-vă că în afară de sticker are și finală best of 5. Yes. Yeah. It's weird. Yeah, but it's valid, and OC is dead. That's the gun gone. So this is 13-7 now. Moments away. Patsy. And if they don't clear nav, Oh. like that, and Stare dies to a USP. Oh, he didn't quite find another dink. Would have been nice. And Buzz and Device tasked with tidying this one up. It's been a bit of a messy start, and yeah, Patsy and Yakinda still alive. Never mind with an AK-47 each. Well, I imagine Bun, now momentan the two of these are speaking cam Russian. păcălesc așa lichid ăștia, sincer. Fade. Spotted out. Oh, mamacita, Patsy. Great molly. Oh no, not change great my molly. mind. Change my mind. Device is active and looking, and they have no armor. Could clutch up, and he looks like he will. Patsy didn't expect him, and it's 2 for Device. A clutch to secure it. Oh, okay. Hi, I'm over here. Take a little bit of a look. Poate că suferă Device! Yeah, time out on that one. They have had some tough losses back to back here. Yeah, Poate că suferă they Device! have, and that one right there was Patsy's heroics in middle. If the Oh, molly Rege, just landed suferi și brokey tu. instead of big box, he can't come out. He has to stand in the flames. I think that molly was... Suferă mă regele nostru de V. That's the question I'm having. Was it just a bit of a kind of a misjudged throw that ended up big box, and then they just overlooked Temple completely? I'm not sure, but that's a Device 1v2, a Buzz 1v2. That is I have never seen Mr. Reed. From his POV, here we go. Yeah, he can't believe it. Look at how easy he makes this look. I know that of the armor. I don't know. Whoa! Deve! Măi frate, mă! 13 in the bank. Bă, băieții aia, că sunt față în față, cum ar veni. After voicing with a nice pistol and its conversion have lost the last 3 rounds in 1v1s. 3 on the trot. Astralis. They can buy again. Yeah, I'm sure they can. So we're back into the guns. It just doesn't feel too good. This might. Rainbow. Oh. Nope, change my mind. White screen. And gets out. Problems. Problems. Rainmaker flash. Bun flash ăsta. Bun. Merg trade-urile astea. Change my mind, Patsy. Mamă, ce bine a venit spațiul ăsta. Yeah, I mean, sure, there's a smoke, but that's not going to be an uncomfortable exchange. He's used his own smoke to try and retrieve this bomb. This is heroic if he gets away. Oh. That could have been a completely different round. Now Blame, they know who it is. Look at Yakinda. Yeah. But it's a hard clear. Blame clears. And Blame dies. Nice Bun, fight. aici l-ai Okay, well, cântat. Liquid, not this time, they say. Le-au cerut time-out Astralis aici, că au pierdut. Gen, s-ar putea Astralis aici să nu fie bine cu finanțele. Atenție, s-ar putea să nu fie bine cu finanțele Astralis. Good stuff. Yeah, okay. Mersi frumos chat pentru 2800 de like-uri. Hai să facem un efort mic, să facem 3000. Let's go. Nu uitați la sfârșit de live, adică ne mai uităm la un best of 1 Balu Fury astăzi. Dăm un skin de $34 pentru membri, da? Do not forget that. Dacă sunteți membri, rămâneți aici pe canal. Rămâneți on the channel. Rămâneți on the channel. Don't forget it. And this could be them conserving that energy for the home stretch. They have to deal with this purchase of Astralis here. Ia că zici și mi-au acuzat ușor de păcălit. Ca la vieții, viața mea. Uite, bai ce au acum Astralis, dacă pierd rând asta îi bagă meci pe lichid. Dar și dacă pierd lichid rând asta, e GG. On the flip side, Liquid holding on to a lot of their nades here, not feeling an awful lot of pressure just yet. Smokes are plenty. Senderies as well. They're doing a good job of controlling the tempo and pace of the game and aren't too flustered by what Astralis are posturing forward with here. Look at Yakinda, the bullets just rattling right next to his head and still not deploying that smoke. Comfortable from Yakinda. Now that smoke comes out. Borup braves it. Heard him on the wood. You'd think so. Second guessed himself for a moment. I even heard the wood there, and when our sound's nowhere near as good as theirs. Astralis' options. Când va fi următorul Katowice? Katowice merg în aceeași perioadă, la sfârșitul lui februarie sau ceva de genul pe acolo, în februarie. E iarna oricum, la începutul anului iarna, în februarie undeva e Katowicele, deci la Katowice următorie pe CS2. Cologne e mereu în perioada asta în iulie,
Mă rog, uneori a fost mai devreme, acum a fost un pic mai târziu, cred. Pentru că s-a mutat player break-ul. Parcă data trecută a fost mai devreme Katowice un pic. Colonul, pardon. They do keep shaking hands. It's like I love it. It's a nice variation from the esports fist bump. It's a straight up business deal every time they close. Well, maybe they thought, hey, we'll start this, Patsy, because we know that Dexter used to abuse your That's hand. right. Frate, are capul prea mare, Borup, mă, nu sunt eu rău, nu? Would be nice to here. And you couldn't have two more contrasting Counter-Strike personalities as Dexter and Naf. Yeah, right. Sunt eu nebun, mă, chat, sau? Are capul prea mare băiatul ăsta. Yep, him and Patsy starting to make a little bit of a roar here. Monte cu Imperial începe acum, se joacă Nuke. Let's do blame cam. O să ia la Eagle acum, nu mă, nu, Eagle-ul e ecândar. De la ultimul bootcamp a rămas IGL ecândar. 13, bai semi-prost pentru asta, adică bai full, dar fără molotove prea multe și de-alea. Mă. That was beautifully placed considering where Borup was. OC just tapping through. Smoko vision. Pasă și devine lichid aici. Aude doamna Cici că vă bucură de Borup. Bă, frate, aici este alt concurs, deci doamna Cici nu va fi prezentă, nu mai faceți bully. 150.000 de brazilieni se uită la Imperial la noi când? Da, să vedeți ce o să fie când joacă Fallen la Furia. Ferească Dumnezeu. Să ținem aproape pentru Furia cu la Furia cu Greyhound, să ținem aproape un pic câți oameni o să fie la meciul ăla, la Gaules pe stream. Să vă uitați așa, cred că dacă sunt 150.000 acum la Imperial, o să fie 300.000 când joacă Fallen, mă jur. La Furia. Atâta zic, cred că să fie direct 300.000. Because it's a lot of potential fraggers under experienced individuals like MK and Body, and Body's been in pretty good form in recent years. O să facă echipe de tier 1 înapoi. O să facă echipe de tier 1 înapoi TSM sau să facă top 30 plus. O să fie greu tier 1, cred, dar nu e imposibil. Au jucători de tier 1 în echipă, Valde, Interjax, jucători de tier 1, Cypher nu e proved la tier 1. Și la modul o să vedem care o să fie nivelul lui, dar na. Vedem. Imperial's got the Henny edition. The Henny and the Phelps edition. Ia uite aici, frumos. Rândă de antiu cu marfă, cadrul ăsta aici, uite. Yeah, I just wanted to process it for myself. Marf. Cypher was one of the highlights for the British Counter-Strike fan base over in Paris. It was exciting to see him rock up with a Tesco bag and beat players with 3 times his salary. Bro, ziceai că CSD apare acum 11 zile, unde a apărut, bro? A apărut frățiorul, dar că n-ai fost aici, a dispărut după. Scuze, frate, am vorbit cu Val și a zis că, ca să-mi strice mie predictul, a zis că o să mai amână un pic joc. Na. Sau dacă vrei să zic adevărul, eu lansez jocul și n-am vrut să lansez. Ce mă, nu-s gata toate hărțile, nu vezi că abia au lansat 3-4 hărți? Aparent o să le lanseze pe toate și după lansează jocul, deci o să vedem când o să se lanseze. De ce mă certați? Ce doar v-am zis odată. Și cu Sorzoi la fel m-ați înjurat că n-a apărut când am zis prima dată, dar aparent nu era o vrăjeală și că se lucra, doar că nu apar așa peste noapte, adică gândiți-vă că au lansat jocul ăsta în martie și încă lucrează la el și uite, încă nu e gata, adică na. Nothing for a closer. You need to individually try and trade, or they're seeing what they can get, and it's bullets through the boards. Ouch! Device punished. Taste of his own medicine. It's only the fighting combination with that. Responds. How many bullets has he got left? I'm intrigued. Let's see. Rainwaker pushing for answers. He finds Buzz, who waited the entire round for that, but they know the bomb was last seen B, surely. They've honestly had 2 smokes for what, a minute and 15 seconds, and they might still win this round. Ăștia din America într-un congres, nu? De fiecare dată când se lansează o mapă se oferă acces beta. Da, dar oricum mai e o maxim o lună, adică nu contează dacă n-ați primit acces, că n-ați pierdut teoretic nimic, adică... And so Yakinda tucked in a huge frag onto Stair. Could be a round winner because they haven't got time to get on that bomb. Blame has to get through Yakinda. 1 man left. It's Buzz. 8 seconds. 7. Can't find it. Finds it in just enough time to get it down. He can run it it's down. a one-on-one. Patsy chose not to. Oh. 40 HP. Buzz versus Patsy, holding for the crawl back. Oh! Buzz comes up clutch for Astralis! Massive stuff from Buzz right there, and they're going to G him up. That is exactly what you need from this type of individual, a name that we're not familiar with on the big screen right now, and this is a player there have been questions about, some clutches, some big shots.
A 1v1 right there against Patsy, and he sits De him on his Valorant mi-au ass. de They ceva. had limited resources, chat. That is Nu m-a impressive. interesat prea mult, to be honest, Impressive dar round for Astralis to end up closing. Buzz, he was the pana A mea, lurk, and au he's the încercat, au closer as well. That's why cumpărat o grămadă de jucători de la gonna be Counter, i-au basically paying for himself and plătit să se joace justifying în being in ligile that lor lucky sau ceva, dar position. având în vedere că e circuitul If he închis, can nu cred că e close. atât de Yeah, appealing. and Adică that's la gonna feel Valorant sunt extra foarte good puține when Device concursuri is hyping you relativ up cu like Counter. Exactly right, and this is Device's boy. This is the guy. De-aia s-a întors Nitro înapoi și Scream vrea să întoarcă pentru CS2, adică... Device's word, and well, Device's word, maybe it's good. Buzz showing us something here today against Liquid. And you go back to the Blast Fall groups, you look at the 2-0 E mai complicat când toate concursurile sunt full franchise, adică... Na. Well, it's not a trouncing, but it's definitely feeling like it's an Astralis victory here. Plus că e greu, adică acolo, de exemplu, dacă vreau să fac un LAN de Valorant, trebuie să am drepturi de la Riot, de la Dale, e mai complicat un pic, știi? Mid-fight, Rainwaker, good on to blame, bar up, 2! With a Mac 10, no less! OCC with the AWP, if they filter towards A, he should be good for a kill or two. Yeah. And that's if Borup doesn't get it. Oh, yeah, feels a bit robbed on that one. Just a bit late to the react as Naf claws us back into a 3-on-3. Now, he has maintained mid. He doesn't have all the answers in mid. Thinking better of overstaying is welcome. He calls OC over, so really not expecting too much on A. Așa până la 12 nu, o să mai mă uit la furia cu băieții, deci o să facem live undeva până pe aproape de ora 9. Cam așa. Făceam până la 12 dacă băteau OG, pentru că mai jucau astăzi OG cu... Jucau cu Fnatic astăzi și dacă jucau cu Fnatic astăzi ne uitam la Best of 3-ul ăla, dar așa dacă nu mai joacă, având în vedere că oricum o să facem în fiecare zi, gen joi, vineri, sâmbătă, duminică, luni, marți, până când, de fapt nu, marți ar putea să fie zi liberă. Deci având în vedere că o să facem oricum toate zilele la rând, prefer să nu facem live-uri lungi dacă nu joacă românii, mai ales la calificări. Cred că i-a bătut mai aici. Oh, he gets one immediate trade stare from CT. Păi și pentru un turneu cu LAN, de ce să vă câte acte trebuie? Nimic. Trebuie nimic. Oh, Chad. Hai că acte, pana mea, ca să organizezi trebuie firmă, trebuie să dai seama, să poți să dai premiile legal, trebuie să ai cod ca end de organizator de concursuri și de astea, adică din punctul ăsta de vedere, dar la modul nu trebuie acte sau nu trebuie, cum ai zis tu, acte, sună așa acte, foarte general, acte. N-am nevoie de N-am nevoie de aprobare de la Valve, asta e important. They are in B. Yakinda, however, and Rainwaker perhaps, he's going to be clearly the dead man. Yeah, this is over. Yakinda, 5-7, no armor, 16 to... Hai să ne uităm la comurile lui Navi și după ne întoarcem înapoi la Furia versus băieții. Natus Vincere. Ia stai așa un pic. Să vedem cum se aude. Ce a zis aici? The first... legat de război. Mi-a lăsat pe scor, mersi, Pop. I flash. Flash again. They're pushing through. One dead. Blind. One dead. I'm reloading. I'll hit him. Main. I'm gonna stick it. Good. Main, bro. Tower main. I'm sticking it. 3 seconds. 1 second. Nice! What are they doing, bro? Nice guys. Good. They didn't hear it or what? I don't know. Donut rushing, coming. Yes, box city. I'm a flat banana. Nothing came. Watch more. Nice. Я далеко. Last one. Last one with the bomb. Valera, you can rush. Rush, Valera. Planting. Flash at the 10 box. seconds, I'm I'm rushing. running. Kill. He's not planted. He's waiting for you, Alex. Nice! Wait, I need it. Close banana, I think. Mamă, asta era la început, era un pic derby comunicarea. Dead. Dead on the smoke. I'm planting. Out long. The smoke. I'm holding banana. Banana. One lost. Banana in. One behind. Tapping on banana. Tapping. Nice! Good job. Nice, Sashik. Fucking round, boys. Doing one flash. Inside. Doing second. Hit.
I'm going under heaven. Guys, I'm under heaven. Guys, I'm under heaven. I'm under heaven. Smoke jail, and go up. Guys, listen. Survive, please, guys. I'm under heaven. I'm going main. Mamă, ce auzi, nu înțeleg nimic să moară și ala. Deci runda asta e full house, mă jur. Uitați-vă ce se întâmplă runda asta, că e full house, gen Sami second flash, coming, guys, survive, ăștia se bat aici de capul lor. E haos rău de tot, ești de bun. Coming radio. Main and main. Main and door. Main. Nice! Nice! Good job. I'm picking under He's heaven. under heaven. Help. And close box, left side box, I think. No true. Yes, she's close. Yes. Dead door. Nice. Same guy. Okay. Nice. 1-on-1. Nice! Dima, you're back. You're fucking back. Ime. Let's go. First clutch in Navi. Let's go, brother. Okay, like deep garage. Close left. Is that? Boys. Top black. I mean, That Nice. nice. You trade me. A zis top black, I mean, n-a nimerit culoarea să moară, frații mei, cum e bit asta. N-a nimerit culoarea, a zis top black și e mare blue cutia. Au meu vede cutii negre pe nuke, ești de bun. Oh, e mondial bit până acum, guys, survive, vezi că a zis niște cuvinte, nu mai suferiți, ești de bun. Ferească Dumnezeu, o să fie derby un pic, mă, până să bijuiește, ești de bun la cap. Mamă, ce mă, a zis black, mă, a zis... Is that? Boys. Top black. I mean, That Nice. nice. You Black, trade mă, a me. zis, yeah, I'm mă. holding secrets. Nice, Jail. Nice, bro. Nice, good job. What the fuck even happened? Pushing. That's one Close, thing. except. Dead. Nice. On off angle. Dead Off close. angle up. Go. He's vent. City vent. No. City vent. He's repeating. He has no bullets maybe now. Yes. Outside. Blame there. F. Nah, Nice. nice try, bro. Good half, boys. Or Door. radio. No? No door. Here. Radio. Okay. No, Be they dead, pushing. be They dead. pushing. Yeah, they pushing. I have left side. On left. Dead. No more. Right. More. I've had Left Two side more. one. Two more. On right side. Can you survive? Nice. One left side. One more. Drop. Dark. Off there. Young single. Long Dark. door. Still alive. Dead Nice. one. Last one bomb. Fight together. Window of everywhere. Fight. Nice! A zis fight together, vezi că Mihai mi se pare că are comunicare bună rău de util și cu Alex mi se pare că au cea mai bună comunicare. One outside. Half HP ready. Garage. Two. One HP this guy. Nice. Nice. Alexi! Gonna fucking win this game. Nice, bro. Nice, man. Fuck yes! Nice. Holy! Simple, I dropped you. Guys. A zis trap fit în loc de dark. Can have dead. Careful ramp. To be out. Door out. One more hot dead. I'm waiting for mine. One more. Two. One low. Both low. Two. Both coming hot. out. Both hot. I can't. I'm not fighting. Yeah, I'm low. fighting. I'm trophy. On the bomb Low, dead. low, last guy. Maybe last one. Just hold door, it's fine. I have Don't help. see. Nice. Nice, bro. Nice, Nice. really. Yes, the inner player. Woo! Nice, guys. Ce de simplu ăla! Nu pot să cred. Just hold door, it's fine. I have Don't help. see. Nice, bro. Nice, really. Yes, the inner player. Woo! Nice, guys. I smoke door. Don't see I'm watching outside. phase. Phase dead. Carry. I'm holding hot. Hold on. Blind. I'm full blind. Outdoor, bro. Start. Hot dead. I-a zis hold door aici, vezi? Ai văzut Mihai, a zis hold door și nu se uita. I think he went. I heard him went. Not sure. Yes. Careful. Yeah, Yes, open door. open Don't single. be. He opened door. Still bomb. Nice! I'm blind. Boom. I'm all long. One more, track. Waiting, guys side. No one behind. Dead. Dead. One more stairs. I have Stairs. Nice! AP, toilet. Bravo. What a fucking round. Nice fucking call, Alex. Nice shot. Boss. One is all off. Flash Get and behind, above. son. You hit him nice. Go. Kill them all. He's track. Together. Dead. Nice. Nice. I have Get behind. bank. I have behind. Nice. I have behind. Only one. You're on. Two. Second guy is up. Okay. Just wait. Don't pick. Hide. Nice! Fuck your ice cold, brother. A zis Mihai lui ăla că era la toaletă, vrea să se bată, a zis don't pick. Nice. That's Nice. right. It's clear. Heaven dead. Take it. Nice. I have under. Behind us. Oish. You saw Good this? flash. No. He's water. What? I'm coming. Together. Go. 2, 1. Nice! Nice, good job. Vezi că vorbește destul de mult Mihai mid-round. Degeaba ziceți. Man, our T side is feeling so good. It's beautiful right now.
cum e simple pe ăsta să mor. Where do you want to go again? Mor, bă, cu simple. One more, I think. Tell monster. Mamă, rând asta am văzut asta sus, s-a tras, da, s-a tras. I have molly on the bomb. Open alive, open alive. Don't pick. Nice, boys! Wait. Nice! Какой ты лучший, блядь. Avik. Alex, not even close the spray, not even close. The molly pro. One more mid, one more mid. I killed Tell Lock. Avim. Three lock, I killed Lock. You know about me. Little flash. You know about me. Toilet, 1 HP, 1 HP. Nice. I have long. Monster. Okay, let them Short. short. Short dead, monster dead. Da, simple le mai arunc așa că trebuie în ucraineana aia lor. One He out might kitchen. short. Trash. We hit He might trash. short, wait. One backside. One up. He's holding you. Yes, Shield that's CD, kuchnia. Mamă, rând asta bună rolul simple. Let's step. Dead bench. Da, a pierdut rău harta asta All oricum. last kitchen. Mamă. Be up. Careful, Zek. Go. Popping B2 guys. Coming. Dead. I don't see. Coming as fast as I can. Default one. Default. Beat is behind. That AP. Nice. 10 HP last. He was Default. kitchen. Get backside. Definitely. No kid, boys. Default. Mamă, rând asta aici. Он справа где-то. Forest. No time, right? You have it. You have it. Nice. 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 Come on. Jump short. One apps. 3 short. 3 short, one apps. Nice. Nice. One more. Short. Side. Nice. Nice shots, boys. Nice shots. beast! Flash, but they're here. I have long. They here. Yeah, they're all like. Okay, dead. What is they here? Dead one. Long in one HP long, one HP long, one HP I long. hit him. He's His sight. I'm pushing through banana. One HP, one HP. Nice. Good job. A văzut bine simple aici și dacă murea era lui care făcea trade. I'll go behind. One more out. Let's move down. I go CT. Push me. Come elbow, come No. elbow. Nice. One temple. Come elbow. Frag face simple One aici. man, I'm coming. Bigger Yeah, round. I'll keep main. I'll keep main. I can main now. Nice. I have main. You can stick it. Nice. Oh, I got 3 molly. You want back? I'm pushing now. Low. Hit him. I'm gonna push. Nice. I'm living. pushing. Nice. Coming. Zenov, I'm Do. front. Yeah, I'm checking banana. Oh, Okay. Okay. AVP Side. left. I'm picking. Backside. Ima has In front of you. His side Ima. is. Nice! I think Backside, in front of you. I'm gonna stand. Mamă, cum I think pleacă. Not out yet. Nice. One dead. Not out. Reloading. I have right side. They can go Don't, left. don't. Come with me B then. Donut, one. One more. More. One. Only one. Let's smoke More. him. Flash. Wiki One mogут? Can they go? Is he out? Coming out. They don't? Two. Nice. Nice. Nice, boys. Close. I didn't flash. Close. Close. Careful. Flash, Close I'm flashing close. Nice. Not out. Out. I'm behind donut. Dead. Nice. Nice. I'm only They plan? temple. They I'm only temple. I'm gonna play pixel plan. I have donut. I have donut. Oh, low. Half HP. Nice. Wait. One more flashed. One flash. Op alive. Op city. Op. I have smoke. Nice. Triple. Side. On triple. Don't Donut, plan. I'm only triple. Can you Wait. plant Tima? No. On side should be Let's guys. go. Side. Dead. Donut low. Throw if I have smoke. Nice. Wait, diffusing. Defusing. No defusing. Nice. Nice, GG. boys. Nice. Nice. With one cat. I'm going sit with the Let's flash. bomb. B. Nice. Wait, Bomb no, connector. Nothing right side. But close. Come and trade me. Right here. Maybe. One more. Nice. I'm One more playing with P2. Dead junk. Nice. I'm gonna jump for you. Come. He was apps before, Careful, I think, Urki. guys, with apps. No, I'm gonna stick he him. was apps with 50 City before. clear. Palace. Careful. Palace. I'm holding. He cannot go out. What the fuck, guys? Let's fucking go. Nice shoot. I'm close. Let me. They flashed under fast. Can you take my under? Dead Nice. AVP. I'm playing. Way up. One more. Holding A. Okay. One more low. One more. Ramp. Careful, Flash. top mid, lurk. Yes, I have mid. Here, boost into. No, nothing boost. I'm The out. more Mid distance is is- clear. They need help on A, boys. Yes, Nice. I'm hiding. One more ramp at least. Nice. Nice. Care Unknown. apps. Tail Have like ups. Wait, give me ace, please. Let's see Palace. Nice. Nice. Understand. Nice. Fucking Nice. go. Wait, I'll take. Okay. I have share. Contact. That's the low guy. Nice. B. B. 2B. 3B. Coming B. Follow short. One Nice. more balcony, One more. balcony. Yep, slow. Back low. Car. Nice, Alex. Let's Nice, fucking go. boys. Nice hold. Good Nice job, hold. guys. Nice. Nice, Sashik. I-a zis Sashik? Dead man. Nice. Come back. I flashed up mid. Upcon. Mamă, runda asta, Bomb, ferească Dumnezeu. Bomb down mid. Ferească Dumnezeu runda asta. Nice. Bomb down. Minus 20. I came towards share. Be ready on me. Be ready to pick on me. Bomb down. Come close, con. Is it con? Yeah, I'm ready. Go in smoke. Left. Nice!
Marfă. Marfă. Really strong. No. 10 out of 10 comes. For sure. For sure. Marfă clipul ăsta. Vezi că mi-a plăcut mult, ești nebun. Chiar mi-a plăcut mult ăsta. Nu o să mint. Marfă rău că clipul de coms. Degeaba știți. Se vorbește într-un stil barbar. Un stil barbar. A rămas la și 45 meciul ăsta, mă, chat? Ia asta să verific eu stream un pic. Bucks. And big bolts coming in with impact. Bă, a început Just that meciul, mă. timing, catching off Demka on the fallback. Unraveled the forward. De ce e audio de la celălalt meci? Don't stress. Iar e muzică? For sure, da mă, e meme ăsta cu for sure. Nu știți for sure? E meme rău de tot, bă, să moră, se vede că sunteți ăștia de vă uitați de el la meciuri. Nu mai știți un meme de ăsta, e ăsta cu for sure, e meme, e gen, e mare meme. Bă, frate, bă, nu mai poți să faci o glumă dacă zic, ia zi, dacă zic iar danemarchez, iar începeți cu de-alea, că domne, că e danez, că nu știu. Bă, frate, bă, am să ne liniștim un pic. Să ne liniștim un pic. Vreți să ne uităm un pic la Monte cu Imperial până începem partea asta la altă, mă, chat? Se uită doar 172.000 de brazilieni aici. Alo? Alo? Ce face? Ne uităm un pic la Monte cu Imperial până începe furia? A? Merge? Hai să ne uităm un pic aici, că na. Până începe aici la Greyhound cu furia, că văd că mai durează un pic. 2 secunde să deschid stream-ul. Văd că încă se uită băieți acolo. Uite, m-am și răspuns acolo, le-am cerut chestia aia și... Au răspuns. 2 secunde să luăm celălalt Steam. Celălalt ăsta, feed. Waro sees nothing outside. Main could become a problem. Especially with a Raptors player. Hai că ne uităm 2 runde aici, da? Ne uităm 2 runde aici, că după începe furia imediat. 25 seconds, Imperial have played with the clock yet again. Krasnal traded. SDY hanging on to his angle, but they are getting ever closer. He welcomes them in, and he goes down with nothing. Bro extends, kills Phelps. He's got Waro to help. Uite la vlogul la video, doar ce am intrat. Da, la ce? Au postat alt vlog? Nu au postat alt vlog. Au postat că s-au calificat, eu am uitat la Teamcoms. Dacă au postat alt vlog, putem să ne uităm la ele. Că meciul ăsta nu mi se pare așa foc, adică vreau să mă uit la furia nea. But you can see that the way they scaled really. Vreți să ne uităm la Hutwitty de la mă? Furia Fallen, da. Single la Furia cred că Fallen, nu? Sau Art, poate. Vreți să ne uităm la Hutwitty dis ăla, e Navix Vitality Challenge. Bine, hai să ne uităm la atunci. Hai să ne uităm la bine? Art Eagle, ok. Acum 2 zile. Who is stronger. And as well. Hi guys, we're now at the media day before the match of legends by GGBet. Figure out, pick some. Hello. Hey guys. My name is Joel. This is Simple. Hello, it's Shah and Apex, and we're doing we have to think whose tweet is that? Who made this tweet? So it's between doing we have to think. Uitați-vă ce nume are ăsta. Bă, dar pe toți israelienii cheamă Shushan, mă, să mă original. Cheamă Shahar Shushan. A, bă, lasă-mă. Who made this tweet? So it's between Navi and Vitality players. So let's start with this one, Shah. Bă, frate, bă. Show me. You think you're Tyson Fury, but you play like Anthony Joshua. Okay, so I don't think anyone from Vitality would do this. Everyone is too nice. Maybe you, but no, me. I don't know to say that. So I think simple makes sense. Yes, I think so. It has to be simple. It has to be simple. So we go with simple. I mean, I remember that was my tweet. I don't remember to who. You said it to Smule. Nu pot să cred ce. Why I wrote this. Bulie, bă, incredibil. Definitely joke. E frasul lui Shushan, adevărat? I think it's nice. A, deci a luat numele de scenă. Flimsy e fratele mai mic al lui Shushan. A, deci a furat, nu, deci practic Shushan și-a pus direct numele de familie și Flimsy trebuie să-și găsească nume, că nu mai putea să-și pună, nu putea să-și pună Shushan Jr, nu?
with brains, movement, mechanics. The Tyson Fury is very good. Yeah, and Anthony Joshua is just hit. If you don't hit, you lose. You need to read it out loud. What is a girlfriend? Cred că tot alusim pe It has to be some nerd who typed this. I don't think it's Navi. Oh. It's Vitality. I think he has to be a guy that is playing a lot of CS, kinda, and it is. I think it's also me actually. I don't know. I'm not sure. Yeah, I think so. Maybe the kids in okay. So either I think JL. I think I've seen this tweet. I think JL. I would say you. Spins. Let's do it. Spins. I guess Dupree, but It's Flimsy. Flimsy again? Yes. It's him. Really? Well, show me this tweet. Show me this tweet for fuck's You sake, don't man. believe me? What? Bro, of course. We've been in the team for 3 days. I already know him. Came back from boot Mergea camp. direct First Șușanu. sentence, my girlfriend says, show me that stiletto knife you're hiding. Ah, it's you, I saw it. Bro, I hope you're mature as well. I don't know how should I feel about this one. Gave her a first bump, I don't know. Might be GL or... yeah, GL or I think... No Vitality player. No way it's a Vitality player. Yeah, I think it's GL. I think GL, but yeah, Yeah, GL. GL. Ah, you see, I'm so okay. good, mate. I'm so good. Hey mom, where's the manga? It's anime. Maybe it's Alexi B? No. We just talked with him about anime, maybe that was him. Okay, to be Japanese that's a Vitality player because we did the manga, so it's a Vitality player. Someone who's interested in anime. E full troll GL, mă, îmi place de el, ești bun? It cannot be Flimsy again. You cannot do 3 Flimsies. Chiar să mor, mi se pare full troll GL, îmi place. The manga with his hands? Okay, it's magic. I don't think it Spinks. Zayu? Zayu, yeah, you're too good in this one. Sorry, Zaiwu. Wow. Zaiwu tweets? Hello, Spinks. Did you get ketchup on your eggs today? This is Peter, right? I swear this is Peter. No, mate, it's someone in the team, bro. Peter is not in the team. Yeah, I know, but I swear I saw this tweet from Peter, or it has to be Magisk or Peter, or maybe Zonix. Sapex 100%. Yes. But it cannot be Dupree. No. Okay, so it's Magisk, I think. It's me. Is it really? Yeah, I couldn't say it, so... Cum e Apex ăsta știe tot, ești de bun! Also, I still love you, Gaben. I just feel like that son who never were good enough to make daddy Gaben proud. Who never were good enough, so it's bad English. It has to be French player. Okay, and if it's not Zaiwu, he doesn't tweet. It's not me. Okay, it's not you, and it's not... Okay, so it has to be... IEM? I think JL, I think. No? Beat No, maybe? it's your teammate. Really? I think it's Apex. What do you think, Sasha? Alexi B. No, it's Magic. All right, next one. Okay, maybe Spinks is bad English as well. No, it's Magic. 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 Really? What is this? That son will never were good enough. Literally a talking decoy lately. Need to find myself again. Apex, stai Apex, I think it's this 100%. guy. I think it's Apex. I don't know. Who do you think it is? I don't know. Wait, literally a talking decoy. Este Apex 100%. I would never say a talking decoy. No, let's say Alexi. Alex, I think. Yes! Nu pot să cred, trebuia să fie unii gâlă, am pus pe celălalt. It has to be Alexi. Yes. Yeah, it has to be Alexi. You know him better than me, mate. Okay, let's get started. I saw you a few times with Crocs. That's a big no. I don't know. Someone who cares about how they look. JL will Crocs. Simple didn't with this. I don't think so. No chance. Apex. Okay, it's Flamesy again. No, it's Apex. I think it has to be Navi player. Maybe. I don't know. I have no clue. If you don't talk, maybe it's you now? Yeah, maybe it's me. It's me, yes. What is this? What Crocs, you know the shit. Yeah, but what do you mean? To who? Oh, le știi și face de alea, domnule, nu știu ce și după zice... Yeah, that way, he was wearing Crocs, I said, bro, no, not again. Bro, no. That is a big mistake. Exactly. Okay. Or if you have Crocs, don't do pictures. If you do long hair, don't even talk to me again. Bro, I swear it stinks and he tweeted this to me. Yes? Yes? Yeah. I'm not sure if he replied to you. Yeah, he replied to me. I put long hair picture of me. Okay. Someone... Magisk, my guess is. Is it from Vitality? It's Flamesy. No. Spinks. Yes. Easy. Spinks. Oh, randomizer. Next one is Randomizer. Easy, randomizer. Who I will knife first. That is easy. Well, it's simple. Knifing someone is simple. Oh, that's me. It's decide between yourself. Who I will knife first? Yeah, it was too Stewie, I think. I just realized that I'm Okage, lol. Okage is someone from manga? Naruto? Yeah, Naruto. So I think it's simple as I just realized that I'm Hokage. That's me again, yeah.
That's after we won. Bă, dar Major. simple ăsta nu-i 26 lui James, Yes. zice direct că e So I el. think I would go simple. Simple e beat, mă, Yeah, e stare de spirit. Yeah, okay. Counter-Strike, can you check DM, please? No, I don't know. I think it's Alexei. No. No? Or maybe Bit? No. No? Valerie is fucking cute. No. Okay, probably IEM or JL? JL. No. I think it's Apex. Apex? Bă, stați un pic să vedem, poate început meciul. Ia stați un pic, mai are un pic. Oh, a început meciul, bă. That was mechanical, brilliant. That's the man to look for to this team, right? He is Let's the go, team leader, Furia! and the top fragger seems to be a common trend. If you look at the Dexter history, is hard. Jostles for a duel and it's a Poate little bag bit of Greyhound ăstea damage. când nebunesc. As it's Queserado's turn once more. Good and powerful, criminally undercleared position, and that's Sicko collecting. So Queserato cut down. Deci cine-i gâlă aici, Art sau Fallen? Vexite's actually on the hunt there. Now he's been, it's audible. Aware of the hunt, he doesn't necessarily need Bomb's to force getting the planted issue. B for free. And this is a bit of an oopsie, especially if Vexite was to go down. Art now in this weird limbo No, they have state. smoke They have to def. get rid of him Ăștia au smoke și def as incredibil. soon as possible, lads. There it. Oh no. There's a lot more damage Were done. they blind? It's a 1v4. They look like it. Vexite will close. Were they blind? I didn't hear a flash. Nor did I. Liaz might have had one. No. Poate a dat I Fallen didn't hear it go off. No, he was one of the guys peeking mid right Yeah, there. that Anyway, makes that no was sense. that was strange. Bă, But regardless, they are going to get the 100% pistol here. e and you Fallen, get yelled out e of the Fallen Greyhound boys. gâlă. Now, from Inns, that was massive. 185.000 abia a I think început, the o să two fie pic mai individuals mare, o to să look towards vedeți. in this team are Inns Bine, de and fapt, Jaxi, vor right? fi I și think ăștia în Alistair can be vacanțe, an X știi? factor with the AWP. He's not a consistent AWP. You're not going to compare him to like a Mantu. He's someone who can have good games, but can also, you know, be very hit and miss just because of his style. But this is great from Inns. Like under pressure, cops a molly, push back, 50 HP, hits a couple of nice ones. Sicko with a freebie. It's good to see him getting a couple of kills early Sicko here, with and the there's freebie. Vexite with the finish and the follow through with the defuse. But you know what the plant means? Very juicy looking force bite for Furia, AK for Yuri, Cello with a Galil, and the rest with some upgrades as donut smoke at the ready there from Queserato. Okay, let's see how Art wants to take middle. Hai să vedem pe regele Fallen. Had his own smoke and He'll call Arte for a la flash mijloc, surely înseamnă from că Arte e un Queserato, right? He can't go out just dry. No, that seems to be the intention. Eu îl dă partidele, Liaz probabil, is da. going to have a lot of work to do as these Furia investigations start with a boost. That elevated angle not going to be very comfortable for Liaz to clear. Ready and Bun, flash. deleted. Perfect work. Cello Ce opens flash up the dai, A8 Fallen! sight, and now Fallen's already getting the digits down. This is an uncomfortable retake now, Chad. Super uncomfortable, but Vexite's maintaining donut control, a double to get his team back into the site. Time is ticking. Kits are present. Smoke on Alistair as well if they can start taking this space back too. Looking to hold this temple retake angle, but Vexite and Inns are coming in through donut now. It's their territory. Oh, dar n-au armuri, Fallen nu? hits a warning shot. Vexite's got himself an Fallen AK-47. Should be able to clear out some of these angles. A main to be cleared. It's a deep clear. Oof, snappy from Vexite. Art on the trade, and we do see Inns on the defuse. Fallen, what can you do? Yeah, kills are great, but we do see the defuse come through. Greyhound holding on. It's not necessarily the most beautiful of conversions, but a conversion nonetheless. It leaves me with a lot of questions, though. Do Fury want to take our time out here and just have a chat? We plan it again. We took 4 players. We can buy again. Eu zic că o să mai cumpăr This is a dată. hole, though, that you dig yourself. So this is probably what Art would normally call anyway, Eu nu știu right? unde So l-a we zis do pe Art see pe scaunul de another mijloc buy când come acolo era through, and Fallen. they understand just how much pressure they can Da, mă, că apply vedem here. acum că o să dea But for camere. clarification, I think sometimes those calls from Art were happening when you didn't have the bomb down and fall. Sure, sure. Yeah, but this one certainly is very easy to justify. Liaz, I like the Fallen forward la position, mijloc. but Alistair's going to get owned by Cello, and Fallen clears Liaz Literally comfortably. the same strategy again. Yeah, and look at the result this time. Just like that, it's flawless. Sure, damage inflicted, Cello and Yuri low, but unless Inns and Sicko are feeling particularly frisky, they're not going to be able to get any more conversions than that. One onto the Cello, but Inns and Sicko and CT spawn, and that bomb is already far gone. This is one of the conversations we have about Greyhound every time. They go back home, they come back to Europe. Sometimes they get to do a boot camp. This time they did. I believe they were over there in Warsaw, Poland. Okay. Doamne, cât e care Fallen pe copii ăștia, ești nebun. Try and catch up individually, right? And then on Are top of gaurez that, 208.000 și aveți, măi, debutul Fallen la Furie, e clar că o să fie mulți oameni. Because they're always going to be hamstrung. Joacă și Navi azi 9-1. And we don't bitch and moan about it like the Americans. Navi joacă sabado. That's how it's a big place, guys. The internet's not good enough yet. But
Greyhound, we get to investigate who's looking sharp, what have they added, what looks good. You know, we get to see these things every time. Do we expect them to do a lot of damage? No. And they are one of the teams who have to prove it every single time. Just like the Mongols, right? Just like all of these teams. If they want to make a dent, eventually they've got to start breaking through. So does this just then become a bit of an interesting force by war? Yeah, but the thing is, in the last couple of rounds, we're probably comfortable in the buy Greyhound. I wouldn't say that at all here. Art's on his early adventure up mid. Inns might face him head on. If there's not a flashbang, Inns has got him dead to right. You can see he's potentially going to get set up. CLANUL doesn't have a flash action. The timing on this is huge. Just looked away. That smoke will be fading. Liaz attending to it. Has to stay proactive and aware. Oh, and a well-managed spray from Art, applying the pressure. Fallen as well as activating. Liaz is a dead man. And just like that, Donut down. A-site is theirs. They flatten the defense. Didn't quite finish his meal there. Sicko left. Not saving these. Quick adjust, and yeah, Vexite might for a second longer. Now dead to Art and Fury. They've got some pace, some ferocity. And some energy, right? That's something that Cello's been known for in the Imperial days. Frate, bă, dar ce se întâmplă, mă? Păi da, au venit la pachet Fallen cu celul de la Imperial. Ce se întâmplă, mă, frate, cât mai învață Fallen counter pe ăștia? Bă, frate, are 31 de ani omul ăsta. And if he can bring that energy as well, that's great. Legenda. And this is 3 consecutive rounds right now where they've done a Cacerado Art combo for mid space, or at least questions in mid, and 3 players walk A main in somewhat of a contact environment. So și l-au și pe Tibi Crețu coach. E imbatabilă echipa asta, n-aveți fericiți nebun. Yeah, have an ecoing Greyhound. So 4 of them will stack over towards the second letter of the alphabet. Liaz is also floating on over now as well. Acolo îmi pare că vorbește, mă. The third round, but guaranteed here. Art ăsta văd că e full. It is quite interesting to hear from Fallen, right? What his take is on the situation. Yeah, Art's more into the micro of, you know, doing these the ways we're going to get exactly, there, yeah. And then more of the macro. Okay, I need this map control. I need to apply pressure here. We need to make, you know, so. It is interesting to hear that because there's a lot of questions about was keeping Art the right decision, and we're going to have to take some time before we see that. We're definitely not going to get an answer after a couple of games. But he gets to be the point man and doesn't have to worry about the macro, which is good for him. I would agree. I also think, you know, those moments of brilliance from Art, like it's clear that his approach to the game, when he's feeling it, can be very, very often quite rewarded. There's another bit of damage here. Art. It is, yeah. Look at Art's HP. Oh God, Alistair's just taken down Fallen, and Art's still low. This has some legs. They can get out to A. Yeah, Alistair confirms there's still presence on the ramp. Cacerado has essentially been summoned to go and clean up. Okay, Cacerado, first of the 2 more required. And Liaz hits the dink. They're so low. This is within touching distance of a full eco victory. They've got 30 and 25. He's got 2 bullets left. Oh my He's got no residual ammo. He needs a USP, or he needs to be perfect. Cacerado's ready, and that is a very close round. Greyhound, they brought nothing into it, but leave with 3 frags. And that's exactly what Gary knows he's going to get from Cacerado, and that's exactly what Fallen wanted to get by joining this team. An individual who is, without a doubt, the best Brazilian counter-strike player in the world right now. That's Cacerado, there's no doubt about that. He is a monster. And the fact that you have this monster now under Fallen, who gets to control this team and work out how they want to... That's the exciting part. E normal, ești de bun să zici, dacă n-ai ajuns până la 23-24 de ani, crezi că o să fii fasher, gen să ajungi la tier 1 la 26 de ani sau 27 de ani. E riscul mult prea mare, ești de bun. That's Vexite with a real response. He sends a message. Dacă ești promițător până într-o vârstă și nu ajungi top 40, top 50 mondial, ce sare să zici viața dacă... That's a little unusual. Vexite, triple. Sau Huxi, da, adică sunt foarte puțini care au reușit după 25 de ani să ajungă la tier 1. Foarte puțini. Recover and save face in some capacity, but Sicko and Inns... puțini, sunt puțini. Analizează câți oameni există pe planeta asta, sau câți jucători de counter sunt, că sunt milioane de jucători zilnic. Bomb completely disconnected from the remaining Furia players, and eu înțeleg doar că mi se pare funny, nici Fallen nu cred că face bani doar din CSGO. Păi stai frățioară meu, că îl compar pe Fallen cu Cox acum sau ce? Fallen a câștigat meciul și la 1-6, cred că ai uitat acest aspect. Fallen a câștigat meciul la 2 meciuri la CSGO back-to-back. Despre ce vorbim, adică...
not quite the clean sheet at the end of things. Discutăm de total alte chestii. El a fost constant la tier 1, mai puțin câteva perioade de-astea în care s-a jucat cu Imperial aia sau a făcut el pauză câteva luni, dar Mosi s-a jucat, adică... Yeah, it works out wonderfully. He spends all $9,550 of it. But this is how Vexite's locked down middle. That's very promising signs. Mi se pare că avea o lane mai bun? No. Celo mi se pare oricând upgrade peste drop, iar Fallen chiar upgrade peste safe. Oricât ar zice Fallen 5 zile proaste e upgrade peste safe. Aparent asta a fost singura soluție ca Fallen să joace cu Yuri și cu Sherato, pe care am mai văzut în echipă, dar care n-a putut să se joace pentru că nu au putut să ia de la Furia, aparent că cred că era bine dacă se întâmpla, to be honest, asta mult mai devreme. S-a băgat și bani în altceva gen ca să faci acum știa că nu face bani din copii urmare de foame. Bă, dar nu are nicio legătură ce face Fallen. Fallen are academie de gaming, are multe alte business-uri care au funcționat de când nu câștiga nimic, adică el avea toate chestiile astea și, mă rog, pe lângă alte firme de periferice, are firme de periferice, Fallen Store și multe alte chestii. Dar n-are legătură cu asta, el nu asta se joacă, adică... Nu înțeleg ce comparație ai făcut, cea mai proastă comparație din viața ta, Aurelian. Cox cu Fallen să moară frații mei. Gen, cea mai mare entitate din joc. Chiar, mă rog, la un moment dat era mai mare ca Simple, în 2017-2018 era cel mai urmărit jucător, cu un jucător care, gen, cred că a câștigat un concurs sau două în România. Gen, cum poți să compari? Gen, are tot sensul din lume pentru Cox să nu se mai joace, să fie creator de conținut. Gen, are tot sensul din lume. E mult mai rewarding ce face acum față de dacă s-ar fi jucat pro în condiții în care nu câștigă chestii din pro. Văd că se retrag jucătorii pro ce fac, canalii și coach. Mulți nu fac nimic. Da, cum sunt și la fotbaliști, că nu toți se ajung antrenori sau să aibă funcții prin alte chestii. Mulți, pur și simplu, investesc bani în altceva sau se angajează, că sunt mulți care n-au. Doar de seama, dacă ești Liga 2, Liga 3 și ajungi la 34 de ani, tu găsești un job ceva. A main and in cave. So at any point here, they could strike on either side, and Fallen's made the decision it will be the B finish. Okay, so it's 30 seconds for Fury. Dar ca și comparație, e ca și cum aici că uite că Modric încă se joacă counter și la noi în Liga 1 la 33 de ani se lasă de counter. Cam așa îi zice, păi e diferență totală, e bun și gen nici măcar Liga 1 nu. And they are letting that bomb go through. Spray through the smoke, sure. Bomb from Yuri will be going down. And the first fight for Sicko, he's frustrated with that one. It's Cello precise with the Kalashnikov. N-a avut niciodată work ethic-ul pe care l-are Fallen Kenis. Kenis a fost bun într-o perioadă în care nu contau atât de mult aspect, nu conta de mult aspect să faci. Dar uite ce le faci, mă, Fallen, mă, cu golurile astea, uite, îi bagi la balamuca aici, e bun. He could save the orb if he could just get rid of Keiserato, but looks like Keisarato's got other plans. Le faci cu golurile astea, băi, frate, băi, îi bagi la balamuca copiii ăștia din Elveția. Oh, we're getting it. The double orb, do you say? Cox trebuia să țină de la început, de când făcea upset-uri până 2016, până 2015 în România, de atunci, perioada în care îi făcea pe Jaguar și mai ați să se lase de counter, că le dădea wallbang-uri. Atunci trebuia să se ține, nu acum, gen la... Nu acum 8 ani mai târziu, el atunci trebuia să se joace, atunci dacă se ținea și se dedica și era full serios și se juca cu unii până afară, putea ajunge jucător, dar nu acum, acum e way too late, ești bun. Și vom realiza ce înseamnă să joci 8 ore pe zi și să dedici cariera asta la o vârstă. Nu merge, ești nebun, dacă nu e rewarding ca bani, nu-ți mai vine, că dă să are și el prieten acasă, trebuie să întrețină cumva pe fata aia, trebuie să facă că și niște bani, nu neapărat să întrețină, dar trebuie să aducă și el un ban în casă, nu? Nu poate să joace... is doing the impossible on the Deagle. He even gets a weapon into his teammates' hands as well. He didn't like how that last round felt. N-ai vorbit, nici nu e vorba dacă îl cunoști sau nu pe Cox, e basic. E gen super ușor să-ți dai seama dacă merită sau nu să faci comparația asta. From Greyhound, you've got to keep yourself fully focused. They're hitting the shots, they're hitting the headies, they're warm from Warsaw. Wasn't this just one Deagle? Yeah. It was just the one. And now it's an AK and an AWP. And a Deagle. He's even distributed the Deagle to wins. All right, well, let's talk about how Greyhound can lose this one here. Salut, frate, unde văd și eu pe FCSB. Salut, băi, Andu, băi. Do they want to try and clean house here towards the back of the death cube? You can smoke deep. Oh, this is a good Deagle fight for ins and yeah, a tag through the corner. Bă, nu știu, eu mi-aduc aminte foarte clar, nu o să dau nume și că n-are sens, dar mi-aduc aminte clar că în momentul în care, adică ideea e în felul următor, povestea e în felul următor, eu nu știu care e unde e adevărul, pentru că
Eu am vorbit cu un admin și adminul mi-a zis că el a fost detectat pentru coduri. Că a fost detectat pentru coduri. Dar în același timp, în perioada aia, se spunea că nu exista anti-cheat. Deci nu știu ce să zic. They have to go, Sicko, towards the CT side. 10 seconds. Wow. Sicko has closed the round though, and it's gonna be a Greyhound victory. We've had some crazy Counter-Strike rounds today. It has been... Got me the goosebumps there, that missed shot. That missed shot, I thought they were about to just stare at the ceiling pentru activitate, e ok, e destul de multă lume moderator pe canal momentan. Fără o balanță ok, nu cred că trebuie să mai... And if they'd have bitten on that, like if they'd bitten on that, if Liaz didn't have one shot fired at him from K-Serato, if I honestly, I'm not certain if Liaz would have had a glance. It was a K-Serato just quick reaction. Bang! Unheard of and lovely from Alistair as well to take that shot. Nu are legătură cu setup-ul de la Pro League ăsta. Este setup foarte similar cu cel de la Blast. E gen efectiv 1 la 1 cred cu setup-ul pe care l-au avut la Blast. Înainte îi țineau spate-spate, dar acum i-au pus față în față, cred. Ca să se țipe mai mult în alt. Gen SLU înainte aveau setup-ul la fel, doar că i-aveau spate în spate. Acum i-au pus față în față. Ceea ce mi se pare mai tare, oarecum. De ce nu joacă la turneul ăsta? Sunt la o fază mai înaintată a turneului. O să joace. Asta e play, nu, aici trebuie să se califice. Câștigați pe CSB. La ce formație o să aibă, nu știu ce să zic. Dar trebuie să-i bată pe aia totuși, că... Na, da. Am văzut la... Nu știu ce cote mai stă acum la pariuri, dar am văzut că erau cotele gen 2.50 cu 2.50 și având în vedere că CSB joacă în deplasare, teoretic e echipa mai bună dacă are aceeași cotă ca echipa care joacă acasă. Are recolzarea Prime, foarte bun. În Prime, foarte bun. Dar a funcționat, din punctul meu de vedere, adică colzarea mi se pare că a avut rezultate și a jucat foarte bine doar în sistemul ăla în care mergea Luminosity, adică în care era star player și toate lucrurile erau setate pentru el. După la Face n-au mai funcționat lucrurile la fel de bine. Just as one looked away, so did the other, and with both backs turned, după i-a fost destul de greu și s-a văzut după că a avut struggle-uri și așa. După a devenit IGL, copiii ai învățat să joace și încă învață pe băieții ăștia, nu mai știu pe la ce echipă e acum. Dar în Prime a fost un jucător foarte bun. Cred că printre singurii jucători, sau dacă nu, în afară de Simple, e singurul care a avut an back-to-back, locul 1, parcă. Dacă nu mă înșel. Reducere, da. Nu cred că, în afară de Simple, nu cred că mai e vreun jucător care să fie avut back-to-back. Parcă, sau Zivu, nu știu care are Zivu. Dar el Simple Zivu, cred că, mă rog, a fost Get-Right înainte, e relevant, era prea slab nivelul, nu știu, nu pot să le iau un calcul. Era mult prea slab nivelul la începutul jocului, plus că ăștia, v-am mai zis, testau update-urile înainte. Au luat și Zivu aia, înseamnă că ei trei sunt singurii care au back-to-back locul întâi, ceea ce, na, spune ceva, îți dai seama. Dar... Da, pe Get-Right nu pot să le iau un calcul, că mi se pare foarte slab. E diferență foarte mare, dar nu știu, a avut Get-Right locul 1 de 2 ori la rând? You can do anything right now. This is like an in-game leader's dream, and they continue to force the issue. Inflash they are pushing. Look at the time on the clock. Bă, ca să-ți dai seama de ce s-a atât de scumpe, jocul era la început, lumea nu investea în stickere și jocul avea atunci, să zicem, nu știu, undeva la 100.000 de jucători unici pe zi, da? Undeva la 100.000 de jucători unici pe zi și undeva la 1.000.000 de jucători unici pe lună. Acum sunt peste 1.000.000 de jucători unici pe zi și vreo 30 de milioane de jucători unici pe lună, ca să faci o idee. Având în vedere că lumea nu investează de mult în joc și că sunt foarte limitate și Titan și IB Power sunt niște organizații care nu mai există în momentul de față, adică nu sunt cum sunt Navi și celelalte echipe care încă există, da? Și organizația astea, gen IB Power, nu cred că o să mai revină niciodată. Titan au mai încercat, mi se pare, să revină, dar nu o să mai revină nici ei. Sunt foarte puțini, există stoc de foarte puțini între ele. Se și văd foarte frumos stickerele, au niște culori foarte frumoase. E un cumul de factori pentru care sunt, dar cea mai important e faptul că mai sunt stickere scumpe care, cred că Dignitas la fel sunt scumpe din perioada aia. Dar nu mai există stickerele alea.
Ce contează că era jos nivelul atunci? Păi da, mă, frate, dar repet, NIP testa update-urile înainte atunci. Înțelegi? Ei erau ahead of everyone. După ce n-au mai testat update-urile și după ce așa, au devenit super average NIP, adică Prime-ul lor a ținut la început atunci când aveau un avantaj enorm față și alte echipe. De-aia nu poți să le iau un calcul. Că nu e atât de competitiv Counter-ul ca în perioada asta, gen când au câștigat Zivu, Simple, Colzera. Adică gândește că atunci apărea un smoke și dura 3 concursuri până prelua lumea un smoke și te dă seama lumea că e meta. Acum apare un smoke, a doua zi îl folosește toată lumea. Avea voie, era joc la început. And Yuri only kept to 1 after they triple swing out of the cave fade. Didn't get the AK though. That's a little bit unfortunate there for the Aussies. Acip a fost înainte Fallen la Imperial. Down Cello, which will put a weapon into his hands, but the gap is wide open. It's a gaping chasm towards the A site. I'm gonna say this. At the moment, I don't feel like Greyhound are losing because their aim is worse. No. Asta sub birou așa se joacă, mă, că știi arată. There's a few reasons, right? Their understanding of the game is definitely not going to be as high as Furious, first and foremost. But also, you don't see Greyhound moving around a lot for info in this CT side. Think about the rifle round where Vexite gets 3 kills. Those 3 kills, they were playing aggressive his way. But if we get into a position where it's a bit more static, Greyhound have to play for info and take map control, that's where they're going to be a bit sloppier. Yeah. And you also need to make sure now, when you are going for these info plays, you keep it in the back of your mind. Well, guess who's going to be there every single time? K-Serrato. So he's shown that he's going to be stubborn on these lurks, and he's making it pay off. But Greyhound, they had something to say when they were in the winning ways not that long ago. I think Cello, if you can catch that through the mics, he's showing you just how silent it's gotten in here for the contingent. Yeah, and interesting as well when you do look at this this Greyhound roster is that it feels like what your critique being they're not as proactive, and it does feel like the meta in modern day Counter-Strike is rewarding like that groupthink, the ability for each individual to be able to be on entirely the same page so that they can communicate exactly not only gaps, what they're watching, what they're not. I mean, we've all seen the Ends Phase video ESL uploaded. Yeah. Madden's speech is like what every player should be saying and thinking, where he's just sitting there going, everyone communicate what you're watching, what you're not watching, what you're worried about, and we could all be like you're singing from the same hymn sheet, you know. And that's something that you will get caught out with if you're Greyhound up against a Fallen and Art brain trust. Yeah, no, I bang on agree with you there, and I think here we'll talk about it in a moment, because they're actually going straight over towards mid and A again, and this is what worked for them in the early stages here. This is exactly the same scenario. Art being set up by K-Serrato. 3 of them here. 3 to receive. Vexite mollied out, sure, but Art, poking out of the smoke! Great screen on him, not for Vexite, no problem for the first, but double double spray! Vexite is here to play 4 from the young rifler. And just K-Serrato defined now, you know exactly where he's going to be. Give him the ace. Okay, takes it by force. Banger! Vexite's here, and it's only Vexite to take down Furia. 17 kills already. He is just running away with this Cheeky one. They're two rounds behind, but that is a statement round from Vexite right there, and putting his individual form on display. Art gives one away, getting a little bit tricky in the smoke. The lineup here jumping, Cello getting caught. The next two just lighting them up. Not too shabby at all. Happy with that one. Happy with that one, and that is going to inject a bit more ferocity into the Greyhound ranks. Look at the response. Fallen says rush A. Yeah, and it's an open site right now. Good grief. Lias has 1 kill. He's not in position to get any more. He's not going to be having fun with this one. He should play more passive. He should let them in. Well, he's going to be having to now. Cello, CZ! 100% success rate. I'm done. Lias, I'm feel for Lias right there. Right. Play that one in slow-mo 10 times. Oh. Whoa, tracking that. Oh, and it gets worse. Alistair caught out. Molotov obscures his view as Fallen pulls the trigger, takes down his rival Orpa. Donut resmoke, and good luck with the save. Yeah, K-Serrato's already starting to go hunting. Oh, In's trying to save the AWP. Does he really get another with that CZ? But no. He'll take one down. The celebrations are very short-lived for Greyhound, aren't they? Every time, yeah. There's a very quick response, and I mean, Fallen demonstrating his pedigree with such a call. And the fact that they're abusing that side of the map so much, that's where a lot of their rounds have come from. That's the rounds where the CTs, if you lose the site, normally you're kind of happy with the retake.
But just if you get him for free, sorry, if he goes chat. down, and you all have nades to redeploy and replenish a donut smoke, replenish a CT smoke, re-molly, he just mauled him, didn't he? Yeah. No, I mean that is just absolutely mauled. Death. I don't think he would have done that with an AK. No. No. Ce-a făcut Ace, chat? Ce-a făcut Ace? A bit of a penchant for the CZ. Că n-am văzut. Well, similar story here for Greyhound. Boys, vă aduc aminte, poate mai intrat mai lume mai nouă. Dacă sunteți oriunde în țara asta și să donați sânge pentru un verișor unui prieten. Hai că vă mai pun asta pe ecran, dar după rundă, bine? And now we make it look really convincing. Like, and the bomb just on. No one here. E și pe story postarea, dacă vreți să o puneți la story și ajută. E un băiat de 16 ani care are nevoie de sânge. Baciurare, George, puteți dona de oriunde pentru el, doar să menționați numele lui și că e internat la Fundeni, secția pediatrie 1, da? Excite a făcut Ace? Ok. Oricum, e plus control până acum pentru Furiala. They are really smoked off and bombs halfway gone with kit on Sicko. It is possible. He's about to as well. He's just like ready to punish. Oh, Vexite's caught Cello. He's charging at him. Fallen and Yuri hitting every shot they take, and he's charging in. He's got the kit. He's got the shots. There's no way. There's no way. Keisaratu's too far gone, but there's no time left, and that is the end of both of them. Very close, though. It was. Much more than I anticipated. Yeah, way could more. Have been red face right there, but yeah, they gave it a go. And Furia might be getting 10 rounds here on debut with Mr. Fallen. Da, puteau să aibă OG poate un bracket mai bun, într-adevăr. Adică cred că era mai ușor să joace cu, nu știu, Greyhound sau Mongol sau așa, dar în același timp Panama trebuie să bați echipele astea. Și, nu știu, da, au pierdut 15-14, frate, ce vrei, e greu de, adică nu pot să critici prea mult, că e echipă nouă, totuși au un concurs în spate 2 săptămâni și ei. Spotted out, and you're ready. Sicko's on his way back. He's panicking. Flashes are good. Art's already taken the space, and again, he's done the same call. Fallen's asked for the same round again, please. That felt great. Ins, more like out on an island. And the whole team coming his way. Whoa, 2 would have been great. 1, not quite the second onto Cello. Keisaratu is still just around A main, just walking. Okay, this gets interesting with Sicko's contribution. He finishes what he started. Oh, Alistair might hear Fallen soon. He heard the scope. He knows. And he hits the shot. Bomb delivered. Upgrades his AWP to his rivals. No, I just looking for a real solid 6th round here. Alistair's going to hear steps again. Got it on lock. Got it on lock. And Key ready. Doesn't fall for the bait. And it's Art with 1 HP. Looking set for 6. Bomb under their rule. All 3 of them. Just, even with pistol out, he knows he's low. Mă rog, overtime, scuze, nu 16-14. 9-6 on the half. Greyhound, they're putting scuze, în overtime, oricum, 16-14, 19-17, a pierdut derby. Ce vrei? Detalii, detalii, detalii. Stați un pic. A aruncat fașerea la rândele, da. Runda aia lui fașere era super importantă, de acolo apa aia era pe spate. Mamă, uite în partea aia, bat monte pe Imperială. Unlucky un pic. Cât sunt la Gaules, mă, chat? 200.000, m-am aruncat un pic la 300.000. Am aruncat un pic la 300.000, dar oricum 200.000 la o calificare pentru Cologne, incredibil. Mă rog, calificarea asta pentru Cologne care ține foarte puțin, adică se mai joacă mâine, vineri. De fapt, mâine și vineri se mai joacă. De sâmbătă deja începe Cologne mare, adică we chilling here. Se face save aici, nu se întâmplă nimic la rundă. E save 4-3. Da, hai că vă scot asta oricum.
Că a văzut dacă vrea cineva să ajute și poate să ajute. We can do it. Deci asta la clan o să ne ștică mâine la clan înainte de meciuri. Înainte de meciuri. N-aveți deja pe scenă? Nu. Pe scenă se joacă doar două. La ce format e? Stați așa să vă arăt. La ce format e, din ce am înțeles eu, din formatul ăsta. Deci, astea sunt calificările. Deja o să se califice două echipe de astăzi. Mouse și... sau NIP sau Fnatic și Nine. Deci astea două, una din astea două. Probabil mâine se califică, să zic, nu știu, cred că Astrale să bată pe Big sau pe Apex, așa simt eu, că mi se pare că au jucat bine. Iar aici o să fie Monte cu Furia cel mai probabil. O să joace mâine la 1 jumate, dar n-am cum să mă uit la meciul ăsta, din păcate. După care se mai joacă niște meciuri joi și după iar niște meciuri vineri. Vineri se termină echipele de calificat, după care începe colognul mare, da, asta de 1 milion, care începe sâmbătă, adică imediat, nu se face pauză absolut deloc. Începe colognul mare și aici, din ce văd eu, sunt foarte multe echipe, n-au cum să joace pe scenă și o să joace pe scenă, cred că de aici, când o să fie evenimentul, adică 4, 5, 6 august. Adică o să joace vineri, sâmbătă și duminică. Asta o să fie zilele pe scenă, cum ar veni. Vineri, sâmbătă și duminică. Deci, na. Dacă prinde Mihai, o să joace pe 4 august sau pe 5 august sau pe 6. Dar dacă ajunge aici, deși o să fiu la Antold, o să fac cumva să am un setup în Cluj, astfel încât să pot să mă uit la meci. Te uiți la alea, vedem. Dacă nu o să joace România acolo, sincer, cred că o să mă bucur de festival și o să mă uit așa cum o să pot. Dar dacă nu... Dar dacă joacă România, să ne uităm. Adică dacă ajunge Mihai până în finală, ne uităm la... sau Volt sau Regali, dacă ajung până acolo, ne uităm la toate meciurile. Facem cumva să ne uităm. Că ar fi istorie. N-am avea... Nu avea fiecare zi un român. Plus că... prind și festivalul, adică nu se întâmplă nimic, că principal artiștii de la 11 încolo, aia ce mai foc, știi? And Alistair might have to flip that script, 2 and 5 kills respectively, as Alistair makes a jiggle mid, gets a bit of info. Important am dat de pistole. And that's the shot out of Cello. Mamă, ce le faci Cello, mă, clase. And goodbye to 2 in response. Perhaps Keserato could be next on the naughty list. How has he hit that one? He actually did take a bullet. Down to 1 HP, finally finished off. Flanks on flanks on flanks. Salis needs a weapon, and he needs a frag. One shot! Oh, Lord. And he's done it for Australia. 4 kills from Alistair. It has just been the individuals in these moments for Greyhound that are putting rounds on the board. Ce rundă a aruncat Fallen aici, s-a bătut prost rău, tot l-a prins și cu spatele l-a omorât, după s-a bătut prost. And then that happens, another crazy Greyhound round. I thought Cello had done oodles and boodles of enough, well, but he's fed up of us just talking about Fallen. He's like, hey, I'm on this team too. Oare se desfințează Face în contextul în care agresia care are complexul să cumpere sau să cumpere agresia? Nu să aibă niște legătură. Bă, frate, sunt niște fonduri de investiții, din ce am înțeles eu. Nu să cumpere gen, o să fie un fond de investiție. Nu știu cum să vă explic. Mai multe echipe care se întâmplă în situația asta. Nu înseamnă neapărat că se unesc echipele. Cum? Nu știu, sunt mai multe companii de-astea mari sau mai multe fonduri de-astea investiții care dețin mai multe companii. Care poate unele dintre ele sunt și rivale, știi? Adică nu are nicio legătură. Fiecare o să, pur și simplu o să aibă alții, o să aibă aceiași finanțatori, dar fiecare proiect în parte să aibă aspirațiile, golurile lui. Dar nu cred că se întâmplă chestia asta. Adică FaZe în sine e un brand, restul, la fel, brandul lor n-au treabă una cu cealaltă. Keeping things clean would be in their best interests, and clean it is. Keserato last, he's done some damage. It would be fantastic to leave all 5 alive, and it might even come down to ins. Perfect clean, and 5 alive for their conversion. Still happy about it as well here, so that's all right. They know that they're in this game, just one round the difference. The guns will come out for Furious. Siko's map 10 that's saved can actually do a lot of damage here. I don't think brazilienii stilul lor cu fire, ești nebun, nu dai cu... Nu dai cu ei, nu-i scoți de mouse cu fir. Da, uite, ca să vă faceți o idee, e cu Red Bull-ul la echipele alea sunt deținute de Red Bull, să zic. Sau, na, sunt și la fotbal mai multe cluburi care sunt deținute de aceeași fond de investiții sau de aceiași patroni și n-au legătură una cu cealaltă, știi, sau, na. Pot eventual colabora mai ușor în cazul în care se lovește transferul sau de chestii, dar
proiectele sportive o să rămână separate. Deci ții cu Fallen că e preferatul meu. Cam bocan până acum, da. Și Eagle. Da, mă, a zis Eagle 100% conform, că a zis Spangela că a dat Fallen call de aceeași rundă. It is a very passive stance for Furia now across the map, considering Art has given up full mid control. So both Yuri and Cello are in a retake B setup essentially. They have had too many windows of opportunity in middle where a player could have lurked. Da, cum sunt Râbă Leipzig cu Salzburg și New York Red Bulls, da, exact. Ceva de genul, să zici, cam așa. Păi oricum vrei să vă meni, nu știam că Complexity și cu Liquid sunt în situația asta, adică cumva n-aveam nicio idee, adică... Sau nu, Complexity și Liquid, nu sunt. With nades in their hands, going around the corner after one kill. 3 players. Oh no, bomb is lost, round likely to follow. Inns would have to go 1v4 now, 3 Art behind him and dead. Inns have to teleport here. 20 seconds, he would, yeah, either teleport or real flub from the positioning here. Not clearing this. Just like that. Ce le faci Fallen, mâncați și curata, 4 bărbați. In the absence of K-Serato, he'll do the body bagging for him. Easiest kills he's going to get. The fact they're all jumping around the corner. So happy. K-Serato's dead. He's open. Not the game of Counter-Strike we're playing here today. Organizație mare. I wonder how authentic you were in the comms there. Au avut multe probleme FaZe, au scăzut destul de mult. Probably pretty close to reality. Și imagine așa, au probleme alea cu streamerii după... A fost un scandal, nu cunosc exact detaliile, dar parcă știu că erau creatorii de conținut care au fondat FaZe-ul, se certau cu actualii acționari că, vezi, domne, nu se ocupă ca lumea de brand și că îi interesează doar profitul și chestii de astea, nu știu exact care era discuția, când am urmărit. He is a madman. Ai văzut cineva care heroic și a prins? Nu să cred, ăla de singurul om care, adică, nici nu vreau să zic așa ceva sau să pară arogant sau ce. Bă, frate, dar sunt locul 1 mondial, e normal să aibă traseele cele mai ușoare, că sunt locul 1 mondial, ei și-au făcut traseul acolo. Dacă erau alții locul 1 mondial, erau ei în locul lor, dar dacă... Singura chestie e gen că, singurul motiv pentru care traseul ăla ușor e că Gamer Legion nu e echipat de estier ca celelalte și și-au pierdut și mai bun 2 jucători, dar cine și-au făcut traseul ușor acolo, adică, na. Oamenii joacă bine și de-aia au ajuns acolo. Adică cum să zici că au un traseu ușor când ei sunt locul 1 mondial? Indiferent ce traseu aveau pentru ei, era ușor. Și mai bun echipă în momentul de față. Când tu faci un canal pe TSM-ul tău, cerere pe Discord. Adică, dacă zicem locul Gamer Legion erau G2, să zicem, da. Și zic că nu mai era grupa așa ușoară pentru ei. Având în vedere că ei au pe Cloud9 în grupă și sunt și ENS acolo și nici ce echipă mai vine de la calificare. Avantajul lor e că, na, în afară de NSA, care nu știu că au făcut, parcă ei n-au făcut schimbări, Cloud9 și Gamer Legion au făcut schimbări, asta e avantajul lor. Dar pe partea de jos, da, Vitality au făcut o singură schimbare, G2 și FaZe n-au făcut schimbări mai închegate, dar în același timp n-aveau bătut deja pe G2. Și eu zic că și cu FaZe și cu Heroic o să dea, și cu Heroic și cu Vitality o să dea frumos. Au avut și scandal cu Tiffy și nu știu, schemuri, nu știu, da, multe, au fost multe probleme la FaZe acolo, dar nu cunosc că nu urmăresc, adică dacă e cineva care urmărește internațional și poate să nu urmărească. Mai fream că e echipa așa mai bună, deci Cloud9 nu se pare echipă bună. Cloud9 cu Shiro, Axile, Orbit, Electronic și Perfect se pare echipă slabă, nu așa bună. ENS nu se pare echipă așa bună. Nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic, măi frate, măi. Didn't get it. Wow. Merci de follow, cred. Nice work from Alistair, and he keeps that kind of strikes that balance. Yeah, reserved enough. It really does actually. 2 rifles is mai ușoară grupa, clar, dar e mai ușoară doar pentru că e Gamer Legion, o echipă care și-au făcut multe schimbări și au pierdut cei mai buni 2 jucători, atât tot. În rest, mi se pare acolo, e bun, nu e mare diferență. We'll just buy it. They clearly had, they already like talked about the plan. They're like, right, screw it. He puts himself onto a good Crezi că jucătorii de la turnee ating starea de flow? Ce înseamnă starea de flow? Dezvoltă. Alright, well, this is where that hole that you're digging yourself, Fury, may get very, very deep, very, very quickly. If you lose this round and ce meciuri urmează după ăsta? Bă, mai sunt niște meciuri, dar nu o să mă uit la ele.
Mai sunt așa, e meci de calificare NIP cu mouse, best of 3 și Fnatic cu noi best of 3. Dacă vreți să vă uitați pe streamul oficial, puteți să vă uitați, dar eu după meciul ăsta, adică mă uit doar la Furia acum și cam atât. Și cam atât, pentru că mâine o să ne uităm la regalii și s-ar putea, a spus că mâine debutează la OMO sau vineri, nu mai știu. Mâine joacă la O. Da, ideea e că, nu, vineri joacă la O, scuze. Vineri, nu mâine. Mâine joacă regalii la 8, la 5 și ne jucăm și înainte niște meciuri la clan. Vedem. Vedem. So it is going to be big, not at full force, which feels like a very common conversation that we have with them. But Art has his headset off, so we'll talk about anything besides what's in the game. This music's making me feel about like kind of a guided meditation, you know, we can all take a moment of mindfulness. Center ourselves. Yeah. Understand our surroundings. Should you need to hydrate? 2 secunde, dau un mesaj ca să poate reuși să ne uită la Falcons. Might put you in a state of peace and tranquility. Absolutely. There's more Counter-Strike to come, is there not, Jan? Oh, best of 3s to bring your evening home here. Lovely. 26th of July, 2023, this Wednesday. Take a deep breath, soak it all in. We're all here together. In for 5 and out for 5. In through the nose, out through the mouth. ESLCS ASMR stream. You're listening to smooth jazz. 9 rounds to Greyhound with 10 for Furia. It's morning radio, 6 a.m. You like the little soundboard? Maybe we can get one of those. Mamă, ce face, mă? Machine. We're ready and raring to go, everybody. So let's get this one back underway with the thrown together by Furia, a couple of save guns, a couple of investments. Now flashes from Caser at the ready here. He's going to flash for them to push out cave. Art's coming out cave here. Acolo joacă și Nexus și Gâlă. Unde mă la Thunderpick joacă prima Legion? Attending to that. They weren't even looking. They were overlooking it now. Oh, Vexite did too. He's just gone straight towards long. Sicko handles Art, and they're not ready for Vexite. Spotted now. Damage inflicted and fragged onto Caserato. Cello should be dead in a minute. Yep, Vexite's got him. And this round falling into place. Yuri found in the cave. Da, mă, joacă lor. His life, but that's info. And it's a two-man da, interesant. Poate ne uităm, e interesant Thunderpick-ul ăla, să vedem. Cât timp este doar acte pe codul, bă, cred că e lifetime, sincer. Nu cred că există momentan perioada de asta de granted sau oricum mulți ani astfel încât nu mai merită, adică 5 ani, 6 ani, nu mai știu cât era ultima oară, dar... Appears in his hands and Yuri wants to get on out of dodge as well. Ce o zis de Big, nu joacă Tapsen și Mantu, adică ăla de flow Jax de atunci când te joci cu Segen și nu mai știi cât timp ești băgat acolo 100% și ești la un alt nivel datorită la... Bă, frate, gen, e ușor să te joci și la counter, dar nu e, nu știu, starea de flow. Există mă expresia asta, starea de flow, sau vorbește băiatul ăsta așa din cuvinte pe care le-a pus el cap la cap și le potrivește? Sunt concentrați, frate, dacă la asta te referi. Sunt concentrați. Singura stare pe care o ating jucătorii se numește starea de frenzy, să zicem așa, când au adrenalină foarte mult, în momentul în care omoară 1, 2, 3 jucători, devin ultra focus și mai mult decât sunt concentrați și atunci sunt destul de, adică în general, dacă ții un duel cu un jucător de genul, s-ar putea să te bată. Dar frenzy-ul ăsta ține așa, momentum, să zicem, cum vorbesc ăștia în casterii. Dar starea de flow aia pe care ai-o tu e la trepăr, frate. Starea de flow. Nu știu. Ce e în București? Am văzut că era întunecat un pic cerul. Poate... Bă, dar stai un ce... Well, he's looking at something, but I'm going to stand his POV and see how crazy it gets for him. Fallen's pushed up on towards A main. Nu știi tu, Cocoș, documentează-te vorbind din... Mamă, m-a luat cu nu știi tu, Cocoș, e bătrin, chat, e bătrin, mi-a zis Cocoș, e bătrin de ăla de se uită la counter și zice, crede că știe totul. Adevărat, nu știu, eu nu m-aș juca pro, e adevărat, nu știu, auzi starea de flow. Mă, frate, mă, ți-am explicat că se poate de frumos să joc fără să râdă tine și mă iei cu Cocoș cu de-alea. Te rog eu, să mor, chiar n-am încercat cât se poate să-ți fac bully, că la ce ești acolo... And now he's cheating towards B with 4.
if they don't use their utility efficiently here, they can lose. Nu mai zi nimic, ești nebun. Lasă că nu ne luăm de gramatică astăzi. Astăzi e ziua free, e no bully grammatics. Te rog eu frumos. Has to be Liaz trying to crack in. Util through 20 seconds if Cello was to hit one on the dig. Sicko, however, silences the threat. Another on the site. We discussed art. He has Kevlar behind this. 14 seconds and still can't get through Yuri. Alistair's gone. K-Serata on to wins and Liaz 7 seconds. He's dead. And Hope gone. Greyhound up against nothing. Fall victim to that fallen push. You can see what he achieved. He got it and burrowed deep into their cerebellum just by showing face. He sent the whole team and the whole game plan back to B into the stack with not enough time. And look at the contrast of the body language here between these teams. Now, obviously, we still have a bit of an issue that wants to get sorted with Art, but Bă, frate, n-am auzit în viața expresia asta, știi? La niciun, nu știu, n-am auzit expresia asta, gen starea de flow. Adică cuvintele folosite care au sens în Counter sunt focus, că se concentrează jucătorii, gen, și sunt foarte focusați pe anumite chestii, concentrați, da? Și există starea de frenzy, când simți că ți intră tot și tot dai cu ei în continuu, așa, dar devii tifirez așa și iei orice duel și alea, dar sau când îți merge totul bine și funcționează echipa, dar nu știu ce să zic. What is the theory craft with me? What is the worst? Bă, nu știu la ce se referă el, dar el a zis că se referă că jucătorii sunt concentrați, că nu simt cum trece efectiv timpul. Cred că simt cum trece timpul, doar că ești ca jucătorii de fotbal, nu te gândești la chestia asta când ești pe teren. Când ești într-un meci, te gândești la chestia asta, nu te interesează timpul sau ceva. Ești acolo să faci treaba să câștigi meciul, pentru tine contează meciul, nu te contează timpul sau ceva, nu-ți dai seama. Poate să uite, dau shift-tab și văd cât e ceasul, dar nu interesează chestia asta, că ei sunt toți din alte fie ăștia brazilieni care joacă în Danemarca acum. Nu cred că interesează să fie la ora 10 acasă, înțelegi? Adică timpul e total irelevant aici, în contextul ăsta. Singurul moment în care contează timpul e, uite, de exemplu, cum ăștia brazilieni, dacă n-ar fi venit cu 2-3 săptămâni înainte în Europa, era destul de nasol pe ei să-i fi pus să joace ultimul meci, de exemplu, sau primul meci. Mă rog, primul meci era nasol. Era contra fusului orar la ei și era ca și cum ar fi jucat undeva la 7-8 dimineața. Legat de timp. Asta e singura chestie care ar conta oarecum. Că dacă juca ultimul meci, pentru ei ajuta, pentru că ei în Brazilia oricum joacă foarte târziu, joacă undeva la 2-3 noaptea la ora noastră. În Germania, scuze, nu în Danemarca, în Germania, în ce scuze. Mă gândeam la Blast și la Major. Ce mustață are padre, bă, nu mai faceți bully. Stop the bully, man. You smoked off long or short and fought the other. All walked in. Then you're okay. Nu mai faceți bully, băi. They didn't. Hai, Falenzao. And they got scared early. There was the divider smoke mid. They took damage. Nobody took any space because nobody wanted to give up the death. And nobody called a reaction to take the space on the map, which left them with an option that Fury knew or took the gamble that it was going to be that big ESL și ESL au făcut mărci. De fapt, nu, ESEA, ESL și Faceit au făcut mărci. Și se numește FG. Cred că se numește SL Faceit Group sau ceva de genul. Și na, e normal să... N-ați văzut că s-au mutat ligiile de pe ESEA, s-au mutat pe Faceit acum? Dacă ați văzut, s-au mutat la ceva timp. Nu mai există, în ESEA nu se mai există, cred, foarte mult timp. SL Faceit și ESEA, nu mai e, ESEA aparține tot de SL. Nu cred că l-a cumpărat cineva, nu cred că a cumpărat cineva ESEA. ESEA aparținea tot de Faceit, nu cred că l-au vândut sau nu știu dacă are sens. Mă rog, poate ai tu informații, nu neg, dar eu știam că ESEA aparținea de Faceit de mult. Yeah, 40 seconds and again nothing. Cave stage 1, B lane, mid kind of, nobody in A main. Hai mai repede cu arta asta că la 8 am botez, păi ce fumă 8-33. It seems like they're hedging towards the correct site. And they're coming towards Cello. Mamă, să vezi ce flash-uri înghite Cello aici. Flashbang's turn just yet. K-Serata, look at the angle. He's kept honest. One, Cello as well. Liaz needs this, gets it. Big frag. Ins. What? Didn't see him. Doesn't know. Art can knock him off the bomb. Does it just in time to enable and facilitate the blast. Pushing the issue. And now Norman has brought a 1v3 into a 1v1. Alistair brings the jewel to him.
and that was a must-win round. We tie it right back up 11-11. We're going to see that one again. That all happened so quick right there. So they explode in towards the A site with the execute. There's just so many trades going on. Ins to catch that on the side when the wallbang's coming through, so he's going to be able to identify something's going on. But then to continue to fight towards CT. Tu ai zis, tu te-ai exprimat acolo că ESE l-a făcut mărci cu Faceit și că ESE a fost cumpărată de niște arăboi. GNS aparținea de Faceit, pardon, ESE aparținea de SL și ESE l-a făcut mărci cu Faceit. Cine deține toată chestia asta, adică, ok, îl fi cumpărat probabil la un moment dat și că se discuta despre chestia asta. Să se joace nu știu ce concurs prin Arabia, pe acolo, până asta, dar mă refer că ESE aparținea de Faceit, nu, cum te-ai exprimat acolo, era doar ESE era cumpărată de arăboi, ceea ce nu cred că s-a întâmplat chestia asta. Poate a cumpărat tot grupul ăsta sau e deținut tot grupul ăsta de niște arăboi. Ce sunt găini în CS? Bă, de ce? Skew F buys from Furia though, you know, it's a bit wonky, like it's da, mă, Skydrone, ești mult prea inteligent, bro, pentru noi. Iartă-ne, noi suntem muritori, ești bun, noi nu știm de stare de flow, de... Nu știm de termeni de ăștia, de boomeri. Noi folosim termeni de ăștia actuali. Noi suntem trapperi aici, noi... Na. Nu folosim termeni de ăștia de boomeri, stare de flow. Cocoși. They're not worried about Greyhound ever just going fast. You can see they're not really blocking over the comparativ votate. SL Gaming and PC 12 days specific tournament organizer have announced a merge set to the finals in quarter 2 of 2022. Da. Da, asta da, știu, asta știu, s-a anunțat oficial asta, n-a fost. Nu știu, frate, nu simt starea de flow a donatorilor, nu simt. Just the tip of Vexite's head. Now the shot de la mine tot ce vedeți ou pe net, de la fazele alea lui Simple le trăgea la 0-0 secunde, toate alea sunt făcute în starea de flow, vă pup. Unaware that Vexite's continue to crawl. Alistair hoping to catch K-Serato and not far off the mark. It's Vexite onto Fallen. Exact ce vă ziceam, boomer. Full boomer, ești nebun. Dead now. Nu folosește termeni de ăștia de frenzy sau de starea de flow. Exact ce ziceam, boomer. Under your control, K-Serato and Art partnered up towards the donut position. Dacă bunicul se juca CS, așa se exprima aici de bun. Stare de flow. He's joining the team, so they're going to have to worry about Temple, Site, CT and Donut here. With one smoke grenade. A tradus expresia, nu te simt? You're probably better off taking contact for as long as... Aoleu, bă, noi suntem proști, mă, chat. Trebuie să vă știți și scuze. Oricum, mulțumim. Ultimii simpi. Adevărul e clar. Alegeți doar să-l negați. Should be able to find Liaz here. 3 on 3. Things gonna heat up right here, right now. All through Donut. This should be Alistair's feeding ground. He's gone down. Yuri picks up the AWP and plies his trade. Can Ins close with help of Sicko? No kit here. One frag could be everything, and bravo, they both Yuri, collapse bine a ținut Yuri under aici. the Fury. A Criminal. retake, a triple out of Yuri. And Greyhound criminal, ești de bun criminal. After that one, I reckon. Yeah, it's just the amount of decisions that they have to continually make late without enough information, and then when you do things like unforced errors on missing smokes, you're not going to be able to Skydrone, noi băieții ăștia care nu suntem limitați și care nu știu, noi numim chestia aia să intri în frenzy, știi? Când intri în frenzy și ți intră orice. Noi așa numim, ăsta e termenul pe care îl folosim noi, care ne jucăm counter și urmărim scena pro și nu suntem boomeri. Ne prefacem că știm totul, știi? Doar pentru că ai numit tu un termen ăsta de nu folosește nimeni de altfel, adică, repet, o joc counter din 2005. Aproape 18 ani de când mă joc multe ore pe zi jocul ăsta și n-am auzit pe nimeni să zică expresia asta. Dar... Don't do drugs, please. Hai mă, 13-11, hai mă, furia. Well, I mean, now you know. Now SEO knows he's got so much power. De ce folosește mojile de adolescent încălzit? Bă, frate, gata, mă? Bă, frate, lăsați omul, ești bun! Bine că nu folosește punct și virgulă paranteză, că era sală la acolo, deja ne arunca în aer. Ne arunca în aer, dacă punea punct și virgulă paranteză, wink-ul ăla, ironic, s-a terminat, ești nebun. Ăla, știi, pe principiu, fraiere. E ăla, e wink-ul ăla, pe unde mă distruge psihic, când pune și am wink-ul ăla în double screen. Spoke too soon, thank you Vexite. As he shows a nice angle for the smoke slip. Ăla, da, ăla, uite, ăla. Terminat ăla, e... And that is a way in. Iar iau ăștia la-i cu, fii atent. Beheads Cello.
And they know there's another there. Smoke from Yuri. Sicko charging to try and benefit from all this space. Vexite and Inns have taken rather frictionless so far. Se referă la asta, cel mai probabil. Vexite is literally in the bot. Like, Yeah. And now, by cutting noise, they over-rotate. A little bit of a gap. Art goes looking. Deci ar citi pe un site care se numește FPS Coach, a? Ia să vedem articolul. Nu pot să cred. Into a helmet, what? And Inns. Nu pierdeți like-ul, vă rog eu. Spots the cross, Fallen's up for the retake, not going to be comfortable. Alistair, he's coming from behind as well. 2 orbs for a retake. K-Serato and Fallen trapped by Alistair's position. Finds an AK now. Fallen diligent on the clear. Inns is done. Septembrie 18, 2020. How to enter a flow state while gaming. Oh, gets it. He's going to go down. Oh, mare save. Brutality. So close to manifesting brilliance on the eco. Am citit acolo, empty your mind, concentrate nu știu ce. Am ieșit, ești nebun. Niște... Următorul post era 5 tips to improve your aim. 2021, asta îmi place să văd. He gets that one kill. Let's say K-Serato was more detached from this situation. He's already inside the bomb defused. Ah, that one stings. K-Serato close enough not to allow him play his dirty little games. They've had a couple of those. Like these are like emotionally exhausting rounds of Counter-Strike, are they not? Yeah, and this is the thing. The problem when you're trying to break out from a region and show that you can compete in all of this is you can have close games, you can show good Counter-Strike, but ifs, buts, maybes, we don't care if you came close. The world only cares if you win, and right now with these rounds they let slip through their fingers. This one, they almost stole this one. That eco round they lost earlier, that one is going to sting. It is really going to stay with them here because this is a good showing against a team that people want to get excited about. K-Serato, best Brazilian player with Fallen, one of the best in-game leaders of all time, the godfather of the region. Like, this is something where, like, Brazil right now are probably having a party seeing this go down. Well, maybe if it's a win. Yeah, hold your horses. Chiar că n-are padre, are 3 copii acasă. Bă, nu mai faceți bully, mă. Și dați, bă, timeout. Mai redem și noi. Mai alea. Tradus-o ca ultimul om, a citit el un articol și a tradus. El știe, intră... De ce nu intri băiatul tu starea de flow să câștigi vreo 2 major-uri? They don't have answers middle at all. Interesting setup. What do you make of like Yuri floating CT already? Well, they have been playing. Îmi plac expresiile astea traduse pe jumate. A lot here, but this is the info game. We have B lane control. Care în lumea gamerilor. So once that door smoke, and this is the thing. There'll probably be a regress from K-Serato and Fallen through Donut at some point, or maybe they'll go CSGO breeding first form stare de flow. But right now they have so many players playing for info. Cello jiggling top of B ramp, Art jiggling cave, right? So that just means they get to play info CS. Flub Flash still taking that space back. It forces Yuri to acknowledge B. This. Dacă am intrat starea de flow, nici Palatul Parlamentului nu era. This fake doesn't work unless you kill someone. Look at K-Serato on 4. Oh, adevărat, Liază are 5 cu 11, 5 cu 18. Well, Vexite might be able to provide that kill. Oh, they heard him. And he pushes straight into their clutches. Nice find. They moved. K-Serato still gets the clean double to lock down 14. And a helpless Alistair alone. A great shot. Câtă lume mai la gaule chat. Lot more, and with 18 seconds, that was just to keep hold of his weapon. Watch this. He's going to die after time. Oh no, he's going to die before time. All right, well that's good. It would be much worse to die after time. So that's actually a better result. Mamă, 215.000 la brazilian Midsummer, mi se pare insane. Yeah, I think we might be done and dusted here. Greyhound definitely had chances. Da, nu eram în starea de flow, nu eram în starea de flow. And this was it. So not only is the fake pretty desperate, they feel they have to sell it. So Vexite has to run through a grey screen in towards spam of a silenced M4 and an MP9 and a big smile on the face right here. So they are essentially conceding 15 here. Asta sună replică după ce te droghezi, am intrat în starea de flow. Nu, e pe alt termen, nu mai știu care era termenul ăla. Nu știu care era, nu mai știu care era, îți intri... E un termen acolo, dar nu mai țin, n-am lapsus acum. Nice shots, Vexite on 2 art with that deagle, but Cello and Yuri already keeping the numbers in favor of Furia. Lovely find on the second as well. Mamă, dar vezi că n-au treabă băieții ăștia, că și-a Kilo și Yuri, chiar o dau cu ei, ești nebun. Fallen e full support și Art e full tractor. Perfect run from this point on. And we do know as well, Mr. Richardson, that the winner of this game will go on in a best of 3
Câți bani face Gaules la oare? Bă, din câte știu, adzurile pe Twitch, ceva insane de mult. Insane de mult. Bine, nu știu cât valorează în Brazilia acolo, că totuși țara n-are un nivel foarte ridicat așa din punct de vedere economic. Dar nu știu, chiar cred că, da, habar n-am. Nu știu cât subscriber are, că poți să calculezi oarecum. Vezi cât e cât costă $1 brazilian de aia să dai subscribe, vezi câți are, că sunt mulți care și afișează direct și calculezi acolo, că na, probabil are un deal destul de bun cu Twitch-ul, mă gândesc, nu știu, poate un 80-20 și poți să-ți faci așa o idee mică. Da, na. Când ai câteva sute de mii de oameni care se uită, cred că e enorm de mult, te bați cu televiziune din România, mâncați. Looking at him with a deep Am folosit și o stare de fugi, nu la balcon. O să iei pe lună lejer? Da, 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 100% mă ce ai. Oh, I need a note again, I suppose. The Greyhound don't have a coach. Also, yes. They got rid of Kingfish. They haven't brought anyone new in here either, so just doing it with the. Dar mai mult, mă, de 100 de mii, ce ai, mai mult de 100 de mii. Păi dacă are concursul de asta unde se uită cât 100 de mii de oameni, păi cred că face 10-15 mii din azuri pe un live de la major. Se plătesc bine rău azurile pe Twitch, adică știu că erau persoane care vorbeam și făceau în România câte 600-700 de euro pe azuri în condițiile în care aveau average viewership de 200 de oameni. 600-700 de euro pe lună, știi? Și da, păi la 100 de mii de oameni, tu îți dai seama ce înseamnă asta? Gen, cred că face 10-15 mii doar pe un live de ăsta așa la mișto. Sau poate vă părăți prostii, nu știu, poate e prea mult. Dar la un live de ăsta mai lung așa, când ai 200 de mii de oameni, nu știu. Adică gândiți-vă că la finală la Major, când au fost 21.000 la mine pe YouTube, care gen YouTube nu se compară și România și așa, n-am avut adsuri, doar din YouTube Premium am făcut vreo 200 de euro doar din YouTube Premium sau vreo 300 de euro doar din YouTube Premium. La finală, știi? Cred că cam 200 de euro cred că am făcut. Și dacă aveam și adurile făcute și țineam meciul mai mult, cred că făceam vreo 500 de euro la 20.000 de oameni, da, păi la 200.000. Nu să zic și eu, abar n-am, mă gândesc că poate da, poate nu. 200.000, da mă, dar și care treaba că și eu m-am mirat foarte mult la brazilieni, dar ideea e în felul următor, hai să o luăm altfel. Deci, la Mihăiță când s-a jucat în final la Major, s-a uitat 20 populație România, da? 19 milioane. Populație Brazilia. 214 milioane. Adică ăștia sunt mult mai mulți. Gândiți-vă că dacă noi eram 190 de milioane, da, adică de 10 ori mai mulți, nu? De 10 ori, da, mai punem un 0. Da, se uitau și la noi vreo 210.000 la final la Major. Bine, cred că la brazilieni se uitau și mai mulți la final la Major, dar înțelegi ce vreau să zic? Adică overall, na, se uită mulți, dar sunt și mult mai mulți, adică sunt super mulți. Chiar sunt foarte mulți. Bă, da, milionar Gaule 100%. Da, bă, frate, mi se pare că și merită, adică omul chiar își face treaba și îi susține pe brazilienii aia, se uită la ei, adică, na. Gândiți-vă că la Major, când s-a făcut Major în Brazilia, el avea scena lui acolo, adică la un moment dat când el era afară, scena era goală în interior și lucrau ăștia să intre în interior, că, na, e huge Gaules. Nu știu ce zice acolo, nu înțeleg ce zice, dar probabil, cred că e și el, nu e fost jucător Gaules? Gaules ex pro player, a fost pro player? Filantropist, youtuber, CSGO streamer, informer, ia. Uite, omul se juca până în 2007, ești bun. Professional, ca, uite, a fost jucător profesionist, ești nebun. În 2000, uite și tu când se juca. Probabil e tătic de ăsta, gen, nu știu. De se juca de la început. Ia uite. Uite, în 2008 s-a dus, a început să lucreze la Samsung, după care s-a dus în sectorul de IT și a obținut parteneriate. În 2010 a părăsit compania și a revenit în eSports și a dat drumul la niște proiecte, cum ar fi, uite, Brazilian National Game Team, Brazilian Gaming League. Auzi, că după a început să fie dat afară din companii și s-a ales cu nimic, după care a fost diagnosticat cu depresie, a încercat să se sinucidă în 2017 și după a încercat să se transforme situația și a rugat prietenii de la G3X, care cred că erau brazilieni de atunci, să-și ajute și au început să se apuce de la stream-uri pe Twitch ca să-și permită chiria și medicamentația. Și până în 2018 Gaules a devenit recognized as a streamer
A devenit, mă rog, a început să fie recunoscut așa și a zis că e să pună ăștia, au zis ea că e cel mai mare streamer, era cel mai mare streamer din Brazilia în 2018. În 2020 a câștigat eSports Brazilian Awards for Best Streamer and Personality of the Year. Și în același timp a fost al doilea cel mai urmărit streamer din lume pe Twitch. Wow! Wow! Și a fost recunoscut as a stand-down in eSports by Tech Kudo and Global, mă rog, astea niște premii de-astea. Da, mă, nu știu, pana mea. Cumva cred că lumea îl urmărește că probabil au făcut ea manevră și ce zic? Hai să plece giveaway pentru membri chat. Scrieți și voi Jaxy pe chat. Câți membri avem chat? 18 membri, da? 18 membri, deci un skin de $36. Gaules netort, nu știu, bă, netortul e altfel, mă. Nu e neapărat cât are el acum. Gaules în 2021 era, uite, vezi, în 2021 era $7,2 milioane, aici zice că $4 milioane. Probabil are vreo milion pe dreapta, mă gândesc, dar n-ai de unde să știi, că contractele aia, ei n-au de să știe ce contracte au, ce alea. Nu se știe exact. Chat, mâine ne vedem de la 4, da? Ne vedem de la 4 să ne jucăm un meci și noi în clan pe spate gaming. Și după ne uităm la Complexity cu OG. O să fie un meci greu, da? O să fie un meci greu. Bine? Nu uitați să vă jucați meciul la clan. Bă, mai aveți câte 26, 27, 28, 29, 30, 31. Mai aveți 6 zile să vă jucați meciul la clan să câștigați un laptop. Băgați-vă, frate, să vă jucați măcar un meci. Bun, dacă vă jucați un meci, indiferent că îl pierdeți sau câștigați, intrați în tombolă pentru un laptop de gaming. Nu mai fac promovări King Mystic, nu mai. Hai să și scoatem skin-ul, mă, ca să scăpăm de... Nu uitați că aveți și giveaway-ul ăsta aici, chat. Aveți giveaway-ul ăsta aici, mai are 3 zile și 21 de ore. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Deci 1, 2, 3, 4... Sunt 7 cuțite pe care le puteți câștiga. Și nu trebuie să faceți... Adică, mă rog, trebuie să depozitați $5 cu codul JAXY, dar ideea e că... Cum îi zice... Cu banii faceți ce vreți, adică nu trebuie să... Trebuie să țineți banii în site dacă vreți sau să descrieți cutii. Doar e un fel de tichet pe care îl primiți la... Deci cât mă, $36, a? Hai să luăm 40, că poate nu găsim ceva pe stoc. Uite, un AK Jaguar de ăsta aia. Oricum știți ce vreau să scot de pe site, un MP9 de ăla. Cum se numește chat MP9 la frumos, rău de tot? Starlight Protector, dar vreau cu StatTrack. $87. Ce mult a scăzut asta, dar e frumos rău de tot. Hai să vedem dacă pot să scot pentru mine, asta că-mi place. Nu scump, mă, ăsta, gen... Ăsta, Starlight Protector, care e frume. Deci dacă sunteți membri, înscrieți-vă aici, da? Ia uite, că Jaguarul ăsta ce că îl trimite. Hai să închide Discord-ul, că poate intrăm pe un canal de nu... Stai că am primit un Discord, nu mai înțeleg nimic, ești nebun. A, nu am MP9-ul ăsta, nu am MP9-ule. Bă, de frumos vrem MP9-ul ăsta, bă, și niciodată nu l-au pe stoc, incredibil. Și a și scăzut mult rău de tot prețurile, și niciodată nu l-au pe stoc. Unlucky. Că poate scoatem altceva. Hai să vedem dacă s-a trimis account ăsta. Pare că s-a trimis account ăsta. Da, uite. Deci e AK, Jaguar Mimi Field Tested, ia, Notepad, AK47, Jaguar Field Tested, Instagram, câștigător, membru 27 noiembrie.
Te pup, Perspin, te pup, mersi frumos de 25 de dolari, de euro, te pup, mersi mult de tot, bro, să rămână, cu drag. Ne vedem și mâine dacă mai, adică o să ne uităm la toate meciurile astea, că sunt mulți români la concursul ăsta. Te pup, să rămână mult de susține, mersi mult de tot. O să ne uităm la toți românii de la concursul ăsta, că o să fie și Volt, sperăm să rămână și Regale mâine, să nu fie eliminat, și Joaca și Mihai. Și atunci, na, îmi doresc din tot sufletul. Ce am pus, mă? 26 noiembrie, sunt prost rău, scuzați-mă. Bă. Stai mă așa. Ăsta e? Da. Gata. De câte ori se extrag de 4 ori. Ia asta să-și un pic, încerc un upgrade. Încerc un upgrade la haul ăsta, ia să vedem. Să vedem ce skin-uri găsim pe stock. Easy win, hai că easy win. Deci de 4 ori, da? O dată Edward 4, 5, 6. A doua oară Trace. A treia oară Filip Ghirca. Și a patra oară Cristian. Ai 1 minut la dispoziție, 1 minute. Bă, înainte mergea timer-ul ăsta la naiba, dar acum nu merge. Cred că Cristian mă urmărește, mă, că e membru vechi, are cred că 2 ani, 1 an are Cristian. Sigur are 1 an Cristian, parcă de membru. Nu știu dacă are 2, dar 1 an are sigur. S-ar putea chiar să fie moderator. Ia să vedem. Cristiane! Timerul pleacă aici, automat, uite. Mamă, dar stai că stai pe stoc direct. Haul ăsta. Hai că bine. A, nu n-are, un an are 6 luni, ia să vedem. Instagram.com. Opa. Da, mă urmărește, băiat. Bro, îmi dai și mie mesaj peste 8 zile, da? Îmi dai mesaj peste 8 zile. Felicitări. Felicitări. Boys, uitați să vă băgați la giveaway de pe Instagram. Dacă v-ați înscris până acum, dacă nu v-ați înscris, sunt 2 PC-uri de gaming pentru voi. Trebuie să fiți doar abonați la canal. Dați tag la 3 persoane în comentarii. Dacă ați dat subscribe la YouTube și mă urmăriți pe Instagram, 2 PC-uri valorează cam 1000 de euro fiecare. Cam 3000 în total. i5 13500 cu 3070, 32 de GB de RAM. Para mea, n-aveți nimic de pierdut, zic eu. Da, nu cred că vine haulul ăsta prea curând. Durează ceva până vine. Boys, cam asta a fost ziua de astăzi. Mă spun pe Sparte Gaming. Și ne vedem mâine de la ora 4, da? Ne vedem mâine de la ora 4, ne jucăm un meci în clan. Sau poate, să vedem, poate ne vedem chiar un pic înainte să facem și un opening. Înainte să ne facem și opening, ne jucăm la clan, vedem. Dar vreau să ne jucăm neapărat un meci la clan, că nu m-am mai jucat de mult. După care ne uităm la regalii la OG și vedem poate mai vreun meci mai marfă pe seară să-l urmărim, bine? Vă mulțumesc pentru toate like-urile, pentru toată susținerea și mersi frumos să spun încă o dată 25 de euro. Bă, dar n-am donațiile pe asta, dar nu știu dacă se vede, ia, se vede aici? Uite, se vede aici. Vă mulțumesc frumos, mersi frumos să spun de ambele donații, să rămână mult de tot de susținere. Și vă urez la toți o stare de flow. Să vă meargă săptămâna bine în continuare. Ori la ce vă propuneți, ascundeți-vă de căldura asta că murim. Și ne vedem mâine de la ora 4. Urmăriți pe Instagram acolo că vă țin la curent cu totul bine. Mâine la ora 4, v-am pupat. Să aveți o seară frumoasă în continuare. Esmin, încă o dată mersi frumos pentru toată susținerea și vă mulțumesc tuturor pentru toate like-urile, cererile, donațiile, membri și pentru timpul petrecut alături de mine pe live. 4 ore 26 de minute cinstite, v-am pupat.